things up 5-5. It's Cloud9 finally shut down. The finances reflecting it as well. It's Boomich down to just a CZ. The AWPer hasn't really shown as much. He hasn't had a bad showing by any stretch, but yeah, last couple of rounds here. Who will be picking up round number 6 first? Time will tell. This is a full investment from Cloud9. Yeah, tied up game. Again, looks like they want to be a bit aggressive on the CT side, or at least they were thinking about it. Deep smoke there might just dissuade them ever so slightly. Bit making no secret of the fact that he's out here, and the Molotov actually will burn them a little bit. I think they were trying to establish a boost on the other side, and yeah, that's now no longer a good idea. No longer available. They take a lot of damage en route, and yeah, this is looking quite comfortable now. But alo, mă auziți? The force by rifles are there. Alo! Axal. Bă, frate, bă, am fost și la sală, mă, frate, mă, și am pornit meciul înaintea mea. Gata, am pornit și lumina asta. We good. O să-mi iau și tricoul cu NaVi la pauză, bine? Mă schimb de tricoul ăsta, că e un pic transpirat. Hai să vedem. Am văzut că a început bine meciul. Wonderful Rege 12-6, o adiție bună. O, dar ce le face electronic, incredibil. Bun, bun. Am un 75 și pistoalele. Că nu mai au bani ăștia, dar salvează, mă, cred. Cred că salvează la ce bani au acum. Now in the 4 versus 4, do Cloud9 even fancy this one? Yeah, I was gonna say, might even think about saving it. It's just so unlikely that you're gonna be able to break. Cum a fost până acum meciul chat? Ia ce s-a întâmplat? Am văzut că l-a tras Mihai la a doua rundă. Vreo 3. Au omorât parcă Wonderful 3 la pistoale sau nu mai știu, sau Alexie 3 la pistoale. Joacă bine NaVi? Bă, nu e așa bine scorul acum, nu știu, m-am uitat la meci, nu e așa bun scorul pentru Anubistero, să știți. E o artă de T-side, dar vedem că la tier 1 nu știu ce să zic. Is that what's happening now? It is. It's got to be. You know. That's kind of my thing. We're already here. I'm supposed to give the percentages. Gonna go out on a limb and say it's not the open AI prediction. I think. Da, mă, bit. Exactly. Frumos. Otherwise, yeah. Yeah, that's haide, mă, băie. Deci a început mai repede, la Blast mereu încep meciurile mai repede. Dar las că e bine că dacă a început mai repede, că putem să ne mai uităm la un meci. Că eu o să pot să fac live până pe la 5 un pic așa. Dacă a început mai repede înseamnă că o să ne putem uita la meci dacă e best of 3 și eventual mai prindem o hartă și din meciul următor. Nu mai e Costiliev, nu mai e, frate, nu mai e, gata. He's gone, man. He's long gone. Băi, scuze de întârziere, am fost la sală și m-am așteptat să înceapă atât de repede. Adică eu am pus la 1 jumate, am zis că poate începe cu jumătate de oră mai devreme, gen dacă mă gândeam că 2 hărți, 2 ore. Dar eu cât de rău a bătut face de s-a întâmplat asta? Here towards the B side. He's actually got a nice bit of primul meci al Wonderful 13-6, regele. Utility in response, but Imma has slipped the net, as it were. Final round of this first half, Anders, and he's in a prime position to find the first frag with Perfecto. Bravo, Mihai. Bun entry. Bun, bravo, băi, 75, hai că e bine, doamne. N-am ce să mai fac așa. Am glumit? Am glumit? Beautiful the way that he took that part of the map. JL will clean up this one. Electronic and Boomich both going down to him. And Axal with a flank that would have been interesting if any teammates were still alive. Then it would have been a little bit more interesting, but I don't think this is going to happen now. It's NaVi with a good first half, all things bravo, băi, bă, se le face Wonderful 14-6, mâncați și părata. Joacă bine XQC. Bă, dar nu e XQC, nu mai faceți bully. Hai să băgăm și niște like-uri pe aici, niște alea, ești de bun. Mamă, stați că nici am apucat să punem asta de like-uri, ești nebun, că am ajuns pe ultima asta de metri. Bine că m-a adus Dani acasă, că e groasă. M-au sunat și băieții din reprezentanță dacă e să-mi zică ce se întâmplă și când dau mașina, m-au sunat, a fost frumos. Ați liniștiți. Ce se întâmplă, mă? Bă. Așa, astea sunt like-urile, 302 like-uri, 700 de oameni, 302 like-uri. Bă, de ce nu mergem un like counter-ul ăsta? Hai că-l băgăm pe ăla care era deja. A, nu era pus bine. Gata, băi. Nu mai, uite. Așa aici, mici. Așa aici, mici, să plece like-urile astea. Cine vrea să dea. Ce apățim, așa, inspecție. O inspecție mică. O inspecție mică și am un plastic care se aude ciudat și am să repare plasticul și au zis că n-au mai pățit niciodată problema asta și m-a încântat rău de tot, m-a atins pe suflet așa că n-am auzit. Da, n-ați mai pățit problema asta, perfect, băi, frate. Da, mă, da. Băi, stați așa un pic să mă pun pe full web. Dar de fapt lasă că avem timp după meci să vă explic toată competiția, tot formatul, când mai joacă NaVi, dacă pierd, dacă bat,
Următoarea hartă e Ancient, aleasă de Cloud9. Decider este Inferno. Și mai este un match astăzi. Joacă cumva Heroic după Papolei. Nu Papolei, n-are Papolei, nu. Iar ai întârziat, mă, ce cu tine? Bă, am fost la sală, frate, dar am pus live-ul la 6:30 și am dat drumul acum... am dat drumul la 32 și asta că s-a băguit OBS-ul, nu m-am mers calculatorul, n-a pornit. Oricum e foame, vreau să beau o cafeluță, mai avem timp. Avem timp astăzi să le facem împreună pe toate. Cine joacă Simple? A spus Blade în interviu că, mă rog, Simple a anunțat că nu mai joacă acum mult timp, a anunțat deja faptul că nu o să mai joace alături de ei. Dar a întrebat dacă e posibil să revină până la Major Simple, adică după concursul astea 26 că nicio șansă. Deci Simple nu o să joace la primul Major, cel mai probabil. 2 secunde să pun și link-ul sponsorului în descriere, că na, nu e frumos să nu fie. 2 secunde, vă rog. Trebuie să le iau dintr-un alt live, că n-am apucat să pregătesc asta de înainte, că am programat live, am zis că ajung și eu acasă, stau liniștit, facem totul, dar a pornit meciul, am dat direct drumul la meci. Hai să vedem că n-am jucat ultima oară NaVi la Blast. A fost finala. Când a fost ultimul Blast, mă, chat? Ăla a fost Gamer State. Sydney, Cologne. Oho. Ne-am uitat la ultimul Blast, mă. A, uite asta. Aici. Gata. Am găsit, gata. Mersi frumos pentru 450 de like-uri, să treabă rău de tot. Bună dimineața, bine v-am... Ia, atenție. You saw camera. Camera out. Nice! Nice, Igor. Хороший. Thank you. And I want you on behind. Nice, Igor! Ați auzit, chat? Nice, Igor! Unde e castorul? Salut, frate! Ai pe Teamspeak-ul! Wunderbar from wonderful. Hai pe Teamspeak-ul. Oh, yes, indeed, if you were. That would work on many levels. But we are going to see the next half be delivered Gata, here mă, in am full pus și asta force. aici. It will be the CT side now. Hai pe Teamspeak-ul, când se termină runda am intrat și eu. Hai să ne prindem asta de pistoale, că e importantă. 7-5 scoreline here. Hai runda asta de pistoale, că e importantă. Very important pistols, you might imagine. It's going to be Boomich, in-game leader, and sniper extraordinaire, making his way towards middle. They've got decent control. Bombs towards T spawn on the B side of the map for now, but starting to reposition and make their way towards middle. Sunt ăștia doi în con, Mihai cu Wonderful. Doi na, sunt bine, adică își dau seama ce fac. Adică e clar că atacau aici, sunt bine 3 na, sincer, dacă omoară unul GL aici. Bombs in the middle, it's worth keeping an eye on just to make sure that they don't lose it somewhere strange in there. They can still change their minds, but yeah, they're going to go for it here. Bits with the opening kill, taking down Exile. It's a start. NaVi looking to win the pistol here with the double, but now... Bravo, bă, Alex! Oh, what a headshot! He spun around. Bravo, băi, băieți! Haide, mă, frate, primul concurs fără costilie. Vă arătați că o echipă, nu stă într-un singur jucător. Cine consideră că am întârziat să dea like, frate? Măcar poate așa face. Salut, frate! Bună, măi! Pivotal kills in the pistol round. The pistols now in favor of NaVi. Had a great start in the first half, but it's going to be much better than this as well as they deny the plant. Te sun pe Discord, băi, frate. Sort of fragging potential for Cloud9 as well. Great positioning from Alexibi. This second kill was absolutely brutal. Așa l-au făcut ăștia, l-au mutat mai jos, nu vezi că de jos l-au pus. O să dau un pic mai jos, că văd că nu... O să dau un pic mai jos. O să dau mai jos, dar oricum trebuie să-l dau mai sus după la să le da, las că dau mai jos. Salut, băi, Andu, ce faci, băi, frate, băi? Salut, băi, frate. Uite, te-am sunat pe Discord, băi, frate, să facem aici cu casting. Ah, frumos, imediat. Haven't had to say Perfecto's name all that much. He's got 3 kills. Yeah, it's been a quiet showing from him. Electronic, it's great that he's stepping up, 15 kills. He's kind of picking up the slack where required, I suppose. That's the first kill, however. It does go in favor of NaVi. There's Imma. Taking the frag down, but we'll see whether he can fall back now. 16 points Ce vrei să faci? Să dai camera mai jos? Da. Când apar toate fragurile să fie cum trebuie, cum ar veni. Și alertele. Yeah, there's not that much danger on the other side. I mean, the deagle's out there. Astea sunt mici chestii, na, făcute midstream, na. So they are aware that it's in play.
But they don't feel particularly incentivized to do anything. They're just hanging around, waiting for it. Alexi with the FAMAS could get overwhelmed, but even then, there's a lot of backup he's behind almost him. certainly going to get one. Maybe the trade comes through. That's fine. But like, he's done enough damage here. They're doing backflips in towards that dark room. It's wonderful. Clotheslines, a couple of them with the M4. Wants to get the reload in. Moare asta acum, bine. Hai că e bine, 4 oameni în viață, e bine rău. Hai mă, 9-5 că e bine, se poate. Bun, Andra, bine ai venit. Ce zici, mă, lua dar? Dacă se pierde de acum Andu e de vină, aduce ghinion. Am un frate... Cine e băiatul ăsta, mă, lua dar? Editorul meu vorbește frumos cu el. Am un frate, va veni și omul aici pe stream. Cine e, frate, că mereu spune chestii frumoase despre tine, lua dar în cerurile noastre selecte private. Frumos. În seriile de PUBG. Da. Mergi chiar până live-ul că am la ce să mă uit, îți ce mănânc cremă și ești obrașnic. Poftă mare, băi, Robert. Dar care plăcerea să-mi dai și mie feed-ul, frate, să văd și eu. 2 secunde, scuze, 2 secunde. Feed-ul, să-mi dai și mie feed-ul. Just 2 seconds, după runda asta. Sigur, frate, cum să nu. And like we've been theorizing, could even be more changes to come. What if Simple just joins Cloud9? I mean, it's not outside the realms of possibility. Like, they need an AWP, right? They do need one. Cum ar fi să intri Simple la Cloud9, să se mute NaVi, tot NaVi-ul la Cloud9, incredibil. Interesting turn of events. Yeah. Oricum, e zic că arată bine NaVi, sincer. Logic, băi, a pus pe Twitter playing against my ex-teammates versus Cloud9, gen, a pus că joacă Versei, dar el nu joacă. Și erau toți ăia în comentariu, no one asked, sau ceva de genul, sau... Dar nu, a pus un meme ca lumea, că Blood think he's playing, gen, și a pus o echipă de 6 oameni și el era, bineînțeles, omul care nu juca. Give this one up. They're now against double digits for NaVi. So și like-ul mai jos, da? Relegăm... runda asta nu mai e. And now they're actually going to commit toward the A side. The incendiary doesn't quite pop there. It enables them to cross over toward the bomb site. Bombarding that camera position with bullets, but it's JL answering back. He manages to get a double. Maybe the triple was available to him. It certainly was, but the flank looks too powerful now, and it will be effective to get a double. How did the bomb end up in that awkward position? Why was it so far forward? I almost want to ask for a replay of that. I just don't understand. Dacă îi trage Mihai lui Hobbit, îl omoară și pe axile. Nu, ținea bine asta la marginea jocului. Nice. Am I missing something? I'm not sure. Dacă îi trăgea gelul ăla de la HP acolo, vezi că era interesant. Da, a fost runda lui Bit aici. Le tragem hate blast-ul ăsta. Băi, chiar sunt super curios cum o să joace echipa. Hai să faci și repede, bă, frate, faci și fie de like-uri repede. Nu prea ai pus alertele unde trebuie. Păi n-am văzut încă alertele, am apărut alertele. Ah, nu, nici am purit alertele. Da, stai că pun și eu alertele. A apărut mă alerta. Păruta, ai primit o donație, 5 da, da, nu am primit ce trebuie. Salut, salut. Gata, băi, frate, de mine ai scăpat. Gata, frate. Da, o să potrivesc alertele, nici nu se auzeau. Acum se aud, Sebastian, mersi frumos, vezi? Dacă ai pus alertele unde trebuie, o să le potrivesc mai jos, dar trebuie să apară o alertă mai așa un pic. Dacă își mai cea membru o să le potrivesc, dar acum n-am fost pregătit. N-am văzut, am murit jail ăsta unde, în mid, da? S-a băgat imediat de la B. Hai că e bine că ar fi 3 spre A. O să fie greu oricum aici. Trebuie să câștige o rundă de asta, NaVi, să le boosteze economia. Dacă cumva îi ghidușezi runda asta, îi bat. Salut tuturor participanților la trafic, frate, astăzi. Într-o seară, într-o zi mogorâtă de noiembrie. We'll see if they can capitalize upon their advantage here. This is an absolutely mammoth round. If they can pick this one up, it would be huge. We'll see if Axel can continue with this momentum he's found. Good pacing in towards the bomb site here. Perfecto with the pincer maneuver from the camera as well. Continues to find the advantage. 4 versus 2. N-am ce să facă. And I think that might be enough there. The rifle's been dealt with. Hai cu imediat pe scenă că nu am luat bile lângă el degeaba. Mamă, ți-ai luat bilete din Danemarca, mă, din Danemarca BDN? Cât a fost biletul la evenimentul ăsta? Și când se joacă pe scenă? Sâmbătă și duminică, nu? Sau și vineri? Teoretic, Mihai, dacă... Deci grupa e de 4, dacă iese în primii 3, ajunge acolo, Te pup, Robert, bine ai venit. E bine arătați, mersi frumos, frate, am făcut sală, vezi, se vede sau se vede? Se vede, ok. Hai să pregătesc alertele aici în caz că apare alertea de membru. Deci îți zic cu NaVi că avem un jucător român, frate, nu? Mersi frumos de un gifted. Un transfer făcut de NaVi? Da, da. Eu v-am zis că e bun Wonderful, v-am zis că e bun Wonderful. Gândiți-vă că ești bun, l-au luat. Deci dacă știți pe ce sumă l-au luat Sprout, ești bun pe o sumă de... Să mă orăjean jucătorii din România să transferă. L-au luat super ieftin Sprout.
Wonderful. Și acum l-au vândut la NaVi, nici vreau să mă gândesc, easy profit pe over 6 months, ceva de genul. Hai dă-mi frate, să intre alertele astea scurte. Salut frate, Pop, ce ți-am tras ieri, băi frate. Mă rog. Doar să mă duci mie pe scenă, și de asta nu convenga biletul pe ambele zile pe scenă, în triunghiul ăla din față e vreo 300 de lei pe zi. În triunghiul ăla din față, cum ar veni VIP, nu? Bună Ștefane, bine ai venit. Aha. Dacă câștigăm meciul ăsta, nu sunt deja pe scenă? Ba da. Ba da. Bă, ideea e că acum NaVi ar trebui să încerce chiar dacă nu câștigă și runda asta, să omoare măcar 2-3, să le scadă cumva economia, iar la următorul bai, pentru că vedeți, au 2000 în spate, cu banii pe care îi primesc doar următoare 2400 să aibă bai. Important e să le ține economia jos, ca să le ia o rundă să-i spargă, să-i bage la balamuc economic. Că dacă iau la 10 și bagă pe ăștia într-un force buy, poate să câștige meciul. Dacă se face, nu știu, 10-8 sau acum 17, dar e greu acum, adică... Dacă mă revit aici la B, o să-și dea seama. Sau o să se gândească că o va te-i stack. And go back in towards the A side. It doesn't look good for him. They've gained a lot of control in towards B main, and with the grenade landing at his front door, I think he's done. Perfect. Oh, that's great. Yeah, it's a hard job. Oh, that's very unfortunate. Exile might have been one of those looking at the radar type moments and looked like that's just a free That's kill. very generous of you to give. Mersi frumos, băieți, gata, te pup la oraș. I think that was just a straight Te up prinde miss, freza asta? I'm trying to be Nu e, nu mi-am făcut astăzi, frate, că la sală. O să mă aranjeze până la urmă. Mersi frumos, Cristian, Călușel și cu dată Husan Robert, că ai dracu membru aici. Bun. Bine, omorul 2. Omorul GL 1. One more bullet would have done it to find Boomich. I feel like sprays that get out of control is one of the ugliest feelings in Counter-Strike. Oh, yeah. As much as fun as it can be to get, like, you know, the deagle one shots, but that feeling when you start to spray and you suddenly be like... A rămas în viață Boomich, dacă murea aici, Boomich era perfect. 3 erau 2 rebuy-uri. Ce site o fi ăla? Game mare de la de pariuri? Oare? Care? De pe tricorul Cloud9. Nu știu. O fi site de pariuri b.game. Nici nu vreau să intru. Probabil, nu știu, probabil. Cam toate au un site ăsta de pariuri. Cam toate. Deci este așa bumbla, bumici, adică că așa e pronunția în rusă aia sau ce. Măi, wonderful, măi, ce păr ai, măi. Auzi, băieții că e XQC. Ce este ăsta? De ce joacă acolo la Cloud9, bă, frate, bă. Ce au zis, mă, băieții, că e ce? E XQC. Ce? Nu știu cine e. Yeah, we've seen Top 3 cei mai mari streamer din lume. Necunoscut. XQC. Nu, e? Nu știe lumea. Ce, nu joacă FIFA asta? Dacă nu joacă FIFA e... Mersi de follow, Cristian, Andrei, sponsorul și normal. Dacă stai pe stream, probabil o să vezi mare steaga României în zonă. Abia aștept, Doamne ajută. Doamne ajută. Ar fi bine să-i bată pe Cloud9 ăștia, să stăm liniștiți că ajung în play-off și că joacă pe scenă. Ar fi top. Ce mă, și eu am aflat anul ăsta cine e XQC, nu vă gândiți că... Doar un pic ahead of time. Castle a lot of his games. And we'll see if he can continue to impress us. It's been a pretty decent showing with the rifles and the AWP. Mamă, dar am văzut se aruncă utilitățile repede rău. Acum la CS2 ăsta. Deci era la un moment dat, înainte să intri tu live, era la un moment dat un duel la... Na, acolo dădea beat, molotov, dădea oia smoke, flash-uri, heuri, iar molotove. Deci era ceva, un festin de utilități. Atenție, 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 bă. Yeah, I mean, there was already 3 people at A, and now more people have Bun, rău, bravo, bă, GL. Am murit, l-am omorât perfect pe mine, ok. Trigger for the CT side of being that kind of a rotation. L-a ținut de sus. Now the bomb is planted. This headshot's going to make a difference. It's electronic, good for the one, but they know exactly where he is. They're going to try to overwhelm him. They can't get him just yet. Electronic with a massive triple headshot, and now it's a 1 versus 1. Perfecto. Looking to see if he can clear this one up. A little bit of a smoke to try, but the bomb is way out wide. Way outside of the range of that smoke, and it's uncomfortable. He's got no idea where Perfecto is. Yeah. Electronic
he did enough in this one. I don't think Alexi could do anything here. He's Ba gonna da, try ba to da. sit down, go for the full-on defense. Ține-o, măi, ține-o, măi! Maybe. Nebună! Și, băi! Alexi able to get the full-on defuse after the bomb was planted in a really great position. That should have been their round. Hehe, ce rundă bună! Și băi! Perfecto, jucătorul cu numele Perfecto. Dar acum când se aude muzica nu mai e momentul zero, nu? Adică poți să mai stai. Păi nu mai e muzica acum, s-a băgat update-ul ăla la 10 secunde se aude bomba diferit, TK diferit bomba, nu mai e nevoie de muzică acum. Mă rog, muzică, TK-ul, da, adică pe și 10 secunde și cu A făcut TK-ul ăla, dacă n-ai dat înainte de TK, e gata, nu mai e să faci. Păi și dacă ai diffuse, cât îți ia diffuse? 5 secunde ți-a diffuse și bomba normală 10. La cu ei fără diffuse, înainte să se aude TK-ul ăla. Bravo, mea. Bravo, wonderful. Păi e bună rău, dacă iau runda asta e famă, e perfect, ești nebun. Bă, știi cu ce seamănă, mă, din unghiul ăsta? Prost rău de tot. Mă, stai, ți-a scris ceva Bogdan, băi, frate. Te fac 1 la 1 și dacă câștigi când dai mașina asta nouă atace, zici, da, foc, Dane, când vrei tu, frate, când vrei tu. Pe internet, dar să nu bagi pe altceva pe contul tău. Că dacă vrei tu, nu-i problemă. Și dacă te bat, îmi dai niște lansete de alea, frate. Ba nu, dacă te bat, mă duci acolo la Zaga Zaga. A zice, nu? Zaga Zaga e, nu? Zaga Zaga, da. Mă duci acolo la pești. A, dacă câștigi, îmi dai, mama, am știi cum ați votat voi ieri. Atenție mare, bă, la runda asta și s-au băgat din con și a venit din bază în B. Asta bine, Wonderful aici. Am citit bine, nu, am citit perfect, am citit bine. E prost, Molo, nu-l deranjează pe Wonderful. Control from Wonderful. There's the bankside plant, the beachside plant. I'm thinking of bloody overpass. Bun. We're gonna call it something. That's a rare bomb plant to see on this map. Usually on the other side of the obelisk. Cred pe Boomich ăsta unde... There is a chance they have another Molotov even on Boomich. He's listening for the footsteps. Alexi, not quite aware of how much danger he's in. He's gonna get picked off in transit. Au găsit molul ăsta aici. This is actually quite doable. 2 versus 3. We'll see if that Grave's gonna come into play. There's the Molotov setup on top of the bomb, and they're really running out of time now. This spray is good. Boomich gets the kill. No scope coming in from Wonderful, but it's down to 1 versus 1. The Glock is found, and Wonderful he gets the kill, but loses the round. Mamă, ce rundă, 2 la 4. Aoleu. It all comes together perfectly for Cloud9 there. Dar ce făcea Alexis ăsta? Fugea pe hartă acum. 4 versus 2, Boomich and Electronic displaying the experience there. Apăcălim-o, Bogdan. M-a ghidușit. Managing to call a perfect round there at a huge deficit. It looked like they were done for, but I suppose it just makes up for the round they gave up previously in that 1 versus 1 where Electronic had to work so hard to make sure they get this one over the line here. It was a laboured round. You can see Wonderful, even after hitting the final shot there, just didn't have anything left. The time had gone, and JL can't believe they've given up that sort of advantage there. Like I said, the only way they could have won it is that they went towards that beach position in CT spawn. Bomb planted for the beach side. And once that was down, all bets are off. They had a real fighting chance there. They're right back into it. As we go 10-9. Eu pun la set în joc, dar îmi dai 10 runde de față și că în Fight nou. Da, frate, și că și 1-6 dacă vrei pe Fight nou. S-a antrenat și acolo, m-am mai jucat pe Fight nou. Vezi că eu lansez de aia la Bogdan, e criminală. But of course, this one was saved from the previous round, so we'll see whether they can make this first kill a reality. The Julies, significant damage. That's even better. Alexi B, he'll find Electronic. Axel, yeah, just stay alive out there. He's gonna get the help from Hobbit. Bomb being interrupted. That's uncomfortable. Okay. Still a 2 versus 2 and no bomb plant happening. Alexi snuck in somehow with a Mac 10. I don't even know how he got there, but he just showed up on the spot. Unul știu că a dat molotov în spate. Cred că IMS se duce să ia bomb, să ia armă ceva. Și ăsta încă n-a plantat. Atenție mare, că are polar Wonderful, poate să ia runda. Mamă, dacă ar lua runda asta, uite ce bani au ăștia. Hai Wonderful, măi, că ți-am găsit soția. Wonderful, bear in mind. He's got the camouflage, the AWP, but no further utility or defuse. Ai pus pe visa lui Prodan Camo? Nu, mă, ce? Ai dat click? Nu, n-am dat click. Stai cum e la runda. Wonderful, a bit of wiggle room here. There's the first attempt. That's the opportunity for Wonderful to get out of the Bravo, și pe side. Bravo, Mihai, nu. They've got a chance here, Anders. It's down to Axel.
He's had a quiet showing so far, but this is looking like he's done more than enough. There'll be no Bravo. further chance for success as Immo. Sure, he gets the kill, but like we said, no diffuse kit. You can see E bine că eu omor pe he looks quite toți. frustrated. In fact, like even though he wins the round, you can see like he's had a pretty poor showing by his standards. Like he has had a pretty underwhelming year, to be honest with you. Deci BC-ul lansetă de aia? Mamă, de aia, de fapt, cu senzor cu de-alea crezi și ești nebun la cap. Bă, da, mă, păi ai dat-o. Ce super, mă, că fix pe ai dat-o, bă. E troller-ul, nu pot să cred. Dă-mă din lateral așa un pic. Hai cu 1000 de like-uri, chat. Încă 200. Așa repede, dacă putem să facem, ar fi tank. Las că e bine, au omorât 5, acum au full buy. Ăștia n-au bani deloc, nu vezi că au pus pauze. E importantă runda pentru Cloud9, că dacă o pierde aici Cloud9 s-au dus la balamul cu să închidă NaVi meciul. Trebuie să iau o rundă acum NaVi, să citească o rundă, e perfect. I-au tot omorât, au fost close rău de tot rundele. Fără senzori, fără mulete, alea separat, ma. Ești cea mai ții și sonar de ăla să... Păi are, mă, senzor de aia. Se duce omul la pește, vrea să bea și el o bere liniștit, să zică senzor. La set ai una, senzorii sunt... Ce se aude, mă? What the fuck is happening, bro? How does he kill me to the side? That was from the smoke defuse. Cred că se referă la runda aia. La runda aia. The smoke was perfect somehow se referă la runda aia când a luat Alexi pe runda. It was kind of just accepting his fate and diffusing in the smoke. I've got no other option. I have no information as to where you are. And still it works out for him. Like it was the perfect smoke without him knowing. That really is the kind of diffuse. You're just accepting your fate. You're like, I've probably lost this. Nu, Mihai, uite-te în dreapta, Mihai, nu. Imma. I mean, you get that deep. I can understand why you want to keep going because you, in the back of your mind, you're thinking about how to shoot someone in the back, but it turns out it's the other way. Game is tied up. Wow, ce important a fost fragul ăsta la Bumici. The first one, FaZe versus NaVi was a little bit different, a little bit one-sided. FaZe just look on top of 16 in a row for them. But că ăștia au băieții la competiție. Nu ai nevoie de căștile astea, bro. Ele nu sunt căști bune pentru... Adică sunt bune, dar n-ai nevoie de... Astea sunt niște căști care costă vreo 700 de euro, au o antifonare foarte bună. Sunt căști în principiu pentru competiții. Când se joacă într-o hală de asta mare sau pe stadioane sau... N-ai nevoie de așa ceva pentru acasă. Acasă poți să iei orice căști, na, căști normale, cum toți oamenii pe care vezi și pe stream și așa, adică... Astea nu sunt căștile care se joacă ei acasă sau care se antrenează. NaVi, de exemplu, au căști, am și X2-uri, de astea, GPRO X2, dar la competiții toți joacă aceleași căști. Bun. Here we are. They find themselves on the back foot here, but that's a very important kill. Wonderful continues to deliver here. Mamă, mâncați lucky to be alive as he gets a more defensive position here towards the cave. He's really sure that someone's hunting him down from that dark position, but ar putea să facă retake aici 4 la 4, cred. De pom NCH. If they want to go for the retake here, they do need something. Bit of a wall bang coming out, but no one's planting on that side. That's a, yeah. Don't see many of those these days. Al doilea smoke, bun, și niciun templu, perfect. E perfect. E tragălul ăsta aici. Uite ce ofengă are. Bun. Getting more than the one there. Alexi with the trade in. The retake is still being attempted here, but they're running out of players. 1 versus 3 at the end, I think, for Exile. And well, it's gonna be Mamă, dacă îi citea și B-main acolo. He is. He's in the zone. Yeah, I'm really enjoying his passion right now. And he's telling everyone as well, just calm yourselves down. Relax. We've got this. All these chaotic rounds, these tense moments are going in their favor, even with a missed smoke there. I think there was a smoke outside dark room you can throw towards the temple itself and can land on the roof. Obviously having a bit of fun with it does happen. But there's Boomich very happy to pick that round up, and it's a significant one as well. You can see Mamă, și-a luat hero în 4, Mihai. Looking for map points on their opponent's pick. Cloud9 11-10 up against the Desert Eagles. Iar n-am prea mă 3. 15 kills to his name. Trebuie cumpărate 3 păcălite, frumos, deci frumos. E grasă robă runda asta, băi, chat. This was a 7-5 first half, and then NaVi won the pistol in the second half, so they should have been in a really strong position to close this out. It goes back to that 4-on-2. They lost to Boomich and Electronic. As soon as you get that round up, it was a tone shift. Și-au bătut 3, bă, bine, rău răspuns aici la agresivitate. A fost bun ce au făcut și NaVi, dar n-a greșit ăla deloc, s-a dat după perete. După au venit 3, au făcut pic, au și pierdut arma acolo. Cam gata runda asta, 12-10, runda următoare. Ce bonus au avut acum? Au 2900, o să aibă sniper wonderful. Overtime, cred. Nu știu dacă poate să fac cea la runda asta, sincer. Au venit aici stack, da, e cred.
and find ourselves at the logical conclusion of a Cloud9 victory, at least in this round, as they posed 12 on the board. Just a case as to whether they can deny the exit frags here for NaVi. Stai în Danemarca, mă, turneul? That's about as good as you don't need to hunt it. Da, în Danemarca, zicea un băiat acolo și a luat bilet în triunghiul ăla din față. Dar nu mai știam în ce țară. Da, în Copenhagen. Face Danemarca o grămadă. Nu mai turne. Păi la Counter cel puțin au fost cam printre primii care au făcut gen, sau acolo, adică mereu au fost. Da, dar și majorul și turneul de ăsta mare acum iar. Da, mă, pentru că lumea vine acolo la evenimente, ei au Counter-ul ca... E disciplină și la liceu și la facultate, adică ești la liceu, au ore de Counter și la facultate și e normal, îți dai seama că e o cultură foarte mare, adică gândește că în 2018 Astralis aveau parteneria cu Jack & Jones și când te începi în magazin la Jack & Jones, primele produse pe care le vedeai erau tricourile cu Astralis cu Jack & Jones, adică nu erau haine și de-alea, adică gândește cum ar fi să intri într-un magazin în Zara, dau un exemplu, și să vezi tricouri cu Nexus sau cu All Stars, direct în fața acolo, adică ca să dai seama nivelul de ana mea. Concourse, you know. Yeah. Era foarte mare. Ceva foarte mare acolo. Avea Astralis până 2017 parcă Audi pe piept. Și au mai avut odată. Da, plus infrastructura, nu mai zic, lasă infrastructura. Da, îți dai seama. Are moldovan, Ori, regele. I think 5 teams are debuting new lineups at this event. So it's kind of insane, to be honest with you. So it's wide open as wonderful. He does miss that first shot. Bear in mind, this is map point, Anders. They can't afford to give anything further away because they need 2 rounds in a row to post overtime. They've given up A main control, but hit the smoke. You see Axel, he's ready for it, but he does take about 50 damage. He's still burning. What's going on? Bun. Down he goes. Mamă, ce a făcut ăsta, l-a băgat la balon. Da, atenție mare la Hobbit. Se urcă ăla pe roșii. Bloody hell. Atenție mare aici. It still feels to me like when you throw down the smoke inside the Molotov, it just takes an extra second. Yeah, that was rough. That was super unfortunate. Like he threw the smoke, he had it prepped, it was ready for that moment. Yeah. And he throws it down, and I guess that's what you call, you get CS2'd. Hai că mai au așa ceva utilități. Eu cred că l-a văzut perfect pe Mihai, nu-și dau seama. Ce ești neamțele. Acum Mamă, i-au dat nade-ul ăsta, nu mai au de nimic acum. Bravo, bit. Bravo, Mihai. Mamă, bine că l-am omorât pe ăla prin smoke. Doamne, ajută. Hai, Sara Dumitrescu, trage și tu. E safe runda asta oricum. 15 seconds on the clock, and ar fi bine să da, la e în bază, hai 13 cu ratarea cu AWP-ul, nu frate, las că e bine așa, e bine așa. Bă, e același mare parte același joc, dar mi se pare atât de diferit modul în care îți creezi avantaj în jocul ăsta, gen cât de mult contează ea. Let's go. Let's fucking go, boys. We can still fucking go overtime easy. Let's go. Easy, boys. Moment. Da, cu băieții alți. Aia nu vorbesc engleză. Cine? Băieții aia, îți dai seama că sunt harașo. Bă, vorbește frumos cu Viu. Zile băi Viu mai așa. Zile și tu așa, să tragă pe lângă runda asta, să fie overtime. Țipă inactiv, nu o să joace nicăieri până la Major. Adică inclusiv la Major. Majorul se termină în martie, ceva de genul parcă. Dacă mi-aduc eu bine aminte. De Simple nu o să joace următoarele luna asta, noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie, martie. 5 luni o să joace Simple. Măcar Facey de la mișto, așa? Ba, face stream în fiecare zi cu ei când are, să joacă în continuu cu el. Și le trage sau? Bă, nu m-am uitat, dar am văzut câteva highlight-uri, joacă bine. Na, îți dai seama, nu e... E eliminatoare, nu? E primul meci din grupă, nu? Dacă pierd o să joace cu Nip, pe Nip aia a bătut rău face, dar ar fi bine să-i bată pe Cloud9, sincer, sau să facă overtime, acum ar fi tank. Sunt un pic mai bine runda asta, economic vorbind. Sunt un pic mai bine runda asta. Da, hai să vedem.
I just remember seeing that and I thought, okay, I have to check this out. Like, I have to know who this guy is. Like, that's so. Bă, la simplu nu e vorba de a se retrage în glorie, mă, că în general jucătorii la Counter se joacă până ajung pe la tier 2 înapoi, adică na, nu e ca și cum. Bine, la el nu e cazul că a câștigat deja mult prea multe, n-are nevoie să mai forțeze, să mai păcălească un salariu sau ceva. Că a prins perioada în care se câștigă bine din joc. Dar... Oh, ce ne-i prost. And it's exciting to see. Yeah, but it's a photo finish. Nici ăștia nu prea au doar un smoke, da, două smoke. Două smoke-uri și mole, perfect. Mamă, aveți smoke aici. Ce smoke dai bac, simte, bă. Smoke de CT, nu? Templu, cred. Zici? Da. Uite, ăla de CT a picat în altă parte. Uite, vezi tu Templu, a făcut bounce acum. Lol, uite gaura asta, mă. Și nu a murit? Boomich very low on health, but the bomb already planted here. They're gonna get Boomich, but that's a really fast bomb plant. They are under pressure right now. Otherwise, Cloud9 will walk away with it. Electronic back in action. He's gonna get another kill. Hobbit with the triple, and Electronic finding the last one. 25 kills, Henry, at the end for Electronic. Oare și-au făcut ei just asta cu gaura asta sau așa s-a nimerit? Da, mă, vezi, asta e problema dacă stai inside. Uite ce se întâmplă. Gen, uite, stai inside. Și uite, ești 5 la 5. Și îți dau ăștia astea două smoke-uri la B, da? Ce mai faci, mâncați și curat? Din ce mai faci acum după ce pică al doilea smoke? Dacă nu omoară GL aici, ce faci? Uite aici, a rămas gaura aia. Da, nu-mi dau seama. Ia lasă. Dar fii aici a tras în el și n-a murit, ia uite. A, nu, a tras și pe lângă. Las pe lângă, mă, a tras și pe lângă. M-a păcălit ținta. They are under pressure right now. Otherwise, Cloud9 will walk away with it. Electronic back in action. He's N-a fost cel mai tragic match, dar au nevoie de victorie pe... Au nevoie de victorie pe zi, pe Ancient. Și nu știu, au jucat Ancient până acum la CS2, nici nu știu dacă au jucat cu ăștia, cum au auzit ăștia. O singură hartă au jucat. În istorie NaVi. Ancient. Apărea acolo mai sus. Cu cine, mă, unde? Mai sus, dar uite, părea în dreapta că au jucat o singură hartă. Cu mouse. A, la IM Sydney, da, bine, aici au jucat cu Blade. Nu e neapărat cea mai relevantă hartă. Da, o să vedem, au jucat bine, au jucat câteva runde bine pe teren, mi-aduc aminte, dar o să fie greu, că e harta lor, ăsta, azi de seama, pregătită e asta. Stați-uri. Ca inițiar, Mihai. Bine, Wonderful, 25 cu 13, nu poți să te superi. Bine, rău, Wonderful, bravo. Și Alex a jucat bine, Gel a jucat bine. Mă, uite-l pe Gel, vezi că acum văd, are rating bun în 21 de hărți la NaVi, 1.09, nu e rău. Și Mihai 1.05, Alex 1.03. Hei, Jaxy, cum funcționează acest turneu? Ai putea să ne explici, frate? Băi, frate, ce întrebare bună ai pus. Da, mă, deci Blast Premier Fall Final ăsta. Deci astăzi se joacă Cloud9 cu NaVi. După o să prindem un pic, având în vedere că deja o hartă, dacă îi bat Cloud9 acum 2-0, la 3 și un pic ne uităm la Vitality cu Heroic. E ultimul turneu al lui Cadian la Heroic, se retrage, e One Last Dance. E ultimul dans al lui cu Heroic. Se retrage de tot? Păi dacă se duce la Liquid. O să ducă la Liquid Cadian și o să rămână echipa probabil TSS, poate Zifon, pe Dupri știu că l-au luat doar până la sfârșitul anului Heroic, ăsta se joacă Sendin, deci ăsta o să fie One Last Dance pentru Heroic cu Vitality care are echipă nouă, că l-au luat pe Mezi ăsta, pentru că l-au pierdut pe Mages care s-a dus la Falcons, care cred eu că se joace cu Lau acolo, o să vedem ce se va întâmpla. Deci NaVi dacă bate acum și întorc pe Cloud9, o să joace cu FaZe mâine la 2, dacă nu joacă mâine la 11 cu NiP. Meci care îi trimite în arenă teoretic. Voi ați zis că e doar sâmbătă și duminică, nu? Înseamnă că să ajungă în arenă trebuie să bată și vineri. Dacă ați zis că e... Dacă ați zis că e doar sâmbătă și duminică. Așa a zis băiatul ăla că a avut bilete. Sau nu și-a luat el bilete, oare? El a zis, da, el a zis. Două runde sunt pierdute de Wonderful. Pe ce parte te referi? Pe Counter? Ce am văzut noi acum pe Counter? De ce? Că l-a arătat? Da, nu știu, a jucat bine. Zic, bă frate, tot zic că e un
topicul imei și încă unul. Ce aveți, ești nebun, e ok. Bă, eu m-am zis, nu știu ce vă uitați pe hărătăvă la astea. Aici gen se turlează, sunt ăștia care au pariat, care da. Ei în echipă știu cel mai bine. N-am jucat rău Mihai meciul ăsta. Bit a jucat într-adevăr rău, dar are un 17 rating, e carry-ul echipei, în rest, ia uite-l cum joacă, ești nebun, nu poți să sper pe el. Sincer, adică, it's ok. O să-și revină Bit harta asta și o să fie bine. Uite, zic și ăștia că au furat. Da, NaVi sunt calificați la următorul concurs, într-adevăr, dar aici, pana mea, e un concurs cu price pool, adică de ce să nu iei locul întâi 200.000 sau 85.000, adică ce strică banii ăștia? Nu strică, nu? Ei sunt calificați într-adevăr, că locul întâi te duce la Brass Premier World Final, ei sunt calificați, dar fiind un concurs nou cu noua echipă, e practic un concurs foarte bun în care iei și un price pool bun și te și pregătești și îți vezi nivelul pentru ultimul concurs din an, cel mai important ăsta de $1.000.000. Brass Premier World Final, da, de pe 13 până pe 17, $1.000.000. La Abu Dhabi, nu? Da, la Dubai, frumos pe căldură, pe alea. Face, Mouse, Sense, G2, Vitality, NaVi, Heroic, mă rog, la un moment dat erau primele 7 echipe aici, dar au ieșit Heroic ăștia din top. Și încă o echipă care se califică de la ăsta, de la Fall Final-ul ăsta. Păi și dacă, de fapt, stai, că dacă câștigă NaVi, ia locul 2, de exemplu, se califică locul 2. Nu, cred că dacă iese la puncte, cum ar veni. Lep și Cuben la Ens, Jackie, ok, Snapping Select, dar și SO afară. Ai putea să ne faci, frate, o revistă a transferurilor în ultima perioadă? Deci, cred că e și asta, mă, de transferuri. Nu mai e acum. Bă, ideea e în felul următor. Next, OG mai au doar 3 jucători. JKS ăsta e pe bancă. De fapt, stai mă că intrăm aici pe echipe, că ne arată și line-up. Deci, Face, momentan nu fac schimbări, dar se vorbește că o să plece Twist ăsta înapoi la Liquid acum, la sfârșit de an. Să vedem. A avut ofertă parcă și de la Vitality, n-a plecat, nu știu exact care sunt. Ideea e că Face ăștia joacă prea bine acum ca să plece, n-ar avea sens. După care, Mouse nu schimbă nimic, la Ens a plecat Snappy, a venit Glaive și am zis că a plecat și coach-ul, nu? Că na, probabil la pachet, mă gândesc. O să vină Glaive aici la Ens, deja se antrenează cu el. G2 l-au pus pe JKS pe bancă, l-au luat pe Nexa de la OG. Vitality l-au deja pe Maze în line-up, l-au schimbat. La Complexity nu știu dacă se fac schimbări. La Monte nimic, la NaVi nimic, la Astralis ăsta e line-up-ul lor, dar o să vină după concursul ăsta o să vină Staven și cu cum îl cheamă, Dobby ăla, cum îl cheamă, mă? Băiatul ăla de stă foarte drept, Iabi, așa, da, cu Iabi. Și o să rămână unul dintre Borup, Șter sau Baz, nu se știe care o să rămână dintre ăștia 3. O să rămână ăsta în echipa alături de Device, deci de Blame F o să fie bună asta la listă. Device cu Staven, Iabi și Blame F și încă unul o să fie super bună echipa. La Virtus Pro cred că asta rămâne echipa, la Cloud9 momentan asta pare a fi echipa. S-ar putea Hobbit ăsta să fie pe făraș la un moment dat și să ia un sniper, că nu pare că mai joacă așa bine. Deși l-a câștigat meciul acum cu astea 2 entry-uri. La Game Legion asta pare echipa momentan cu Snax și cu Volt. Big nu știu dacă mai schimbă. Furia am văzut că au ofertat Liquid pe Crișerat, n-a plecat. La Spirit deja s-au făcut toate schimbările. Trebuia să plece Donk ăsta. Dacă pleca Nico de la G2 la Falcons, venea Donk ăsta de v-am pus clip cu el. Are 1.37 rating în 81 de Hz. E monstru rău de tot copilul ăsta. Pleca de la Spirit, se ducea la G2 și se vorbea că o să plătească mai mult G2 pe Donk decât ar plăti Falcons pe Nico. Așa, la Apex ăștia deja au făcut niște schimbări și se mai schimbă la OG care momentan sunt în afara top 30. Aici sunt niște discuții, am vorbit un pic cu regalii, să vedem. Ei își doresc niște jucători să vadă dacă poate să-i găsească cum ar veni. Păi și Falcons, băi frate, echipa supremă. Bă, Falcons, ideea e că a plecat sau să plece Snappy. Eu zic așa, că la Falcons să fie așa, Boros, Magis, Snappy. Am văzut că s-a jucat Faceit cu ei și Lau, deci eu zic că și Lau. Și încă un jucător, încă un sniper. Cred, nu știu, cred că asta e echipa la Falcons. Deci Boros care a rămas, Lau care cred că o să rămână și el, Magis de la Vitality și Snappy. Plus AWP și Zoni Coach. Magis că a plecat de la Vitality, nu? Da. Hai că a plecat de la Real Madrid, cum ar veni. Mă rog, nu chiar Real Madrid. Acolo, echipă bună, de la City, a plecat de la City. Da, de la City. A venit de la... A venit la PSG. Da, la PSG. Exact la PSG a venit, că sunt ăștia arabi. La Heroic nu știu, n-au zis ăștia nimic ce se întâmplă cu Heroic. N-au zis nimic ce se întâmplă cu Heroic. Mamă, dar ce bine a jucat electronic. 1.61 rating, bine rău de tot.
Avem la Al-Ittihad. Nu, mă, nu, avem la PSG sunt, nu e G2 PSG, nu. Ăștia sunt că-s direct full arab, G2 nu sunt PSG, G2 sunt o echipă respectabilă. Păi bă frate, Nemis, ce dracu ai zis înainte că Lau e mai bine pe bancă, care ofertă mai bună și acum zici că rămâne? Păi am zis că e posibil să rămână, el are și oferte de la alte echipe, dar este posibil și să rămână și dacă rămâne la Falcons, e clar că nu se ducă la alte echipe, nu? Adică nu te-ai jucat cu IGL de tier 1 Snappy care ar putea să te învețe jocul și cu Magis care a câștigat 4 majoruri? Și cu Boros și poate încă un sniper de tier 1, nu e mai bună oferta asta? Adică nu e mai bine așa? Că e direct echipă de tier 1 după, nu? Există opțiune să și plece la o altă echipă bună, dar a fost și există șansa să și rămână. Acum depinde de ce se întâmplă, dar asta nu înseamnă că vă mint. Are și oferte, dar există și șansa să rămână, încă nu se știe, nu e nimic decis. Din câte am înțeles, G2 vrea să-l aducă și pe Madden. N-ați văzut ce troll e la G2, mă? Că nu știu dacă ați apucat să vedeți, că l-au luat iar pe Nexa, gen oamenii se joacă cu 2 găl în echipă, mă rog. Și a zis Nico ăsta că toată lumea face mișto de ei pe Twitter, că e echipa lui și că el și aduce sârbii înapoi, cum ar veni, că na, face echipă balcanică. Și la care zice Nico ăsta pe Twitter, happy that I could pull this deal off, welcome Nexa. Și au comentat și ăștia G2 la cum aici la... Nu mă știu, parcă au zis și ei ceva. Nu, cred că nu mă știu că apare tweet-ul. Au zis ceva de genul să-i dea mesaj lui Nico în cazul în care mai vor jucători. Și acum da, se vorbește și de Madden ăsta de la ENS, dar nu știu ce să zic. Cred că e doar troll, real vorbind, adică nu mi se pare genul de jucător care să vină. Sau poate să vină în locul Huxi. Nu știu. Bine, ideea e că aici la G2 sunt ăștia doi bosnieci plus ăsta sârb și managerul lor pe ca și ăla e sârb, adică e direct full Balkan echipa aici, nebună. G2 a numele la prag, G2 IGL, adică ca și cum au 2 IGL. Da, mă, sunt troll rău de tot, ce aveți, ești nebun. Sunt troll rău de tot, da, rău de tot. Da, să ai bracing de mine, n-ai ce să faci. Zyphone e brands la Sprout, ce înseamnă că sunt șanse să rămână la Heroic? Păi n-are cum să fie activ la o echipă dacă joacă la Heroic momentan. Sprout l-au împrumutat pe Zyphone. Nu știu dacă o să le ia, Zyphone ăsta e un jucător individual foarte talentat. Din ce știu de la Lau, era ultimul tilter, ești nebun, dar acum nu se știe exact dacă o să rămână în echipă. Depinde de performanța, nu știu dacă a jucat pe vreo meci până acum la ei. La Heroic, ia. Cred că a jucat, nu? N-a jucat, nu, n-a jucat. Să vedem acum cum o să joace meciul următor. Chiar sunt curios că e interesant cu Cadian la Heroic One Last Dance. Adică l-au dat aia afară, știți povestea, l-au dat afară pe Cadian, după aia Stavan și cu Iabi au zis că ei se duc la Astralis, după care i-au pus pe ea pe banc, a revenit Cadian, s-au făcut niște manevre de alea puternice. Acum pot invita și la Balkan League G2, teoretic, dacă ar fi un Balkan League foarte, foarte puternic, dar ar putea juca G2. Dacă s-ar face unul cu un price pool de, nu știu, 200.000 măcar, cred 250.000 să vină. Băi, eu la Astralis nu știu, am văzut că mulți îl dau pe bază la roll-wise, nu știu, că n-am studiat foarte bine ce joacă Stavan și Iabi. Teoretic, dacă este ca investiție, Șterl ar putea să rămână, că au dat o grămadă de bani pe el, dar dacă e noob și nu e suficient de bun, nu știu ce să zic. Așa ca ratinguri, Șterl are 1.00, ăsta are 0.92, baza are 1.05. Uite, baza e mai bine un pic ca rating, dar nu știi nici cum e pe roluri pe astea. Plus că nici de diferență la vârstă, acum asta să mă gândesc, are 19, are 20. Acum că și-a luat o țeapă cu Șterl, și-au luat țepe înainte. Nu știu. Chiar nu știu. E clar, cred că borul pe ăsta pleacă direct, cred. Și e unul dintre baze și Șterl, cred că rămâne. Device, BLM și să fie bună să fie super bună să fie STR, cred, cu schimbările astea. Chiar cred să fie STR. Nexa nu voia să nu mai fie Eagle când a plecat de la G2, gen nu cred că l-a luat acum ca să fie Eagle. Da, probabil, na, nu știu. El la un moment dat era un jucător strong individual, Nexa, a avut niște concursuri mai bune în trecut, dar... Na. Îți iei un fost Eagle să-ți fie un rifler bun... Care n-a fost niciodată, de fapt. Uite, vezi, perioada lui de G2, cred că la asta speră băieții să revină, la cifrele astea pe care le avea Nexa la început, când era rifler, ia uite-l cum juca la ăștia, vedeți? Era full verde, omul era tank. Ia uite-l. Și ca bine rău de tot, dar după când a devenit Eagle, îți dai seama că nu mai joci la fel de bine. Probabil ai un plan, băi, știu mai bine, îți dai seama ei jucătorii, sunt chestii care nu se văd, că noi ne vedem doar niște statsuri și așa, 2-3 chestii. În timpul meciului, știi, contează mult ce aport are, contează și second voice în echipă, adică na.
Ați zis și voi, mei nu era eagle la Game LG, dar a contat foarte mult ce zice el. Și acum cred că e second voice, 100%. Că n-are cine să mai vorbească, doar nu vorbește Wonderful. O să mai fie relevant simplu la CS2? Bă, asta doar depinde doar de el și de cum o să joace, na. Depinde doar de el și de cum o să joace. Nu știe nimeni dacă o să mai fie sau nu relevant. Mie nu mi se pare că joacă rău, dar trebuie să vedem cum... Hai că am dat asta mai încet, ca să fiu pregătit când e să înceapă meciul. Ce se întâmplă, mă, doamne? A rămas în spate. Ah. Parcă pregătesc ăștia băieții, ia să vedem. Ia. Yet. I think he's struggling right now. I think he's lost confidence, but I also firmly believe that he will be back. Well, he has your confidence, and the team certainly is firing on all cylinders right now. They have stolen the first map. They're going on to their... Vreun hit în legătură cu reconstrucția echipei OG rămâne Regali? Da, Regali rămâne clar, în jurul lui se face echipa, dar că au nevoie... Am vorbit cu el și își dorește să-și ia doi jucători foarte buni. Nu e discuție dacă să rămână sau nu Regali, adică Regali rămâne la OG, în jurul lui se face echipa, e cel mai important jucător din echipă acolo, Regali, în punctul ăsta. Dar e vorba de că au nevoie de niște jucători să tragă, adică... Mi-a povestit el așa cam care e situația în echipă, au nevoie de jucători să tragă, e important să... și să tragă, e nevoie și de a doua voce, sunt mai multe chestii. Ar fi o opțiune foarte, foarte bună, un jucător care e bench acum ar fi o opțiune foarte bună pentru ei, dar depinde de cât de mult vor să bage băieții bani în buzunar. Sau JKS iar ar fi o opțiune foarte bună, dar probabil o să coste foarte mult. Depinde de mai multe lucruri. Cine ăștia joacă cu in-ear-uri, gen e așa aud... Da, pe in-ear aud, da. Ah, interesant. Și că ăștia sunt doar de antifonare, ele n-au sunet practic. Da. Așa mă, gata, că aveam și reclama asta de pus și am uitat să o pun. Da, mă, ei folosesc ăștia la mari pentru antifonare și microfonul și ale... Nu cream că joacă cu in-ear-uri. Ba da. Bă, nu se aude așa bine, adică când ai antifonarea pornită n-auzi la fel de bine, știi? Mai bine auzi pe in-ear-uri. Că aia practic îți mai oferă încă un strat de antifonare, că și in-ear-urile intră ca un dop așa în ureche. Interesant. Hai mă băieți cu Ancient-ul, nu? Eu o să pun o inimă cu speranță, dacă vrea cineva să mai pună și cu mine. Bravo, Mihai. I was gonna say it worked out, but Perfecto finds him. What a dirty shot. Ce tragi mă aici, mă? And there's plenty of time to work with here as well. Most of the utility has been ce trage mă Perfecto ăsta aici, mă, frate, mă? Have a 3 versus 3. We've got a Molotov, a decoy and a flash. Deci iar că bași interviu între meciuri, putem să băgăm după meciul ăsta. Am uitat de interviu. Da, adică de interviu de vlogul lui NaVi, putem să băgăm după meciul ăsta. Că m-am stat și v-am explicat echipa, transferul, ne-am băgat, ne-am dus în alte zone. Oh yeah? We were theorizing like what the decoy could do in the future. Maps like Ancient, you could bait out grenades. Did he come up with a better version? He didn't really like the idea. It was more my idea, but he humoured me. He dealt with me for a second, and it's going to be Alexi B finding at least one towards the donut room here. 40 seconds remaining. Cloud9 recovering this round as they throw a brutal Molotov in towards the CT elbow. Bomb to be planted for sure, but can they survive with two players intact? Apparently not. Great shot from JL. He just ran and shot, and Perfecto's in some trouble. Bravo, bă. Doesn't have the accuracy. It's wonderful to take him down. Bă, dar seamănă rău, bă, să mor. Și băi, Sarah, pentru cei care nu știu la ce se referă, dați aici click pe chat, pe linkul ăsta. Aoleu, Doamne. Ai văzut că a declarat Blade că foarte posibil simplu va reveni în NaVi? Da, am văzut chestia asta și am văzut că... Adică nu, am văzut doar titlul, sincer, n-am citit articolul că n-am apucat. Îți părești despre line-up-ul Fnatic, că se spunea că vor line-up din nou full de suedez? Bă, o să mă uit, sincer, o să mă uit. Trebuie să vedem oricum line-up-ul, mă, că momentan sunt multe mișcări behind the scenes. Ia vezi, mare teammates la NaVi, au omorât toți câte unul, dar e importantă runda asta. Asta e o rundă foarte importantă. Dacă pierde aici NaVi, runda e dezastru rău. Hai că a revenit Wonderful, acolo e bine. Mihai e pe mid, au și tot controlul în B.
Temple as well, perhaps, but that's where Wonderful will be residing with the M4. Nu mai pot, gata, acum când mă văd pe ăsta mă gândesc din partea altă. Îmi pare rău. O să treacă ceva până o să-mi revin. He's actually playing the default boxes here. They're in a prime position to shut this one down. Hai, Valera. AK boosted up and an instant headshot. That's not the Galil, so Bit just gets completely destroyed. Although Oh, am luat Alex 1, bravo, bravo, băi, Alex, băi. The danger here, the retake's going to be a little bit easier now. Yeah, well, they've given themselves a nice open plan towards Donut as well. They didn't tuck it in behind the bomb site itself. They actually want to have a nice opportunity to spray it down potential smoke. It will be Boomage playing on the front line here, trying to find an advantage. You'll get at least one kill, but still a 3-on-2 deficit. Yeah, Axel is hearing them. They're not even checking it. That's surprising. They're still going to get the kill in return. Perfecto gets one there ready. Bravo, Bagel! Still goes down. Perfecto having a bit of a hard time finding the multi-kills. It's a really close round, but an expensive one as well, I suppose. Well, that's the thing. With the bomb going down, the loss bonus accumulating, Cloud9 are going to buy again. Are NaVi 2 rămâne echipă săracime. Yeah, no, it comes down to that shadow as well. Mamă, cum se vedea umbra lui Axile acolo, ați văzut? There was a moment where Perfecto maybe could have booked it towards A main and survived. Yeah, A main electronic. He had to stay and fight. Știți cum e? E bună! Mai frumos Wonderful? More of the same. Galil's, couple of AKs perhaps. Băi, frate, băi. Cine vrea să treci dimineața cu cu Wonderful sau cu Sară Dumitrescu? Având în vedere că Ana, doamne. Alexa nu aude chestia asta. Cu Wonderful, îți dai seama. Ana, uite ce am zis, Ana. Cine e Ana? Băi, Mădălina! Nu știu. Fac aceeași rundă, mă, fii atent. He's going to keep knocking on the door of the A bomb site here. I mean, it is kind of sick, right? Yeah, I like it. It's the exact same strap. Axile boosted up once again. You're right. They are just completely mirroring everything. We'll see if Wonderful can stay alive a little while longer here. The bravo, bă, ce flash ai dat, Mihai, bravo. Molo, asta e bine. Bomb is being brought close. It's Boomage with a double opening, taking down Bit as well. And this creates a lot more space. And now they have to be worried now. They lost all those rifles in the previous round. I think you might be better off just saving here. Like, it's not the... Ce tare aia cu AI prediction. E pentru prima oară când mă dau și ceva mai băgat până acum? Mamă, 1 viață. O 17. Nu, e primul concurs la care bag asta. Interesant. Să țină de arme acum. Three rounds in a row, from the pistol to the second round to the third, and finally they break through. Even with Wonderful staying alive. Odată știa același gol în fiecare rundă, numai hammering that A-bomb side. Yeah, well, it's working, right? Like, sure, they lost a couple of the rounds, but it comes down to 1v1. Nu prea e meci Valera, da, nu prea are chef să-și omoare cu echipierii. N-are nimic oricum. Beautifully. But there are CTs that remain alive. Da, trecut au avut probleme pe Counter, că juca cu Blade, eu zic că o să fie bine acum. A lot more has to be done. Boomage, he knew this strategy had. Salut, Jaxy, vreau să-ți mulțumesc pentru faptul că mi-ai spus că merită să pleci în America cu work and travel. Am făcut $22.000 și am fost 3 săptămâni în vacanță. Mamă, bravo, frate. Bravo, băi, frate. Se vede că au crescut oricum salariile, ești nebun acolo. Gen minimul pe oră față de când am fost eu. Bravo. Bravo, tată, mă bucur. Mă bucur, ai făcut bani, te-ai și distrat. Măcar un membru să iei încă o dată. Am mâncat și mâncare proastă. Nu poți să te superi. Providing some self-preservation with the smoke dropped. 5-on-4. Great start for NaVi. Yeah, surprising that they weren't able to at least get the refrag on him there, but uncomfortable right now for Cloud9, no doubt. Hobbit practically dead already. They have some time on their side. Tu puteai făcut un work and travel puțin. 6.600 am făcut, cred, parcă, ceva de genul. Făceam pe era, aveam $9 pe oră muncet. Acum, gen, sunt joburi și cu 20. De băiatul ăsta la 25 pe euro, pe oră. Așa a zis? Păi a prins bine, ce ai? Uite, a prins 25 second job tot. Da, mă, da, bagi acolo, bagi overtime, bagi tale, îți dai seama, 3 luni. Bună! Some damage, not as much as I thought it was going to be. So maybe a chance for a bomb plant, actually. This is getting a bit interesting. Cloud9 getting more out of this round already than I was expecting. Yeah, considering it was a 5-on-4 of Hobbit on 10 HP. How many Mihai? Great Molotov, I have to say. That might have secured the round.
Even more than that. O să salveze iar acum, sau? Mamă, l-a secat și pe ăsta, era fapt, era la secat. Dar n-au depth. He's had a decent showing today, showing that his fragging potential is still unbelievable as he finds 2 crisp headshots there and confirms around there, averts danger. Păcat că l-au păcălit pe ăștia mii de aici. NaVi with the MP9 towards middle, but they'll recover the 2 rifles once again. Tied up at 2-2. Electronic sealing the deal on the A side of the map as they hunt for a 2-0 Dar tu câștigi cea că te uiți la meci și comentezi rău? Nu sunt plătit. Dar nici n-am plătit pentru drepturile astea. Am plătit la următoarele 2 meciuri, le-am cumpărat pe amândouă, dar aici n-am plătit. Aici singura condiție ca să pot să mă uit la meciuri e să am linkul ăla în descriere, mesajul la pe chat, Nightbot-ul ăla și o reclamă pe care trebuie să o pun după fiecare hartă, dar am uitat să o pun după prima hartă că n-am avut-o pregătită, dar o să o pun acum după a doua hartă. Mai știi să nu-ți dau, mă, logic. Stilul Oprișan. Cătălin Oprișan nu știe să note. That CT economy, we're bringing it up. If JL's going to start showing us he can step up in these sort of scenarios, what a time to do so. He's got himself an AK-47. Ce nu joacă Simple sau inactiv momentan, sau are niște probleme personale. Bă, mai mult sau mai puțin nu cred că îi place jocul, adică nu-i place jocul asta odată și probabil mai sunt și mai multe chestii și a decis ca o perioadă să nu se joace. Eu zic că nu o să fie neapărat foarte bine că face asta, dar iată în cap și n-am murit. What a calm headshot that is from Electronic. Takes a dink to the face. Still recovers the scenario, falls back. He's got the opening kill, and they will explode towards this A bomb site now. Hobbit using the grenade through the smoke. Dar ce se întâmplă pe L-a auzit, mă, l-a auzit. A zăzut, a dat nade și a auzit că a luat damage. Bomb planted. You might just consider saving those rifles once again. And Hobbit, he's not going to let him get away here. He knows he's on the other side. Well, this is a lot of fun because normally the A bomb site's actually so undisturbed that the CTs will not even have anyone there. Sometimes you'll have a, double mid 3D setup. Vezi că până acum e bun planul lui Cloud9, să tu continua aici și nu-i prind niciodată mai mult de unul. De obicei la B acolo e distracția, dar some tough calls that have to be made now on the NaVi side. How do you deal with this? Because if you over-rotate that A-bomb site, the rest of the map is so weak. That's probably not a good answer. Well, at least they'll save the 2 rifles once again. NaVi, that is. It was looking good with the pistol victory, but now finding themselves in a world of trouble. That's going to be 3 rounds in a row for Cloud9. Știi cum e soarta asta aici, nu să mai și faci singur cum ar veni. Hai faci și mie 500 de like-uri chat, încă 200 de persoane. Dacă vreți un like așa scurt, într-o după amiază plouoasă, unde stăm toți ascunși la căldurică, sau așteptăm o parte dintre noi, ne uităm la meci. Cine e glă acum la NaVi? Alexi, că el a fost de la început. Yeah, that's great. I was gonna say you can do that with one person outside, so that's not. This is a problem now. Yeah, it is. Well, presumably the timeline is to discuss this very issue to figure out how exactly do we deal with it. Like it would be so baller of Boomage right now if he calls the same strat, but it's a fake. Ce fel de căști folosesc? Niște eniruri, fiecare ce model vrea. And they go in towards B instead. That would be NaVi cred că au, nu dau seama, că au apare modele diferite. Time will tell that they've made some pretty audacious ones. Nu dau seama, cred că au fiecare model diferit. N-am văzut here, round number 6. It's going to be 3-2 in favor of Cloud9 NaVi. Sau poate același model, dar culori diferite. Dacă pierd, mai joacă astăzi, nu mâine. Dacă pierd, joacă mâine de la 11, dacă bat, mâine de la 2. Not going to be their A execution. Not going to see those initial smokes. This is more of a B pincer setup right now. 3 players towards the lanes. JL looking to get active here. Spots a couple. There's a little bit of spam damage there, but nothing really to report so far. Yeah, you had the right idea. I like the idea as well of trying to get an early kill in some of these rounds here if you're on the NaVi side. Da, ăștia mai au un bai în spate, Cloud9, chiar 2. More damage through. It's not a devastating amount, but it's something. Hey, against încerca Mihai să se urce, mă, acolo, să-l ajute pe GL. It means you get the 1 ding potential. So those little spams don't look like a lot, but they can have knock-on effect. It will be Hobbit though with the initial frag. Spotted is JL. He's in a lot of trouble now. The Molotov thankfully doesn't do too much damage, but it does deny control of Jaguar. Wonderful will have to be tagged in. I think this will actually work out very well. He'll dodge the flash and almost certainly get this kill. Oh no, it's actually going wrong for him. He might die here and is down to 5 points of health. Might as well go for a kill now. Oh my God. Pulls it back.
And it looks like they're going to overlook Alexi B. He might go for a double kill. Yeah, he's certainly thinking about it. Vumic has him in the corner. Era la mai Good aproape headshot coming acolo. out. Ce? 3 versus 3. Bit now just Te-ai showing ascuns, up on the băieți, spot. Valera. It is going to be an A attack once again, even if it got there through a different route. An important kill for Bit. 17 seconds on the clock here. They're going to go Molotovul ăsta n-a fost chiar cel mai talentat molotov care se putea da. Bun. DJL will show up. It's all on Axal. We said we were missing him a little bit from the first map. Fragul la banana. Much there as well. He kind of got edged out. Schimba runda, fragul la banana, bravo. Yeah, I haven't casted an exciting Axa round in what feels like he is. Like that's the sort of scenario. De ce nu joacă? Cred că nu-s calificați deja de acolo, ba da. Deja calificați poate de-aia nu joacă. Nu știu, când se fac invitațiile astea sunt și echipe care refuză sau... Dar mi se pare că GD oricum nu trebuie să fie la asta la început. Când s-a făcut programul. It's not an unheard of story, right? Where you have a player that feels and looks really comfortable, but they get kind of taken out of their comfort zone for either roster changes or just, you know, too many losses in a row, whatever the case may be. And then they're having a hard time readjusting. And now it's a whole new game, so there's even, you know, probably even more of that going on. Mom. I'm with Pimp on this one, though. I'm not giving up on Axel yet either. All right, he's got a lot more to show, but hey, they've already got a map under their belt. It's 3-3 right now. A beat for trade-ul. Au spart cumva cu dublu nade sau ce-au făcut aici Cloud9? Vezi că bun setup-ul ăsta. E groasă mă pomid acum când sparg ăștia smoke-urile în continuu. Uite ce setup bun au făcut acum. Unul a dat flash, timing perfect, au făcut ea double pick, l-au omorât pe Mihai, nici șansă. De acum merg în A, dar a venit și beat, hai că e bine. Poate omoară Wonderful 1 și îi prind aici. O să fie greu rolul Mihai pe Ancient aici la ce fac ăștia pe mid. They know the flanks are here. There's the flashbang. Takes him away for a second. There's the Molotov, but he's already got the opening frag. And Bit gets a kill at the same time. Ia uite Alexi, ia uite Alexi, ia uite Alexi, ia auzit Alexi. Uite, a plecat deja Bit. Ia auzit Alexi. Alexi's still in an interesting position. He's surely going to realize what is coming. Te pup, Giuliano. Mersi frumos de donație. Cloud9 e mai Navi decât Navi, dar atunci ai Navi. Mamă, bait-ul ăsta bun. Bravo, Alexi, excelent. Bun! Și băi! Și băi! Bună! E bună această rundă! That was looking like an easy round for Cloud9. Yeah. They had it under lock and key. They found a 5-on-3 situation, but continued with the pushing towards A, and now it's just 3 seconds remaining. Perfecto hasn't had the strongest bana mea, știu, încă un sârb, eu știu. Chance in this 2 versus 1. The first kill is his. The bomb can be planted here. He's against Wonderful. Another chance for the rookie to shine here. He's got a good understanding of the situation. Misses the shot though. He delivers a brutal kill to close things out there. And it's Cloud9 bouncing back. It looks like they almost squandered their Anders. A 5-on-3 advantage comes down to the 1v1, but Perfecto delivering the goods when they need them most. Yeah, we had some criticism on the opening map, but that is one hell of a round. He had really no business winning that. Even after he gets the first one for free. That's fine. That's what it is. But after that, the 2-on-1, they could have played it a little bit more safely. They didn't have to challenge him one at a time. Wonderful, like played it perfectly though. He had the great position. He knew exactly how he was going to win that round. Atenție, se joacă mâine orice ar fi și dacă bați, dacă pierd. Didn't quite connect, and that's going to be a costly miss because now they're down to a full eco. Cloud9 4-3 up, presumably 5-3 up this particular round. It's an assertive push coming in from Electronic, looking for that first frag, and he has found it. Mamă, joacă bine rău pe Tero. Ce T-side puternic, rău de tot. Uite ce bine joacă, ești nebun. Cumva l-au făcut și anti foarte bun. Nu știu de unde neapărat au atâtea informații despre ce joacă Navi pe Ancient, dar... He only ever comes in when it's like locked in. Like this is AI overlords now. Like let's see a prediction when it's like a 5 versus 4. Dacă pierzi și joacă mâine la 11, dă seama, la mijloc, mai duc la sală mâine aia. Yeah, exactly. We should say cast prediction, AI prediction, and we should battle it out. Mamă, ai prediction 99%. Hai bă, frate, bă. Exactly. Te pup, mersi frumos, Giuliano, de donație. Hai mă, dar aranjați-mi bine să s-a întâmplat. I like how they're introducing it slowly. That's like the first AI feature. Just taking one responsibility away from the caster, just a small one, predicting the round outcome. What's next? What are they going to take from us in the next update?
I'm sure we'll get, you know, sort of live AI strategy breakdowns. Veto prediction. Bă, să zici că C9 cu FaZe sau orice altă echipă nu mișcă în condiții în care FaZe e cea mai bună echipă din lume, mi se pare așa, un pic așa, un statement, ca și cum a apărut jocul ăsta de ani de zile și se știe că C9 joacă bine și așa. Pana mea, și C9 ăștia au făcut o schimbare și de atunci au început să miște, nu e ca și cum joacă rău. De când a venit Boomy și mi se pare că joacă mult mai bine. Cloud9. Absolutely true, but it's equalizing frag at the very least. Instead of 4-4, you'd give the favor to the T side, especially an Ancient. Wonderful. Oh, this is an aggressive position. You can see that. Dar nu vi poți să zici că poate și NaVi un pic mai prost, dar aici mi se pare că joacă foarte bine Cloud9. Adică nu știu ce ar fi putut să facă NaVi, gen, și n-a făcut până în punctul ăsta. Doesn't quite pass the test, and no scopes no better. And that's going to be now a lot of responsibility lifted on towards JL's shoulders. Yeah, maybe too much in fact. Oh my god, I said it! And the spray down is immaculate. It's going to be Boomhitch on his own. Aruncă pumnii în aer, JL. He surely should have been traded by, if not the second or the third player in line, but he absolutely vezi că au smoke, dar n-au def. Și departe. Am văzut o rândă asta, băi, frate. My spidey sense is tingling. He's got a chance to reposition. He needs to make it a 2-on-1 quickly, but if he finds one of the high HP players, this one's on. It's on. Mamă, uite ce a tras, l-a topit direct, ești nebun. This would be one hell of a clutch. The flashbangs have been set up. He's got a good shot there, taking down JL, and suddenly it's a 1 versus 1. Incredibil. What a round from Boomhitch. Oh, the boss man is back. That is absolutely beautiful. What a clutch. You give him an inch, he'll take a mile every single time. I told you, Anders, he gets that bomb planted. He had just enough time to reposition, bring it down to the 2 versus 1, and he plays it to perfection. Dar nu înțeleg, acum 3-1 se băt, au bătut toți decisiv cu el, nu știu, n-au făcut și un stream să ia info, n-au făcut nimic, adică s-au bătut părând, efectiv, adică și-a luat fight-urile părând. Full părând, ești nebun. Here in Ancient. That is an absolute gut punch for NaVi. 6-3 down. Round number 10 is up next. And it's another tragic eco as it's the round that's given up, a 3 versus 1. These are some really painful rounds for NaVi to lose. It's heartbreaking. They've had so many chances. They lost the one to Perfecto, now this one to Boomhitch. E gros. Those are back to, well, not quite bad, but they're 1 versus 3s that they lose over and over again. Ce vreți să joace, să fie ca Simple Wonderful sau așa? Eu cer, o să fie un proces oricum. Vezi că bună bucata asta. Very well handled Cloud9. Just looking so confident, just really abusing this A bomb side time and time again. Le-au spart pe aia, efectiv. Eu sunt gură de babă, băiatul ăsta a zis la runda precedentă că e bună runda și uite ce s-a întâmplat. Ce vrem, mă, pierzi 1 la 3, 1 la 2, la mără 12, nu prea ai ce să faci, real vorbind. Au și pierdut forțul ăla, aia e, de asta s-a dus prima parte. Era mai pierdut runda la 2-0, după care ai avut numai runde cu 1 la 2 arme, 1 la 2 arme, 1 la 2 arme, după care ai 2 runde de bai, pierzi 2 la 1, 3 la 1, 3 la 1, de 2 ori, e gata, gen în mără 12, dacă întoarce NaVi acum e cea mai mare minune din lume, jur. E cea mai mare minune din lume să întoarcă acum în punctul ăsta. It hasn't really been working. Wonderful's back with the AWP. He's had a couple of misses. He's also has a couple of really good rounds, but he hasn't been able to make enough of a difference here. Nobody really has on the NaVi side. Okay, confidence from Imma. Doesn't fancy the ledge push. No, dar Nime e singur aici, un pomit sau? Iar fac setup-ul ăsta. They bust open that first smoke. All the damage inflicted now, and it is going to be converted. L-am omorât de partea cealaltă. Nu știu exact care e planul, dar le fac anti-perfect aici de fiecare dată. Sparg perfect. Deci efectiv mereu este un avantaj din fight-urile astea de pe mid. 1 minute 10 remaining. If they go back towards B, which is looking likely, how does Wonderful even fend them off here? He smoked out of position, Molotov as well. Sure, he may be able to get a kill or two, but he can't be aggressive with just 23 points of health to work with. And he needs backup. JL in 2 mines right now. You can see he's in CT spawn. Does he back him up? Did he just stack the A bomb site? I think that has to be the case. Wonderful's departing. And yeah, e safe runda asta. E greu. E safe runda asta. O să fac gamble. Da, dacă intra bine. Eu băgat la balamut cu ăsta. Ce să mai fac aici? Bun, s-au dus și azi, bă, stăm 3 în că suntem în dezavantaj.
we need these rifles for the next round anyway. We want to try and see if we can at least get 4 on the board. So that's what they're fighting for at the moment. This is shocking turn of events. Boomich top fragging with a 12-6 scoreline. How many kills did he get in there? He got 4 kills in that round. Did he get more? I'm not sure. Dacă era simplu la rândul ăla plecat. Ce vrem, mă, n-ai ce să faci. Either way, n-ai ce să faci. And bear in mind, this is I-au spart l-au făcut aici pe mid. Îți dai seama, avea un plan să se bată pe mid acolo, să-i caute pe la B, să astea în 6. Era doar electronică, l-a spus la B. L-au făcut counterul ăla de 3 ori sau de 2 ori și i-au păcălit. Odată a mers, i-au păcălit când au stat în altă poziție, dar acum n-au nici șansă. Oh, they're really hunting for the remaining weapons here. I mean, why not? There's so much money on the T side that nothing is really lost, even if they lose everything. Da, lol. Maybe you give over some of the AKs and that could be a problem, but mostly they're going to be fine. Yeah, they should be. La un eveniment star la mega mult. Da, păi de-aia fac live până la 5 jumate și ca să pot să mă pregătesc să fac și o baie. Cloud9, but it's final round coming up next regardless. So yeah, you're absolutely right. Da. So 8-3 on their T-side campaign here of Ancient, looking to put this one to bed, 2-0. And to be honest with you, it's looking like quite a compelling storyline because I don't see a way NaVi will answer back. They would need everything to go in their favor in the second half. They lost this final round. They need, of course, that pistol, the follow-up round. Cred că sunteți trecuți pe listă, mă, Neo, toți care ați avut invitații. Dacă nu-mi dați mesaj, rezolvăm, dar știu că ați fost trecut pe listă. Am înțeles că astăzi o să primiți mesaj. Nu știu de ce n-ați primit, că e deja 3. 2-0 is looking likely here right now. Can he fend them off as they try to test the A bomb site once again? Am o 4 și pistoalele. Fac 8 7 și doamnește. Shadow advantage in this position is so ridiculous that he should be able to have the advanced warning. They really badly need to win this round here, NaVi. 8-4 though, I mean, there's still a game to be played. It's not going to be over. But, yeah, definitely an MR12. Nu mai pufă și în Cloud9? Puf, frate. A dus bit? Mamă, dacă la unul era bine aici. Bomba asta? Oh, de ce a fost așa scurtă? Așa a dat el, cred. S-a gândit că se duc spre donut. A dat-o la intrare acolo. Dacă o dădea deep, mamă, era talent, bubuia. Boomich era beton. 4 la 3. Uite GL aici. Bagă în donut aia, mă, ce fac? Fac split. E split, vine Wonderful aici. Dacă moare Wonderful aici, bine, nu știu să așteaptă neapărat la IME acolo pe A, în poziția aia acum late round. Dar dacă intră din zona... Dă bine Mihai aici. Omoară pe amândoi. Da, stătea bine aici, da. Bă. Pistoalele altfel e groasă, dar să nu mai pierdă la... Aici nu au pierdut neapărat la următorul force buy, dar au câștigat al doilea force buy cu 1 în viață și au pierdut următoarea rundă și după a fost pauz. Au avut gen buy-uri, cred că au avut un singur buy sau 2 mai bune așa, sincer. Sincer. Un pic mai așa. Încă 61 de like-uri, chat, faceți și 1500. Dacă vreți, mersi frumos la urbrănă de follow. Da, nu mai zic, alea 2-3 la 1, deja era bine cu runda asta cu... Și alea, deci aveai 2-0, pierdeai toate alea, câștigai alea 2 runde 3 la 1, era oricum altfel meciul după rundele alea câștigate și luai și pe asta, era total al meci, ești nebun, total al meci, dar asta este. Nici nu mai știu, ce s-a întâmplat la rundele alea 3 la 1? Aia, hai să zici că aia a venit ăla, a dat helul ăla, s-a pierdut 2 la 1, a fost 2 la 1, a greșit beat. A greșit beat, să zici că a greșit beat și în al doilea 3 la 1 acolo s-a bătut beat singur, iar a greșit beat. După care Gel era low, nu prea avea ce să facă, după care 1 la 1 cu ei a tras Boomich, n-avea nici def. Nu putea să lungească un pic fight-ul acolo. Malucu, ești nebun. Da, o situație dificilă. Bă, mamă, dar gen, sunt niște băieți ăștia supărați, rău pe viață fatale, că mi trebuie să iasă în shoot-uri, că de-alea, mă, calmați-vă un pic, ești bun, că nu decideți voi cine iese, că nu iese, poate o să iasă la un moment dat, sau dacă poate nu o să iasă,
Dar aveți așa, nu știu, trageți așa niște concluzii, nu v-ați uitat la Reclama, primii, băi, ești de frate, bun. auzi. Păi nu, te spun după hartă, cum ar veni reclama. Sorry. Cum îi zice, nu v-ați uitat la Mihai Samorașan la 2 ani de zile cât a jucat la Game Legion, n-ați auzit de el, v-ați apucat-o să vă uitați după Major acum și gata. Dacă joacă un meci mai bine sau un meci mai prost, nu mai contează. Arată trecut a jucat bine, acum gata, să iasă în shoot-uri că joacă prost arta asta. E ok, poate omoară acum câțiva și revine și pe arta asta. Sadălin este un jucător din nou bun. Adică realizați că sunt 10 jucători pe server și echipa adversă chiar a făcut un counter foarte bun la ce făceau NaVi sau la ce fac NaVi în general pe mid. Au făcut un counter foarte bun lui IM pe mid, gen prea a avut ce să facă, real vorbind. I-a tras și la pistoale în smoke acolo, mă rog, nu dat de pistoale, dar overall, mie mi se pare că au jucat bine Cloud9, nu neapărat că au jucat NaVi, prost în afară de rundele alea pe care au pierdut 3-1, care alea, na, asta este. Talentul lui Bumici a lui cine mai la runda. Dar eu vă zic așa, un sfat în general să fiți mai suportivi, că așa ați fost și cu Național, aș fi fost cu toate astea. Adevărat, băi, frate, așa spune, adevărat. Înțeleg că ne place mai mult să ne plângem și așa, dar hai să fim suportivi, frate, că nu, adică dacă încurajezi și creezi o mentalitate asta în care încurajăm oamenii, e mai bine decât să îi criticăm, că nu rezolvăm nimic dacă împrăștiem negativitate constant. Uite, a zis și Alexi. Hai să câștigăm pistoale și ne-am întors. Care e faza perfect for Shanghai Major? Se face Major în China. Deci următoarea 2 Major sunt așa, unul în Copenhaga. Am cumpărat drepturile și la asta și la ăla din China. La ăla din China vă zic de acum ne bem cafeaua direct la 7-8 dimineața să înceapă meciurile. O să fie interesant meciurile din China. Ăsta următorul este în Danemarca. Ăla o să fie cam pe la orele astea. Dăm drumul de pe la 12 și ne uităm până seara. Facem live lungi cum ar veni. Dar trebuie să vedem acolo, că o să fie derby, calificări, tot ce trebuie. Adică mi se pare că în Lubit nu i-a zis nimeni nimic. 5-9, Mihai 6-11, Sadali merită aruncat în shoot-uri. I think they have to. Molotov's being deployed, flashbangs as well. Hotbait with first contact. Bun. Ce le faci, băi, Gel? Bravo, băi, Geleu. Bun. Este o rundă ok spre acceptabilă, da? E bună! Poți să zici acum Costine. 5-2 nu se mai poate întâmpla nimic. Nu are ce se întâmple, Costine. Nu are... The bomb is just now planted, so maybe a little bit too quick to go on the hunt. You want to be careful. There's Axel again, looking for the ace and the pistol. E bună, băi, e bună! N-are ce să te-ai oprit la un moment dat, am simțit că n-ai mai vrut să zici sau nu știu. Mă ceva pe linia asta din Canada, mă fac ceva. Am înțeles, s-a ocupat. Da, avea un colet. O rundă pentru NaVi, eu? Nici o emoție n-am avut, mă, ce ai? Am plecat un pic. N-am mai zis nimic. Da, fără emoții cu siguranță, da, fără emoții. Deloc, nici emoție e așa, doar un cuvânt care nu prea iese și nu prea e. And that is the must-win pistol for NaVi. And like I said, they can find Au curat 8-6. Haide, mă, cât se joacă. 8-6 prima rundă de arme, 8-7, 8-8. Bun, ne-ai dus, da? Am glumit. 6 Zeus gel. Sau me. Dă Zeus bumice ăsta. Mi-a dat și eu odată bumice ăsta, Zeus. Se juca la o echipă de asta de tier 2. Ne-am jucat cu ei pe Inferno. Am sărit în boiler, mi-a dat direct Zeus. I-am fost full tilt meciul ăla. Yeah, this is like out of all the positions, we see it attempted. This is the one that's the most effective. Throwing all the grenades. Bit on the other side with a couple of Mac 10 kills. No way. He's actually done it. Ia sigur mă că și Zeus. Bravo, Bit, ai farmat 3 bărbați la Eco. A crescut economia. Deci tu sniperul wonderful. Ce bine îl ține aici, uite unghi. Doar capa cutie, n-are șansă perfectul ăsta. Bun. Haide, mă. V-am zis că dă un Zeus.
insanity there as well with the Zeus. Să sară NaVi pe ăștia cum a sărit Ianis pe Akanji aseară. Frate, eu am fost la un local aseară. Deci, proiector ca ăla, mâncava și gura voastră, era 240p, luminozitate 10% la telefon, mâncați și gura ta. Nu vedeam minge aici, nebun. Golul a fost așa, o chestie de... Am văzut că s-a bucurat Denis și că zicea comentatorul, dar n-am văzut nimic. M-am uitat după la rezumat pe Prima TV, mai bine mă uitam, comentau la Prima TV, zici că era ungur să mor. Adică ce vrei să spui, frate? Am văzut așa lipsă de entuziasm de la comentatorul ăla de comentat pentru Milan, de a dat gol Inter și zicea gol Inter. Bravo, gen. După când a dat Milan, a bubuit. Mamă, ce mizerie de rezumat, incredibil. Toată lumea are probleme comentatorii, băi, frate, incredibil. Nu vă mai mulțumește nimic. Atenție mare aici. Bun. Probably could have taken that fight, but he was switching out to the knife instead, so he got out. Ok, mamă, dar Inter sunt doi aici. 4 versus 3. Să nu ia beat duel decisiv aici. Important for NaVi to just keep going. Now that they have a little bit of an upper hand here, they just have to power on through. Defense from Perfecto, that's ridiculous at range. He gets the double spray down. And Wonderful trying to see if he can land that kill here, but he will against Hobbit. Okay, back into a 2 versus 2. Yeah, all of a sudden, it's all been reset. Smoke starting to dissipate though as the plant will be attempted. Got to go for it while the smoke is still up. Hai mă, Alexi, fă și tu o rundă bună. In terms of a kit, I don't see one. Yes, Boomage has got one here. Bun. Hai că e bine. Playing behind the big box right now. They're going to step up once again. This is a huge round for them. Nu se bate acum, nu stă la off-angle ăla, că o să vezi ce Boomage. Bravo, bă, Wonderful, excelent. Bravo, bă, copile, bă, bravo! Nothing to do here now. Perfect. With very low health. I thought that Perfecto double spray would have been it, but Simple este inactiv, băieți. Triple, not even with the AWP. Perfecto very low, looking for an exit just as a, moare și el oricum, moare și el. Contează e bine. Uite-l cum moare. Hai, băieții. Zero emoții la Devers 2 ăsta. Bun nade ăla în bază. Balamuc, direct, a băgat la Balamuc. Haide, băi. Excelent. Hai cum ești astea de like-uri chat. Dacă doriți. Dacă nu doriți, nu este o problemă. Mamă, îl cheamă Igor? Îl cheamă Igor pe Wonderful? Mamă, Igor. Bulgar, direct zici că e. Ce pare că o să mai găsi-o, că i-am găsit sosia direct. Chiar trebuie să mă dau încă o dată link-ul. Mă spământă teribil că l-ai pe copy-paste. Păi îl țin aici pentru zile negre. Bun, bravo, Alex. Nice recovery, turning around, ready for Boomage. He was trying to hunt him down. Da, spar prost acum, Mihai. Double for him. Combo de spart, nu știu cine a mai dat, dacă a mai dat ce a dat. S-a spart prost, adică nu l-a văzut pe electronic ăla. L-a ghidușit electronic. Dar Beat chiar mi se pare că a jucat prost Beat și Panubi și acum are 8 cu 10, dar Gen a făcut alea 3 fraguri cu Maculaico când ne-a omorât full SP-uri. În rest are 5 fraguri pe meci. Bine, nici prea a avut, de fapt, ba da, a avut parte de acțiune, dar nu știu ce să zic. Da, și mi se pare că Alex e, parcă e mai pe movementul lui așa. S-a părcat și ca bine și când au avut atunci stand-in. Overall chiar mi se pare între Eagle și strong. Bine, are și poziții mai bune decât are un Eagle în general. Gen, e de super puțin oriente. Oh, atenție. Bun. Mai e unul aici. E bine. Hai mă că suntem bine, mă, ce ai? Să spui de Beat. Hobbit ăla a jucat prost pe Anobis, a avut 14 cu 20, dar în ultima rundă a intrat din conector de acolo a omorât 2. I-a tras și lui GL și lui Me. A câștigat meciul, efectiv, adică n-ai ce să-i zici lui Hobbit. A făcut cele mai importante 2 fraguri din meci. Adică, na, ia meciul ăsta ce are? 4 cu 14. Dar oricum cred că e pe făraș, mă, Hobbit ăsta, cred că o să-și ia un sniper mai bun, sincer. Cred că e pe făraș cumva și cred că de-aia nu joacă nici neapărat foarte bine. Dar de obicei când știi că te aruncă o echipă... Bun. Ia vezi flash-ul ăsta. A bătut 3 mid. Bun, hai că e bine ca wow acum. Bă, se bagă la prin smoke, bă, se bagă la prin smoke, bă! Incredibil.
Very important. Incredibil, 4 cu 14 s-a băgat fără That is smoke, such a fără high nimic. level exchange between both Hobbit and Alexi. Alexi to realize that the bomb site was going to be empty, to push in and take the spot, and then Hobbit to push with the smoke. It's like that's something you do when you know how the other player plays, and you just have that in the back of your Aici mind. trebuie să câștige un fight Sick puternic. little Oh, nu, exchange nu, there. nu. Nu. A pus bomba. A pus bomba. Bun. Jail N-are. alone. 1 versus 3. He's good for the first one. Oh, got the bomb ticking behind him. So if he can reposition, he's Bun, just așa around the poziționa corner. This bine. is really interesting now. The bomb planted, not in the greatest position, but he can make it work here. Just checking it out. He steps into the line of fire and it's Boomich to go down Bună, next. bună! Grenade around the corner, Perfecto gets tagged by it. Bravo, Jail! Jail! Bravo! And he'll pick it up. Ce le faci, băi, Geleu, băi? Arlauskis! Bravo, băi, tată! Bravo, băi. Lituanianul superior. Respiră, copile, respiră că... Mai știu eu un lituanian sau o lituaniancă. Poli Măcșeni era din Lituania. Copil la 402. Bravo, băi, frate! Bravo, băi, Geleu, băi. Holy Măcșeni. He's going to win. HE goes down, provides a small veil of cover. There's a bit of damage as well. Da, bă, Lituanian Origins. The streak continues for NaVi. Bun, bun, 1-3. Hai, mă, că e 1-3 lui NaVi acum, nu? On fire, and it's another partial buy here, even with the maximum loss bonus. Cloud9 can only scrape together 4 pistols and a Perfecto SMG. Can they do anything with it? It doesn't look likely. Alexi B will find the first frag. They're burning away here. No. A bombardment of bullets towards the B lane here, and Perfecto's not done just yet. Swings out of the Jaguar room. Băi, It's a 3 on 3, frate. but they've taken so much damage on Rue here. Trying to upgrade to a couple of rifles if possible, and it's going to be Bits. Mamă, vezi că e interesantă runda asta aici. Nu mai fi așa. Nu știu, mi se pare că ești așa într-un fel. And they're all lean towards this B Sunt side of toți the trei map aici, with nu? its position. Nu, au lăsat aici. They're going to be Au ready lăsat for it. B-ul. He's going to fall back and so will everyone else. I kind of wish they would have kept going. Boomich. Bravo, mai Get caught important, here. frate, He ăsta does rău. damage on the Imma, but the bomb is Da, outside cred că au B. zibit Still aici doesn't la have a B. minute on the clock, so very hard for the rest of Cloud9. I feel like in this moment to know exactly Ai where văzut that că s-a bomb is schimbat pe going. beat acum și iar s-a auzit ca și cum ar fi încărcat unul arma? A fost un bug de sunet. E bine, l-a văzut că a plecat, gata, intră în acum. E semnul ăsta. Dar să nu se grăbească, gen, să aștepte cumva să vină și mea aproape, să nu treacă ăștia de mult. Bun. Dar nu vine nimeni. Că nu știi cu amândoi, da. Bun, ne-ai lăsat. Bună. Nu e chiar așa bună. Nu mai spune și tu, că nici eu am mai spus. M-am luat după tine și spun și eu și niciodată e bună. Am zis că- Următoarea dată, când nu o să spunem, o să fie bună. Ce, ne-ai dus aici? Da, Neidu. Mereu când am zis, n-a dat niciun damage. Perfect. Perfecto, get back and pick up that AK. Yeah, make a run for it if you can. Hai că e bine, hai băieți. Runda cu Andrei, runda. zi tu de nu are Runda Costin cu runda. Freza? Zici că era după ce alergă 90 de minute. Vini! Donde sta Vini? Vini! Și burcă după aia. Ia zi, vrei să te... Bulesc? Bă, dar mi se pare incredibil cum a apărut videoclipul ăla. Aia cu burcă e criminală, mă sparge mereu când o văd. Noaptea mereu se mi se întâmplă să văd că stau pe TikTok, dau scroll, mi-apare și cu efectul ăla de se închide așa ecranul. Ia zi, vrei să te... Da, și după pleacă ecranul așa, da. Se închide, gata. Doamne. Bun, hai dă-mă cu bine. Bravo, Sara. Bine, rău, top până acum, top. Nu știu, Livule, că n-am găsit-o, nu știu, niciodată n-am găsit-o. Zic că o caut și tot n-am găsit. Hai, băieți. I can't believe what I'm seeing right now. Yeah, Every burcă. single round, Vrei every să te- opportunity, every clutch is falling apart for them. And it's NaVi standing tall, Blade standing proud as he can feel this game swinging back in their favor. The 8-4 deficit, they knew if they just won the pistol, they'd be right back into it. And they were correct in thinking so. Now posting 6 rounds in a row, taking the lead, and presumably taking us to a third map. Let's tune in and see what the Teamspeak saying. Go, NaVi l-a spălat? Nu. Our fucking time to win 1-3. Let's go. Nice, Susti. Fuck yes. We can win 1v3s as well. Yes. They can win 1v2s as That's some well. good comedy. They certainly can. Yeah, nice to see. Good spirits are high. Let's get on the NaVi side here. N-am They găsit should bătutul, o să-l mai be. caut. They've won 6 in a row to get us back into a 10-8 scoreline. Mamă, They're in streia și... favor. Wow, leu. They are 3 rounds away from getting us to a third map. It's another compromised setup as well. Boomich, though, with his signature weapon, I suppose. The MP9. Lol. We'll see whether that's going to be enough here. He's had a couple of impressive clutches today.
It's Axel though, not going to kind of prove himself honestly. Some of these sprays have got out of control, but that Nu am înțeles exact care a fost planul no aici. problem. Takes down in-game leader of NaVi. They've got the opening frag in their favor. Nu am înțeles care a fost planul, să pună presiune pe A. That was Hobbit throwing a smoke and then an HE immediately on top. Sure. So the smoke pops and it's gone in the next second. I just don't think Alexi was ready for that. That actually looked really sick. I wonder if we could see that in the replay. But 4 versus 5 here. Emma sneaking into the middle Hobbit. He's well aware that could be happening. And he could have been the fight a little bit labored, but he got the job done. 5 versus 3. The Cloud9 should not be losing this round. Yeah, bear in mind, Planul a fost să facă presiune pe A, cred, și după să facă split de mă gândesc, bun. E bine acum, e bine acum, da, păi dar n-aveau chivul de asta așa. Nu, noi trebuie să stăm un pic mai aproape cu MP9-ul ăla. Bravo, bravo, băi, Beat Valera, ți-ai revenit total. Absolutely destroys him on the challenge, and now they're smoked off for a good 15 seconds. This is all down to Axel. He needs to do the heavy lifting here. He's half HP. His teammates can do nothing. Another smoke on JL. So he can just re-smoke that position once again. And they're going to be left wondering. Now they have to come through. They just have to run. Bravo, bă, excelent. Atenție la asta în spate. I have to be the hero or we're going to lose this round. And they might anyway. Wonderful. Going to pick up the kill there. Axel, the longest fight. Am crezut mereu nici pe asta, NaVi, am crezut mereu. N-am zis că e gata meciul, stați liniștiți. Să decupez momentul ăla după live. Ce trai, Sara? Bravo, băi, băi. Let's go. Wow, there's nothing they can do. There's a 5-on-3 Henry that they just lose like it was nothing. I can't believe it. What a brutal headshot from Wonderful as well to try and close things out there. Yeah. That absolutely Mami, ce face cum e la Dubai? Cloud9 can't get anything done. Sarapic. Sarapic. Started here. Axel getting the opening frag on Alexi B. The second kill from Hobby. We think, right, we're done. We're cooking. All of a sudden, though, one by one bit, this starts to dismantle the B bomb site, and their woes continue here on Ancient. Their map pick, and it's all starting to fall apart, and the money's okay. We're gonna have Insta, ei, smoke, cred. Ar trebui mid, va, nu, Insta, mid, scuze. Părerea din Brazilia, ce să mai zic, băi, frate, campioana mondială își respectă blazonul și câștigă și și în deplasări, peste tot. Peste tot, pe Maracana braziliană. He did say on some maps. On some maps, that's a good point. Yeah, fair enough. Haide, mă. Given himself the room, yeah, fair enough. Maybe it's an Ancient Hobbit is the AWP, I suppose. But how sick is this? Like you said, it's the first debut for both lineups. Cloud9 played really well on the first map. Now we're getting a chance to see what NaVi could be all about with JL, MC, and Wonderful all playing very well. Tăticul lui Mihai Electronic Moment, tot meciul l-am omorât și pe cantă și pe teră. We'll see if they can continue here. Da, n-a surprins Mihai cu nimic până acum. Not impressed by Alexi's hips. Bun. O, dar lasă-i, băi, frate, băi, și tu un pic. But instead he walks into the shot. It's a 4 versus 3 this time. With the bomb a little bit late onto the bomb site. So yeah, they have the bomb site control, but it's going to be another 5, maybe 10 seconds. Oh, atenție mare că Electronic în spate foarte repede. Here we go. Another chance of a round here. It's Axel. Da. Mai mare din ei acum. Nu știu dacă poate să facă ceva. Până că stă Beat vine din spate Electronic, nu se așteaptă niciodată să ia așa. Se uită Beat, nu se mai. But looks like they've done enough here. As it's just going to be JL. Good finish. Cloud9 finally arrive in their CT side. A hollow victory considering it's their first round. Picked up after an 8-4 lead was guarded in the first half. Yeah, the CT side has been underwhelming, but apparently the Hobbit AWP was the remedy to their issues here. Anders, he gets a couple of kills, and they find their first round. Yeah. La ce te referi, Iulică 2222. Am văzut că meciul a fost noaptea. Nu m-am uitat. Nu știu, am văzut că a fost ceva scandal, dar... Ah, s-au certat pe acolo, Rodrigo, cum e sau ce? Ce crezi? Nu, a plecat de la faptul că au fost niște violențe în tribună. Dar cum crezi că au pus suporteri? Deci știi cum e la Național în apelul de Nord? De unde stă Mustață. Gândește-te că era în centru exact acolo, în centrul galeriei erau argentinieni și pe lângă ei, în jurul lor în aceeași peluză brazilieni, despărțiți doar de steward. Cum să se ia la omori să se înjure? Da, o creier zero, ești nebun. O organizare, da. Bă, ce meciul ăsta nu e 5 la 4, e 4 la 4, că și Hobbit e acolo. E 4 la 4 meciul ăsta, vă zic eu. Asta îmi scrie Mihai acum, o să vedeți. Absolutely fine for now. Boomage, this is an old school player leaping forward with the MP9. It works out for one, but a făcut Boomage ăsta, mă, s-a dus direct la Balamuc.
Hai că a murit Alexi, poate să dea coluri acum. Making sure that he was going to die there, but that is a Boomich clash. It really is. Like, it's the old Boomich special. Like, normally on Inferno, which is the next map if it comes through, just swinging towards those hay bales towards the top of Banana. With the MP9, that's like so stubborn with it. We do it almost every round. Îi dă flash, mamă, fii atent că îi prinde mijloc hărții. Bun. The flashbang actually works, but they still get the kill on electronic somehow. What a sick setup otherwise. Axel gets a bullet to the face and now bravo, Mihai, bravo, bun. Portarul fragul ăsta, atenție mare aici. Bun. It seems like every time Cloud9 should have had the advantage and still somehow it's not hitting the shots either flashed or even when they were turned around, they're still able to spin around and get the kills. It's on Hobbit to try and clutch this one. See if he can find this next one-on-one. Bravo, băi, Sara, băi! Ce le faci, Sara? Dar ce-o ținea Sara, ce-l ținea, mă, ăsta așa? Unde îl ținea de atras direct în cap? Chiar aș vrea să văd din perspectiva lui. Oh, Sara. Oricum cred că e... Na. E prea cibăr, oricum și Wonder Force ăsta. Nu, cred că e și... Adică, cred că ar vrea să... Na, pe... Nu știu, frate, eu am încredere în el. Eu am încredere în el, da, așa, na. Hai runda asta. Ce ai zis, Alex? Mă pun aici că se bagă nebunul ăsta peste mine. It was Boomich that tried his luck with the MP9 before, this time operating with the FAMAS. Prea mai au ăștia utilități deloc, uite, mai au 2 smocuri atât. It's NaVi with the resurgence from hell. 8 more down in the first half. Bun. Hai repede, na, hai repede, na. Will make the first incision towards middle. Oh, we'd be blessed to get a third map right here. Bravo, Bobby, hai! Deschizătorul de drumuri. Mai importante decât toate celelalte din meci. Hai băieți că mergem pe Inferno! Deschizătorul de drumuri, Ivan Mihai. Și băi! They should have enough to still get a decent bomb. Excelent! Bune rău fragurile astea, bune rău și Sara. Bravo băi! Ori ce să zic, mie nu mi se pare că lipsește simplă la această echipă. Când Wonderful face 20 plus pe fiecare hartă. Excelent băi frate, băi. Excelent. Avem și Inferno, nu? Bravo băi Mihai, 3 fraguri în ultima rundă sau cum ar zice băieții pe chat, merită aruncat în șuturi. Bă chat, vă pun și o reclamă scurtă că e de la concursul ăsta, n-avem ce să facem. Altfel nu putem să ne uităm la concurs. O reclamă scurtă de 40 de secunde și revenim, da? Dropskin. Skin-uri scumpe, fără limite. Am glumit, era mai scurtă, nu era chiar de 40 de secunde, da, na. Am glumit, nu era chiar de 40 de secunde, era... Ce victorie mare, băi, frate. Da, bună această victorie, bună. Un Inferno, ia să nu s-a jucat pe Inferno. Parcă au jucat, mamă, pe Inferno au băgat la balamucă ea. Phase, sau pustațule, bă, un 086. Ok. Un 086 la cum s-a jucat acum e mai mult decât decent, degeaba ziceți. Degeaba ziceți, ești nebun. Degeaba ziceți, la ce s-a jucat aici acest 086 e tank, ești nebun. Hobbit care a avut cu 3 fraguri mai puțin a avut 0.57, e bine. 1-0-1 per total în acest best of 3. Clar. Putea juca, dacă juca bine pe Ancient acum era mult mai sus, era acolo cu GL probabil. Bine, GL a avut 1.40 cinstit, dar GL a fost cam așa, știi? Dar e bine momentan. Beat încă e toate hărțile în care minus 10 e un pic. Dar o să-și devine și Valera pe Inferno, știm cu toții că e ancora din pit. Hai să vedem Inferno, ce joacă NaVi pe Inferno, 5 hărți. Asta toate la CS2, mă, nu, șlipul Pro League-ul de... I-au bătut pe mouse, mamă, i-au bătut pe Inferno pe mouse, da, bă, au jucat bine cu... Pe Inferno, i-au bătut pe mouse la 4 runde. Atunci, parcă, da, cu Blade, cu regele. N-a făcut regele 7 cu 12 și i-a spart. Au jucat bine rău pe Inferno, a făcut beat. Ai, meciul a lui beat, a făcut 29 cu 5. Păi nu mai face încă unul. După phase i-au spart. I-au spart pe phase următorul meci. N-a fost chiar cea mai... N-a fost chiar cea mai deosebită. I-au spart cum smoke-ul ăla de-l dau. Deci i-au schimbat de la 16 la 13 ca să nu mai fie atât de multe delay-uri, adică o hartă să înceapă și gen cu tot cu overtime cu de-astea să se încadreze într-o oră cum ar veni. Hai să intrăm la vlog, că au pus NaVi vlog să vedem ce zic băieții de cum merge echipa, că au făcut un bootcamp înainte. Jale, cum să zic. Smash, adică... YouTube channel. We are here in Barcelona and this is our first... La NaVi? Cum mă? Nu are treabă. Astea pe pana vloguri, adică de ce să ți strike când te uiți la vloguri? Nu e... Îți iei la concursuri, la de-astea, adică na. Cam in the
new CS2 era. So today I'll show you a little bit of our bootcamp. We will speak to Alexei and hopefully show you something interesting. So yeah, please subscribe to our YouTube channel, like this video, and write something in comments and enjoy. Are cineva un scaun de ăsta? Chiar sunt curios cum e. Asta am vrut eu să întreb. Și de ce sunt curios? Eu nu sunt fan scaune de gaming, dar atenție, are asta, are 10 așa se aude bine acum. Are 10 ani garanție pentru scaun de gaming. So now we're at the bootcamp. Alexei. Arta 3 începe imediat cea, da? We're good. Enjoying Barcelona? Yes. Ah, Barcelona. Frumos. I have actually. Yes, I was 18 when I was here. And you are now 26? Yes. Okay. Yeah, Barcelona is beautiful. Our bootcamp is almost ready. Let's talk about CS a little bit. So we've been experiencing CS2 for about a month already, right? What's your honest opinion now? I don't think it comes as a surprise if I say that I don't think it's the most successful release ever. But, atenție mare, ce zice Alexei, că nu vine ca o surpriză, că a spus că nu crede că e cea mai reușită lansare ever. That they also said that it's good to force it and start fixing. I do think that there are major flaws still needing to be fixed, and I really just hope that they will get fixed by the major. A zis că sunt probleme, a zis că e mai bine că au forțat jocul să fie lansat direct și gen să repare după, și a zis că consideră că sunt niște probleme de astea foarte mari în joc. That's just something you gotta live with, and it was 10 years of CSGO. Now it's something new, so we need to be ready. So yeah, let's stay positive and let's name, in your opinion, 3 best innovations in CS2. Ia, cele mai bune 3 inovații. I've started to get used to the smokes and the mechanics with the smokes and the utility overall. So I mean, it's a kind of like a good change because it's zice de smoke-uri că s-a început să obișnuiască cu ele și că shift the mechanics of like you're moving or whatever, so it still feels like CS, but it's something completely different. And in a way it also speeds up the pace of the game. There are pros and cons, but I do like that there is something that feels completely new. So întrebare, care sunt cele mai bune 3 inovații de la joc? Răspuns: da, îmi place foarte mult smoke-ul și vorbește 3 minute despre joc. Te-a întrebat 3 lucruri, Alexei, să moară frații mei, zici că ești eu. Mă întreabă lumea ceva, mă duc pe idee și uite ce m-a întrebat. Some maps more than others, I think they focused on some maps more than the others, so maybe the others will get fixed later. People were scared a fost și întrebarea aia cu 3 lucruri bune. Bright colors might be a problem, might you know, be a problem for your eyes, for example. They will be getting tired quicker. For my eyes is you. I think you just need to adjust with the settings. You definitely, or at least for me, I cannot play with the same settings I had in CSGO. It's way too bright and way too much, so I needed to shift a bit and maybe I'll still change to make it perfect. Da, deci încă nu există setările perfecte. Ai spus că încă... Oh. Lol. To help me here. I don't know. Picola a fost criminal. Da, uite-l pe Tibi, smași stânga, smași dreapta. Smași stânga, smași dreapta. Da, așa, Tibi, să vezi că vine Sara Dumitrescu. Nu există traducere, nu cred. Did your practicing routine change with CS2? Not too much, to be honest. I think the biggest change is the fact that the games are quicker. No. We don't need to pack all the fixing all the mistakes to the end of the day, because we will have more time in between some games. We can maybe fix it straight away or something like that. After this bootcamp, I will know better, because it's the first bootcamp we have now in CS2, and we might be trying out something new, might be trying something that we already did. And after this bootcamp, I will have a way better answer. But as of right now, nothing major. Do you think you'll have to practice more individually with the CS2? Yeah, I for sure think so. Every one of us feels that they know that everybody else is grinding, and you also have the feeling that you might not be comfortable with all your positions or your angles or whatever you're doing in the game. So I do think that you just need to grind the game and just feel the game in order to be comfortable. So yes, a lot of grinding ahead. Da, spunea dacă gen care o să fie treaba după bootcamp și a zis că are nevoie să joace bootcamp-ul ăsta și să vadă cum merg lucrurile, și a zis că după să poată să
vadă de schimbări și de chestii de genul și de joc spunea că toată lumea face grind și că deși te joci poate aceleași poziții, tot nu sunt aceleași unghiuri, nu e același feeling la jocului și că toată lumea trebuie să joace și toată lumea se joacă foarte mult. So after Sydney, maybe we can talk about MR12 system. What do you think about it? Can you name it as a third good innovation, for example, or not? Viewer perspective, maybe. I think a lot of people might like it, that the games are shorter. I do think that it is exhausting to play MR15, best of threes, especially best of fives. Best of three, if they are like tight games, it will take a long while. But at the end of the day, you kind of appreciated the fact that you played this game for a long time. That all the small margins matter. Current economy and the pistol rounds, and overall just the fact that it's way too fast-paced and it's way harder to make a comeback. And overall, it just creates a lot more randomness. And for me... Alexi, bă, e mult mai greu să faci comeback. Alexi, bă, întorc de la 4, 12-10 sau 13-10 sau cât au bătut 13-9, 13-10, ceva de genul. Azi că e mai agresiv jocul acum, se joacă mai fast-paced un pic și că e foarte multă zona asta de random așa joc. That would benefit you having vrea să dăm skip să vedem ce cime, că începe meciul? I think still for me, mai am minut și jumătate până începe, dar pana mea stai din ce oricum vorbește puțin nimeni. Vorbește... Pare, uite și tu, apare... Un minut. Bun. Mai apare proastă aici, el și cu GL. It's just when I compare the two right now, I still prefer MR15, but maybe in the future I'll change my mind. The CS Hai că momentan prefer încă mără 15, da. Name one tier 1 team without changes. It's a fact, and everyone's now talking about the super team. Falcons are making this roster. Everyone has, I don't know, maybe when the vlog will be out, they will already have some kind of announcement. But do you believe in this idea of super team of 5 best players in the world working good? No, I do not think. I do think that it's a really smart choice of getting the best coach, arguably, and getting like a leader aside him or someone that can work and build a team. You could potentially make a team with 5 superstars if they all fit their roles, and you think that the mindset is kind of the same and you won't have big clashes, or maybe if you think that they are persons or there are people in the management that can figure it out. But I do not think that you can just name 5 players on the paper and put them together with no good management or no good coach or whatever. Deci anunț la minutul 7-27, bun, ne întoarcem imediat. Spunea că nu crede că într-o super echipă de asta, dacă e cei mai buni 5 jucători, gata, o să fie totul bine și că și consideră că e foarte important să se potrivească pe roluri cum ar veni, adică but you said it pretty well. We're going into a game where there's no certainties. There's no guarantees for anything to happen right here. So for the viewers out there, a complete open game still. I'll get your point about the AWP. I think it's one that we can write into this inferno. Do you think this is going to be adică nu merge să iei cei mai buni jucători, trebuie să se potrivească un pic și pe rolul și pe alea, ia să vedem. They desperately needed. They missed that very strong AWP being able to give you that 5v4 on the CT side. I would argue it can be less damaging on Inferno. Do you agree, or do you think it's going to be equally problematic for them? 100% agree. I think that's one of the main points for me coming into this third map, why Cloud9 is in a better position than they were in the CT side up. Yes, he can make the difference, especially if you call Shiro. We've seen that time and time again. He's no longer here though. He's part of the past, so we got to focus on what is in front of us. And I think you can play 5 rifles, or you can allow yourself to have an AWP who not necessarily dictates the game on the CT side. Even more so the T side of Inferno. I think that's one of the few maps where you can actually argue that having 5 rifles, we see it with Saivu once in a while in Vitality as well, not picking up the AWP. Device has a habit of not doing it for Astralis as well. So the 5 rifling setup on T-side Inferno, I think that's when Cloud9 comes into play. Okay, I agree with you. I can see where you're going with this. What is it that you're targeting against Cloud9? Where do you think? Ce line apare acum NaVi? Line-up-ul pe care îl să vedem. Line-up format din Mihai, Geleu, Sara, Alex și Valera. Chat, vă las și un link pe chat dacă vreți să-mi acordați un vot. Trebuie doar să dați click pe link-ul de pe chat să votați și voi efectiv. Cred că 2 secunde, 3, depinde de cât de repede vi se încarcă pe telefon sau pe calculator. Dacă vreți să-mi dați un vot, v-am lăsat un link acolo pe chat. Iar mă păcăli băiatul ăla, mă, că începe într-un minut și am intrat și sunt 2 minute și 16 aici. Incredibil. Cine a zis, mă, băiatul ăla, mă?
we are not. I don't know what they're saying. I don't understand the language. I can only observe the team as they behave. Right. I do feel like Cloud9, in context of losses, are dissolving just a little bit as a team, as a unit. It feels like it gets more individualistic. It feels like I'm looking at the way they talk to each other, look at each other. It worries me just a tad. I don't really know if they still have this core, this unity that is needed as a team to kind of come back from a deficit position, to do what NaVi was able to do. Deci cine dorește să-mi acordeze un vot, linkul este sus aici în coment sau pe chat. I'm exaggerating on that, or could that be an issue for Cloud9? I think it has been an issue. I think that's been a proven fact for a long time that it is a team that seems to crumble a little bit mentally when they click pe link aici, dați jos un pic, click pe mine și dați un vot aici, bine? Avem nevoie de 1400 de voturi. Având în vedere că avem 1800 de like-uri, mi-e greu să cred că o să fie 1400 de persoane care să mă voteze, dar dacă ajung sâmbătă la KFC Arena să aleg primul, poate eu să am un mic avantaj și având în vedere că să facem alegeri, bine? Dar încă nu știu exact, adică, având în vedere că e jocul nou, poate nu o să fie neapărat un avantaj. Dar dacă vreți să mă votați, you can do it there. On the camp of NaVi, of course, they have all the reasons. We're moving on to Inferno. I have just been told by production Cloud9 is going to be starting on the CT side, so LiviuPM is going to be leading the charge on the offense. Deci joacă Inferno, NaVi pe Tero. Ok. Da, mă, Robinet, pe tine te aleg. Vă dați seama că voi o să fiți ultimii aleși, nu? Și acolo doar contează ordinea. Opa. Opa. What you've seen from NaVi and a very small sample size. I know. No, bă, dacă cât mai plouă, bă, în București ăsta, bă. I'm getting exactly what I expected from Salute, doar bine ai venit, Epo. Lasă și mie un vot acolo, doar dacă vrei sus. Dacă dorești sus. Aspects of this world, but I think LXCB is a quality in-game leader. I think what he's done with NaVi, given the circumstances, what he's done with NaVi in this game has been okay. It's been passed. Now, can he do it on Inferno? I'm not so sure about it. I would like to see Inferno pe Tero. Nu-mi dau seama aici de bun. Nu-mi dau seama. I think Cloud9 is going to run away with it. Nu dau seama. Deci, bă, frate, dar nu e niciun troll, că uite ce bate asta, că le-am dat eu link-ul să voteze și mă pare pe ala. Dacă oamenii se uită acum la mine la meci, nu înseamnă neapărat că trebuie să mă voteze pe mine. Dacă ei vor să-l voteze pe Pala sau pe Cox sau pe Român, o să fac asta. Nu înseamnă neapărat că trebuie să mă voteze pe mine, să știți. Gen, eu până să promovez link-ul ăsta, gen, până să pun prima dată link-ul, aveam și 100-200 de voturi, deși nu anunțasem nicăieri, adică cumva probabil au făcut rost de la alții și mă votau aia, că nu e troll neapărat. Dar dacă vrea cineva să mă voteze, poate să facă, îți dai seama, să voteze fiecare cum își dorește, Doamne ferește. O să fie oricum tare rău de tot, ce aveți, abia aștept să ne șicăm ca lumea competiție cu price-ul, cu tot ce trebuie. Price premium, locul 1 e 3500, locul 2 2500, locul 34 cred că 1500 sau ceva de genul, sau pe acolo. Nu, de fapt 6000 în total, mă știu cum s-au împărțit premiile. Dacă o partea mea de price-ul pe care o câștig acolo, o punem alături de aia $250 pe care am câștigat la Streamers League și o să mai am o competiție de 15.000 la care o să particip și toți banii pe care îi câștig o să iei, toți banii ăștia din premii, practic o să iau, cred că niște calculatoare de ei de Crăciun pentru voi. Deci să zicem, dacă luăm locul, nu știu, dau un exemplu, locul 2-3 la KFC, se strâng cred că vreo $700, 900 de, pardon, 700 de euro, 900 de euro, ar fi un PC. Dacă prind top 2, top 3 la competiția aia, că avem echipă bună, am putea și acolo să mai luăm dacă un PC. Poate facem rost de 2-3 PC-uri să le dăm cadou de Crăciun. Hai să vedem. Doamne ajută. Aia nu e vorba să de suflet mare, că îți dai seama că nu schimbă foarte mult dacă dau eu 2-3 PC-uri. Dar poate ajung la niște persoane care chiar au nevoie, eu chiar mi-aș dori. Adică, na. Uite, de exemplu, PC-ul am dat 2 PC-uri acum de când am picat, când mi-a picat acel cuțit. Unul dintre băieți nici n-a venit, a zis că vine în noiembrie să ia PC-ul din București, el personal, că stă din Iași. N-avea cum să-l trimit, adică n-aș fi vrut să-l trimit pe curier, a zis că vine în București să-l ia, încă nu mi-a scris să vină să-l ia. Deci cumva băiatul ăla nu l-a ajutat, o să-și dau un mesaj să întrebă, vrei PC-ul ăla sau ce se întâmplă, dau iar giveaway sau... Molotov will put Hobbit in a little bit of an uncomfortable position, but it's not going to be that big of a difference. Looking for the headshot, he couldn't quite find it. Close out the round. Axel with a good start. De ce nu-ți desfășurat de PC-uri? Da, mă, că e așa, așa și gata. Spațiu, chirii, angajați,
Doar PC-urile. PC-urile sunt ultima problemă la asta de internet. Spune că ăștia de la jucătorii nu sunt pentru niște jucători care joacă acasă. Astea sunt niște căști pe care te obligă, cum ar veni, organizatorii să le iei și nu trebuie să ți le iei acasă. N-are sens. În primul rând, nu merită să dai 40 de milioane pe o pereche de asta de căști. Astea sunt căști speciale pentru concursuri, cu antifonare specială, cu tehnologie de armată în ele. Nu ai treabă, nu ai tu nevoie de așa ceva acasă. Dar nu ești pe 40 de milioane ții calculator, ce e nebunit. That's designed to go towards the top of the T steps. Not a big deal in this sort of round, and they'll probably get the intel they missed it just by jumping over. So that's something at least they know for future reference. Something to correct, yeah, why not? You really can throw them everywhere nowadays. Dacă omoară 1-2 Mihai cu Deagle-ul sau are cea pe 250, bit. Dacă păcălesc 1-2 cu pistoalele, ar fi bine, mă. Dar mai au ăștia multe smoke-uri, mai au 3 smoke-uri, țin bine de utilități momentan. De unde-i te rog eu lui Tibi, peste, care mereu o întrebare pentru tine. După meci jucăm, bă... Nu cred că apucăm să dăm un meci până începe următorul meci. Vitality cu Heroic. Nu cred, nu știu. Da, uite, cum zic eu, dacă vrei să nu se auzi nevasta parterera, sunt bune căștile alea, că n-auzi nimic, le-ai pus pe cap, poate să-ți ții pe lângă tine, nu se aude nimic, dar poți să ții topuri de urechi sau nu știu, abar n-am. Dar da, chiar au o antifonare foarte, foarte bună. E tare să te joci cu ele, chiar. Ți-ai pus inierele, ți-ai pus căștile alea, dacă ești pe Ancient, auzi păsările. Bun, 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 2 băieți, e perfect, au murit 2. Bună rundă, bună rundă, bună rundă. Perfect, au murit 2, e bine, e bine, e bine, e bine. Microfon ai și RSM7B. Oricare e skin ăsta de... Are skin ăsta galben. Da, chiar se auzi respirația. Poate și tu map în 3-10 minute, frate. Ah, da, corect. A rămas aia cu mapa 3D, nu mai ai nevoie de aia. Bă, nu ai nevoie de căștile alea, există 3 versiuni pentru căștile alea și mai ieftine, adică există... Nu trebuie să ți le iei neapărat pe alea. Asta e cea mai scumpă versiune, cum ar veni, asta la 4000 de lei, ceva de genul. 800 de euro sau cât sunt. Astea le cumpără organizatorii de concursuri, frate, nu trebuie să le... N-ai ce să faci cu ele acasă, sunt efectiv overkill din toate punctele de vedere. De banii aia îți găsești și antifonare mai bună și microfon mai bun și tot ce ai nevoie. Oh my god, what a peek from Axel. Or not even a peek. Bun. He just banged him down. He knew that if he overextended that, e bine, e bine, e bine. That's pretty sick, but they couldn't escape. Emma's still able to shoot him in the back. E bine, dacă se duc acum la B, e bine rău. He's probably going to do this, like we all know it, that he's double nade him at the top. There we go. It's going to be to perfecto now. Huge task ahead of him. Bravo, Mihai. Bun, început bun de hartă pentru Mihai. With the man advantage, they can justify having Imma controlling the extremities. The execution to close things out should be absolutely fine. The smoke makes things uncomfortable, I suppose, but they can wait it out. They've still got plenty of time. Nu, dar n-are treabă, nici măcar nu e ca la fotbal. Asta ceva, nu știu cum să explic. E ca și cum ți-ai lua, să te joci tu pe sintetic, vestă de aia care se face trekking pe ce faci și de-alea, știi, cam așa e. Pulse tester. Da, sau de-alea. Nu, crede-mă, nu e, n-ai de ce să ți le iei. There is a world, but it's not a good start, is it? Deagle's out. Nice headshot. Keep it going. Get one more. 14 seconds on the clock here. Wonderful will take him down. In spite of the double kill, they are going to be fine. Just faking it out in case Hobbit's right on the other side. Fake, mă, crezi că i-a plecat din greșeală. Ma, s-a lovit de găină! S-a lovit! Flashing his way through. Trying to see if he could find a kill on anyone in the background here, but not seeing anyone at the moment. Smoke-ul era mai deep, dar a lovit o găină și a explodat. Nu se poate așa ceva. Yeah, he spotted wonderful, but he's realized it's not going to be worth it. Picks up the AK, makes a run for it instead. I think that was the only real choice here. Yeah, like we said. E ca și cum, da mă, nu, credeți-mă, e overkill total, să overkill căștile astea, dar pentru concursuri sunt foarte bune, pentru că în hala asta vă dați seama, sunt o grămadă de oameni aici, după când intră pe stadion, ei au nevoie de antifonarea asta, chiar te ajută foarte mult. Da, așa tu ești acasă, ești ta, poți să iei căști normale, poți acasă să te joci inclusiv doar cu inieruri, atât, n-ai nevoie de altceva. Asta dacă nu, te joci din bucătărie și faci mai tașnițele.
O să mai facă turneul România Qualifiere ceva? Bă, anul viitor eu fac JAXY League. Dar vreau să fac LAN cu locații, cu tot ce trebuie să poată să vină lumea. De-aia n-am făcut anul ăsta. Și mă rog, cumva, cred că a fost și mai bine când am făcut anul ăsta, pentru că au fost multe probleme cu observing-ul, cu serverele, cu plugin-urile, cu astea, că abia a apărut jocul. Deci o să fie mai bine, mai ales că la Major o să se rezolve tot ce înseamnă de spectate și chestii de astea 100%. S-ar putea să se facă și rel, din ce am înțeles, dar nu știu sigur despre asta, deci ar trebui să fie. Bravo, B. Vedeți ce face un animal, mă, în continuu face numai chestiile astea. Vedeți ce face acest băiat cu MP9-ule? Brăila mai vie, am înțeles că există șanse mari să se facă iar turneul ăla de moluri chiar în mai multe orașe. Ar fi tare dacă s-ar face și chiar abia aștept să previn. Bravo, he? Ce sare slăbuță la... Băi frate, fără body shaming! Site-ul de folosim fără copyright epidemic. Bun întoarcerea asta aici, chiar dacă-s doi, e decent, zic eu. Mamă, i-au citit, nu e bine, nu e bine. Dar asta are doar USP. Site. Oh, s-a blocat de aia, mâncați. E viață. Mamă, sunt toți aici, mă. Și el în site. Things up on NaVi, but this is not looking great. 20 seconds remaining. The USP strikes in the back. Ce rundă bună, băi, au păcălit, i-au citit aici direct. The MP9 at the start and there's the jumping potential behind that half wall. Și se schimba runda dacă îi trăgeam Halo ăla când a explodat smoke-ul. Dar uite ce face Bumici ăsta, incredibil. Doamne, ce game abuse, ești nebun. He lost the fight, the previous round. Yeah, true. Getting spammed down, and this time in a slightly different manner, but still probably very frustrating. Și aș de comandante A30-uri și X2-uri. A30-urile nu mai sunt noi, au apărut anul trecut, au un an și ceva. X2-urile sunt noi. Nu mai știu, dacă te aude mai bine muzica pe A30-uri și mai bine jocul pe astea. Adică dacă ești mai audiofil, o să-ți placă mai mult A30-urile. Dacă ești gamer, o să-ți pare o soluție mai bună X2. As a personal review. Bun. Ai aruncat și voi runda asta, Cloud9. It's certainly got closer than you would really want to see here. Good timing to show up for Electronic, but he's a little bit overworked. Be careful now. Wonderful in a 1 versus 3. Good headshot. Nearly landed another one. He's close to it. Backup is coming in from the middle, but wonderful. He has to get the kill right now, and he can't quite do it. Nice try, bun, oricum. E bine, moară mult, dar e bine rău de tot. Hai să ia runda asta acum. Yeah, absolutely. A wake-up call at the very least, Anders. The fact you got a 5-on-3 against a full eco and it actually gets a bit uncomfortable there. Mersi frumos, Sergei. Bă, simte bine, așa, momentan nu pot să mă bucur de ea, că, adică m-am bucurat până acum de ea, dar e în reprezentanță la revizie și am zis să-mi rezolve un plastic care părâie și aparent nu mi-au zis nimic și trebuie să văd ce să facă. Nu prea am putut să mă deplasez momentan. Și o băruie o răjeană incredibil de scump. Bun, bravo GL. Bravo, mamă, dar nu știu pe ăsta, bă. Ce se joacă, doamne, mâncați? Nu, e meta-ul ăsta, n-am ce să, n-am cum să vezi. Electronic can actually make this work quite a lot. Boomich got a kill on the other side with the AK. He was top banana. Now he's rotated all the way back towards the arch position. This is a roller coaster of a round. I have no idea who's going to come out on top of this one. Imma's low on health, sure, but it's probably down to timing about who's facing what way. And here we go, the sneak through from Boomich. Imma not ready for it, a bit on his own. Let's bring in the AI. I've got no idea at this point. We need some computer assistance to work out who's going to win this one. Dacă trage aici al ăsta. Mama, nu știu cum electronic. E hartă bună, bă.
the aggression. It's a bit chaotic. It looks like it could be hit or miss sometimes, but that's a roaring success for Cloud9. They're continuing to be very frustrated to play against. Ce zici, mă, prene, mă, ale tale Euro 4 nu pare, down in the T-steps, it's the Electronic, an absolute nuisance here. They've got no idea, and too many targets to choose from. As Boomage, beautiful positioning there towards middle as well. Electronic to close things out. Nice spray with the M4 as the streak continues here. NaVi can't get online. Bă, mie sincer după ultimele update-uri îmi place jocul, adică chiar am mai și obișnuit un pic cu el. Nici CSGO nu mi-a plăcut la început. Primul an mi s-a părut gen, na, chiar mi s-a părut nașpa și eram super așa până au băgat niște update-uri după care mi s-a părut super bun, adică, na, trebuie să ne jucăm aia, ne obișnuim. Bun, atenție mare aici. Dacă trecea de molo era bine rău. Bă, o rundă dacă o iau acum, NaVi sunt bine. This is not great. Hobbit needs some backup. He's got a couple of bullets still left, but they're not really coming for him at the moment. Instead, they're focusing on Electronic. So, Electronic, what have you got for us? Bun. Only a single frag. It's going to be Bits who keeps things very uncomfortable for the CT side. Avea și voi eco, Cloud9, că nu vă aud, frate. Avea și voi eco, ce s-a întâmplat? Where you eco tu? Iar vorbești înainte, ce să mai facă perfectul ca o armuri amândoi? Trage Valera, îi aruncă în aer. E pierdut ăla, noroc. Very advantageous for them. They've got the perfect setup, a beautiful crossfire, and it's down to Perfecto to find the first kill and bring it back to a 1 versus 1, but it just doesn't look possible. It really doesn't. 3 kills on him. In the pit, looking fit for a headshot. He's gonna get it. Ce să faci, băi, frate, băi, acest predict scurt și mic. Aici 2000 de like-uri pentru runda asta aici. Da, mă. Finally, he's online, and so are NaVi as well. That's Valera. Doctor ordered here. Definitely an impressive sequence from the likes of Big, getting it done with the Desert Eagle, frag after frag, connecting headshot after headshot. Mamă, ce atrazul al doilea, ferească Dumnezeu, ești nebun. Ce atrazul al doilea, bă. Mamă, Eco cu Hero AWP. LOL. It's in-game leader Boomage is personally the hero AWPutin, taking matters into his own hands, an executive decision. It's certainly a decision of sorts. Oh, and he gets the shot on JL! Oh, I was making light of it. We've been... He doesn't even get Kevlar. Like, it's a glass cannon hero AWP. Doesn't need it. He doesn't even need it. That's a real man's man for you there. Hai mă, exec aici și nu contează. Exec aici, hai. It's been a bit of a meme from the start when they said that he was going to be the primary on a bunch of different maps, and it's like, o să intre aici, cred. MP9 run and gun is going to be your primary AWP, but that's a good kill. Au dat și alți, nu? He's going to get tested a lot more. This time a smoke. He's actually just playing in front of it. He's got no fear whatsoever. He's fully committed. He gets a shot on him, and they're still hunting him. He's got no Kevlar, so he's very, very soft. Bravo, hai că e bine, n-au ce să facă ăștia. N-au nici armele. Ține la spate, nu vine nimeni din banană să ia arme, au doar pistoale. Dar de ce nu se dădea flash? Bă, un flash. But he set them up at least for a chance in this retake. You can see the prediction not looking good. 96% plays 4 with no kits, no utility. I think the operation would be try and get that off. Asta e bine, frate, rundă cu rundă, ești nebun. Rundă cu rundă. Te bag asta pe... Vreau în braț, rundă cu rundă, lasă bine, bravo, bărbați, like-ul, păcăliți frumos. Se pare că descrești plăcuțele la Rescue 8, sunt 20.000 de euro, să sperăm că nu se strică și să nu se schimbe niciodată. O să văd exact care sunt costurile momentan. O să fac oricum un clip și despre costuri și așa, dacă vreți, la un moment dat, dar mai după un an așa să apuc să fac gen o revizie ca lumea și să văd cam care e faza, ca momentan, na. Bă, calmați-vă un pic, că e wonderful ăsta să mă original de n-am jucat bine rău de tot până acum, mi se pare cel puțin față de ultimul an la același nivel cu Simple, la ce a jucat până acum. Bine rău, ce ai 26, 25 de fraguri pe prima hartă, pe a doua 20, runde importante, fraguri importante, clar am mai și ratat câteva shot-uri de-astea, dar nu poți să te aștepți să nimerească și pe toate. Importantă runda asta aici. Un 5-5 ar fi altceva. Stau mai relaxați după NaVi pe counter. Starting to, I think, feel more comfortable about that B defense or trying to attack it, NaVi, that is.
And in a round like this one, there's not that many nades to slow them down either. It's Axel though, again, Bit losing the fight over on that hallway. Yeah, his woes continue on that side of the map. Huge opening kill. Mamă, sunt 3B aici. Bear in mind as well, it's Boomage operating with 3B vs 3B. Oh, ce să zic aici, Alexi. Mamă, dar vezi că îl citești bine pe Alexi și te-a băs să mor. Da, uite, acum mai au utilități ăștia și intră la B. Au greșit mult. Da, au greșit molotovul. Ăștia nu sunt site, e doar la boost. Hobbit has one flashbang, but yeah, they are going to try and come through this one. 30 seconds. Boost up on the side. Boomage getting blown up. Axel not really ready for the boost then. Perfecto with the double kill. They charge through. Hobbit gets a kill on him and leaves JL. 22 seconds. 1 versus 3. The bomb is not even on his back. It's really out towards Banana still, so he's in a lot of trouble. He's just out swinging with the AK. He wants to at least try and make it a 1 versus 2 before he even thinks about it. And I think he's run out of time. He needed that kill towards the truck right away. E bine, e bine, e bine. Asta e bine, să mai moare din ei. Au verificat la boost acum. N-au dat smoke-ul ăla care pică bine la boost. Dar e un smoke care pică bine la boost, nu înțeleg de ce nu-l dau. Acoperă boost-ul bine rău de tot. Oricum aici e și miss utility și de toate. Bă, bășat, mă duc cu 200 până la baie revine. Cloud9 looking quite comfortable, Anders, I have to say. There's been some exciting rounds. We've had that impressive moment with the Desert Eagle coming in, but that's about it for NaVi. They need to start posting a few more rounds here. A bit of a resurgence, but still it's Cloud9 who seem to be in the driving seat, all led by this man in your screen here, Boomage. His debut on land for Cloud9, and interesting game to say the very least. We've had some wild moments. He's had a massive clutch. He's had some influential wall picks. He's had a couple of MP9 interactions and a pretty decent showing overall. Cloud9, I have to say it, like, they do look like a bit revitalized from a tactical point of view. They do. And from I think from an overall, just the atmosphere in the team is looking really good. Like, he's really bringing them up. Like, he's shouting. They look animated. They're really enjoying the wins when they get them. So I think, you know, that can go a long way. Not that it's the only thing that he's bringing to the server at the moment, but it can feel a bit flat playing Counter-Strike if you're just, you know, sat in Frate, silence. pentru content de fotbal și nu numai, vă aștept pe Instagramul meu propriu, Andu.2 de 198. Andu cu 2 de 1.98, frate. Content de fotbal și FIFA. Dacă sunteți pasionați și vreți și voi să fiți la curent cu noile tendințe în fotbalul european și în FIFA-ul mondial, vă aștept pe Instagramul meu. Content de calitate, râdem, glumim, plătim. Salut. Ok, salut. Tocmai voiam să plec, frate, că îmi vine și mie o ciorbă. Aha, poftă bună, frate. Revin, frate, că trebuie să-mi iau comanda, frate. Mi-au trimis părinții mei, frate. Frumos. Glovo Express, frumos. Ce Glovo Express, mă? Uber. Am pus pe Uber. Glumesc, mă. Revin. Chat, faci noi 2100 de like-uri? Baby, ai intrat teleshopping-ul? Bă, frate, lăsați-mă și omul, frate, faci ceva video promovare. It really has, hasn't it? We were all waiting in anticipation wildly for CS2 to sort of finally come out. And I must say, I mean, like, the updates are happening so quickly as well that it's kind of, you know, it's like the only, like, let's be real, the only real problem we have right now is the lack of anti-cheat. I would say that's the headline issue. Yes. That's missing right now. Other than that, if you don't watch Counter-Strike or play it every single day. Chat, în pauză asta, dacă vreți, v-am lăsat link-ul pe chat acolo, dacă vreți să-mi acordați un vot. Un vot, băia 2 secunde, efectiv, intrați acolo, dați doar script, trebuie să vă băgați vreodată vreun număr de telefon sau așa. Dați click, dați vot și that's it, dacă doriți asta. Duble imitații la Guvanu. O singură imitație single, din păcate. Le-am zis că nu mi se pare ok, că anul trecut au fost duble. Nu organizez evenimentul. Mersi, papă, că m-ai votat de pe grup. Apreciez. Da, sunt multe smoke-uri, nu înțeleg de ce. Bravo. Ringing true with that AWP. Hobbit taking matters into his own hands, reacting aggressively, pushing towards the apartments and getting towards the T side. He's behind enemy lines. Sau l-au citit pe ăsta aici, bine. He's aware of this prospect. Knows the moves of Hobbit, but he's one step ahead of him. Brings it back to a 4-on-4 and gets the hell out of there. Okay. I think you're right. I think Bit had the inkling that something was up, but wow, și acum au dat smoke-ul ăsta deep și se duc direct spre ea. Și ăștia sunt 4 ași. Dacă încearcă NaVi acum să ia mid-ul, o să-i cocoșeze ăștia pe A. Ceea ce NaVi anticipează și nu iau mid-ul. Sau poate doar pur și simplu au așteptat smoke-ul ăsta, da. Cred că
Are poziție bună acum, Mihai. Dacă se ducă ăștia spre B, să stai vreo rotație de asta. Chiar are poziție bună, pentru că de obicei nu prea mai vine nimeni în casă dacă moare bit ăsta. Ce șansă nu are românul la vot acolo? Ba da, mă, că contează că dacă e vorba că alegem pe rând jucătorii și dacă românul, de exemplu, ajunge pe 3, opa, uite în spate, mie. And Ima sneaks in the kill, although Electronic looks like he's gonna take it back very cleanly, and he might get a feeling that no one else is here. Yeah, it's down to the boss himself. Bun. N-are nimic de cărat. Stai că au BU full. Are ce are perfect. Nu are nimic de la rotație. Doar să nu moară ăstea prin smoke ceva, bineînțeles. Bun. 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 Brings us down to the 1 versus 1. Wonderful. Looking to prove his worth once again. His debut on LAN as well. Electronic up against him, who's sneaking through CT spawn. Already made it past the choke point. All of the pressure on Electronic here. Very tricky. That smoke makes a difference, though. He's got a kit as well. Wonderful. Setting up on the other side. You've got to make a decision right now. That's a missed shot. The clock is out instead. And Electronic, ice cold inside. The full defuse. He knew exactly what he was doing. Oh, it's unfortunate. You got two options there. You go for the no-scope handers or you bring the knife out. Exact aceeași problemă pe care am zis-o. Picket vintage mi se pare prea mare. Eu nu înțeleg cum e posibil. Iese perfect tot din smoke. Deci nu e doar la mine problema asta. Ăla iese din smoke, ăla îl ține și nu poate să-l omoare, frate, pentru că mi se pare că este mult prea OP pick advantage, mai ales când iese din smoke. Adică ăla iese din counter, din bază iese din smoke și nu poate să-l omoare, îl ține și nu poate să-l omoare. Mi se pare prea OP asta aici, mă, prea OP. Și oricum mi se pare mincinos cumva scorul. Au furat niște Cloud9 ăștia niște runde aici. Cumva mi se pare că putea oricând NaVi să întoarcă scorul ăsta, dar hai să vedem. Nu, lasă, frate, că pick advantage la CSGO din 2013, nici nu exista Valorant-ul. Hai să nu discutăm și să facem comparații cu Valorant, că nu și-au rostul aici. Mă refer strict la faptul la ieșirea din smoke. Pick advantage-ul e în CSGO, toată lumea e obișnuit cu el, dar în momentul în care ieși din smoke, trebuie să ai un mic handicap. Tu ieși din smoke, vezi full și tragi la rup gura direct. And so are NaVi in this difficult situation. They've got the AWP in hand, pistols otherwise. Bă, erau bine la B acolo, au intrat 3 la 1 la B, erau... God. Ușor cu Wonderful, ușor cu Wonderful, mâncați. Nu mai au nimic de cărat ăsta. Impressive kill as well. It's all by design. They smoke off towards the arch. They find a little bit of wiggle room towards middle. And he gets a great pick in towards the pit. Dar și bine a jucat Bomici, bă, harta asta, cât informații, cât tot. Hoping for reactionary play from the CT side. And they'll offer up yet another frag to Wonderful. Time is of the essence, though, Anders. 30 seconds. And they're not biting. They're not giving anything away. Yeah, they're really not. I-au păcălit acum. They recognize what's coming. Flash on through, but the pistol or the AK on the other side and nu prea au păcălit. Au băgat prin smoke acum. Ca să mai aștept un pic. AWP's up there and it's finding more kills, but it just might be too late here. I think so. Like now you might be considering the AWP. Like what's that going to do once it goes down? Like can you even do anything with this round? Good position. Wonderful. Certainly seems to think so. His money was pretty decent regardless. I think he had like $3,500. So you better buy into the last round. Nu, păi Inferno nu prea e cum să joci fast-paced acum. Adică e destul de greu să joci fast-paced. E foarte close așa harta și ții foarte mult damage de la utilități. Molotavele sunt mai late. Trebuie să joci destul de slow aici. Mai ales că jocul în general a devenit mult mai fast-paced în CS2. Eu nu fac rău neapărat ce fac NaVi acum, dar acum mă rog. From NaVi, like Electronic. Te râde man dark ăsta. That's quite evil. That's great. I haven't heard that before. Why was it so loud? I don't know. It's very unnerving, isn't it? All right, now we are into the final round of this first half, ladies and gentlemen. Wonderful still has the AWP. On the helmet as well. Bravo, He Bomici. loves going down at the top of banana, bro. It's his favorite maneuver. Hai mă, 4 și pistoalele, aceeași chestie ca pe Ancient. Tot 4 și pistoalele, n-au luat pistoalele aici. Dacă luau pistoalele, era altceva, da. Oh, bun flash-ul ăsta, bun. Și l-a dat, da, bun. Și l-a dat Mihai sau Andor? Nu I love it. Like, I'm so here for it. It might have unironically set them up in an insane position where there's still 3 people behind here. It might be really hard for NaVi. I wish NaVi would just push through to be like, okay, he died. It's a 5 versus 2 at worst in this bomb site. We'll take it. It looks like NaVi, though. I think, you know, Alexi keeping
his sanity for the minute here. A uite ce raid-uri au făcut ăștia mereu, se duc câte 3 pe acolo, pe acolo. Because Cloud9 are just hoping they will just take that advantage, collapsing towards the B bomb side, but they're just keeping J on this side of the map, listening out for rotation. Nu cred că mai intră, nu că se mai întorc B. Sincer. Where you sacrifice yourself to hide the fact that there's a 3-man stack behind you. Yeah, I guess you're right. Maybe that was the intention, but it looks like it's all in vain, and there's going to be a 5 versus 2 now. Alex deja peste ei. Da, sigură runda acum momentan, verific aici tot. Bun, o 4 și pistoalele decent. Cloud9 versus NaVi. Hell of a fixture. Bear in mind, the action continues as well. Decent. Crezi că vom ajunge Vumiș la extensa pe care a făcut-o NaVi? Bă, depinde, el a făcut o greșeală mare acolo cu viața lui pe extra counter și tot ce s-a mai întâmplat. A făcut o greșeală foarte mare și din cauza asta a ajuns să fie dat afară din echipă, plus probleme gagică, s-a fost o dramă totală, n-ați dai seama. Greșeala lui, că putea să evite toate lucrurile astea, dar... Na. Deci de prețurile de la skin-uri e normal să scadă. Prețurile au fost oricum prea mari, eu v-am zis de mult timp că sunt prețurile prea mari. De când a zis să cea mai ieftină cutie era 0.64 de cenți Snakebite. Mi se păreau prea mari skin-urile, adică erau manipulate cum ar veni, prețurile oricum sunt sus. Încă sunt sus față de poate cum ar trebui să fie din punctul meu de vedere. O să mai scadă cu operațiunea. Eu zic că skin-urile o să fie all-time low în momentul în care o să apară operațiunea, atunci o să fie all-time low. Iar de acolo, dacă jocul evoluează într-o direcție bună și crește numărul de jucători, ele vor crește constant. Iar alea nu cred că o să aibă vreun drop-down foarte mare, așa, depinde de mai multe chestii. Simple unde e inactiv, Simple nu o să mai joace, doar după Major o să mai joace. A declarat Braid că nu se întoarce până la Major, deci asta e echipa lui NaVi pentru concursul ăsta și pentru Major. Când apare operațiune, se știe că nu o să apară operațiunea, trebuie să apară, pentru că nu a apărut anul trecut. E clar că o să apară. Dar vom vedea. Crezi că dacă se întoarce cu sticker, scoate pe medi schemă, nu o să se întoarcă, dacă l-au luat pe Wonderful, nu o să se întoarcă gen în echipa asta. Dacă o să se întoarcă, o să fie total o altă echipă sau există opțiunea să vină el să se joace armă, dar nu cred că se va întâmpla asta. Nu cred, sincer. Sau nu știu, habar nu mă uit la el pe stream să văd dacă forțează mai, dacă încă se joacă sniper sau ceva. Dar nu știu ce să zic. Cum să nu joace vreo la Major? A anunțat că nu se joacă, e inactiv, nu vrea să se joace. Momentan. Declarația este la el pe Twitter, adică nu e ca și cum... Da, nu știu, mie ieșit ăsta din smoke momentan mi se pare în continuare mult prea OP. Doar părerea mea. E mult prea OP. O 144 încă este bun pentru ce? Da, mă, logic, ce ai? Merge, ce ai? NaVi win egal 5 membri. Greu de aici, dar mersi frumos, Ștefan, apreciez. Da, să vedem acum ce se întâmplă cu pistoale. Dacă iau NaVi pistoale, e good. Se face comeback easy. Dacă nu iau pistoale... Can the bar for long. Copy. Bebe. Sim. Dirty shot. I smoke pit. Only one pit, guys. He's call zero. Let's go. Call zero. Oh, two guys. Nice. One side. I don't see him. Oh, nice. I'm planting. Planting this. I'm watching. Don't see him all. Long clear. Okay. Holding it. I have everything. Can be short. Care long now. Under give. Taking long now. Long out. Nice! Da, văzut mă Mihai pe acolo la Colzera, doar că nu se aștepta să fie, a văzut că
electronic, era dat mai în spate, mai spre zid, așa, și ținea în unghi. El se gândea că e lipit de cutie și de-aia e ieșit așa acolo, cred. Cea mai bună echipă de CSM pe față, păi au câștigat Phase 3 din 4 concursuri, nu există discuție la cea mai bună echipă în momentul de față. Prime second, GL, e a doua voce din echipă, clar. Acum, clar, adică nu cred că există discuție. Kill for Cloud9 as AWPutin has got a lot on his plate right now and he'll be spammed down as well. What a start. Axar with 3 kills. We've been asking for him to get involved a little bit more. Frumoasă de pistoale puteam avea, dar n-a fost să fie, n-am avut nicio șansă. Not too shabby at the moment. He's not completely Aia e GG, o să aibă bai la 10-4. Aia o să fie runda importantă. Sau dacă forțează, dar nu cred că ar trebui să forțeze, că poate să cumpere și la 10-4 și la 12-4 dacă e nevoie. Deci eu zic că ar fi bine să facă full economy doar notare. Da, ce vrem noi, nu au luat nicio pistoală pe partea asta, nicio rundă de pistoale. E greu rău de tot să câștigi un mără 12 fără pistoale. Ce ai? Greu rău. Dar nu înțeleg care a fost planul aici, că la unul l-au făcut ăștia anti. Flashback, offer up a couple of headshots, but it was Axel mowing them down there. AWPutin maybe could have got something down behind the barrels, but unfortunately spammed down as well at this moment. That's when Axel picked up his triple and then took down JL to close things out as well. That was the round that they kind of needed, not gonna lie to you, as they're unlikely to force buy in the second, so that's going to be 10-4 already for Cloud9 here, unless something devastating happens here in round number 14. I was hoping for an electronic evil laugh, but yeah, I kind of missed that now. Și bine, a jucat electronic până acum, tot best of 3, eu cred că el e top stats, el și cu Wonderful, foarte, foarte bine jucat. Yeah, it can be annoying to deal with. If you just go for a sort of contact playing towards B, like, you get a couple of kills from this, but unfortunately, Cloud9 with a different approach. They've actually gone for the contact play up short, meaning the A-bomb site has to be defended by Bits with a USB towards Library. He's now got no HP to speak of. As the bomb site's wide open, they'll send the Mac-10 in first, and yeah, that's round over. Ce se întâmplă, băi, frate, băi? Au luat ăștia pistolele. Yes, it is. I can't argue. Puleco acum, au făcut stag la B și acum se zice să omoare unul de gen, să scoată o armă, două, dar e greu. Și au vrut să fac curajul ăla să îi omoară pe ăștia care sunt banană. Da, n-au câștigat duelurile. Incredibil. The Galil ace. It's a rare sight, but he got it. Yeah, the Galil's super popular right now. Seems to be doing a lot more work in CS2 than it did in Da, chiar e, mi se pare mult mai bun Galilul în momentul de față. Mult mai bun decât era în CSGO. Foarte, foarte bun. Dacă făcea la strafe larg acum, îl vedeau aia toți, da. JL's down to the MP9 and FAMAS for AWPutin just so they have a fighting chance, a bit of utility to speak of. As Cloud9, bit of a bonus round for them as well. Galil's Mac-10s. In terms of helmets, cea mai slabă echipă pe care a avut-o NaVi până acum, bă, nu știu ce să zic. La ultimul concurs de CSGO au ajuns în finală la Pro League. Și voi uitați perioada cu NPL și toate astea, adică credeți că NaVi au ajuns la echipa asta că câștigau înainte și voi aduceți aminte doar perioada în care NaVi a dominat. Corect, au dominat, au avut o era, dar nu mi se pare cea mai slabă echipă. Niciodată asta. Au avut NaVi momente mult mai rele decât astea. Rotations are happening towards B. They haven't read the round at all. Mamă, 3 case și e singur ăsta aici. E gata meciul. Oh, this is so scary. Bit getting overwhelmed. That's one of the two defenders at the site. Immer in the middle. Maybe he could find Boomich, but that almost doesn't even really matter here. No. He spotted him out. They knew that he was back there because he was firing shots and jumping towards the half wall over Banana, like he's always been doing. Immer goes down. Bomb is planted. Wow. Round is done. Bă, oricum, nu știu, cred că Boomich ăsta a fost tigălul. Mi s-a părut că le-a făcut de multe ori outplay. Când de multe ori outplay. În tactic vorbind, Boomich a fost creier rău meciul ăsta. Deci ce gol dai acum, gen 3 casă. Bun rău de tot.
He gets nothing, caught on the timing, and they're going to go on the hunt as well. And why not? They've got Mac 10s here. There's going to be a couple of frags found. They want to take every single Na'Vi player down with them as Alexi B cowering away in towards the temple, saying his prayers. But Perfecto closes things out. Electronics absolutely bloody loving it. Yeah, I haven't seen him this fired up in a really long time. But again, the original, the sort of the Cloud9 project with the core Ce face bine? A avut timing, s-a dat și el jos de bucasă de acolo, îți dai seama. Cred că era mai bine că stătea. Oricum era greu să le tragă, nu, 2 close range acolo, doar cu A4 putea să-i omoare. La vândes acolo. Na. Ce vrem, e greu, chiar e foarte greu. Dacă nu câștigi pistoalele pe un de ăsta și n-apuci, e foarte greu. Primul bai, când faci full eco, e cum e. E foarte, foarte greu, adică n-ai ce să faci. Fără pistoale e super greu. Da. Deci a avut o șansă mare Bit să-l omoare pe ăsta. Maybe worth giving a bit shout out to Perfecto. He's 16-8 and he had a really dreadful start to the series himself. So it's good to see him recovering just a tiny bit. Electronic obviously running over the show overall. Surely going to be the MVP for this match the way that he's been playing. God damn. Very assertive calls. Da, mă uit la Heroic, o să înceapă în 20 de minute Heroic, o să mă uit la ei, cum îi spune... Ne uităm prima hartă, cred că apuc să mă uit. Cred că dacă se termină acum, începe pe la maxim și jumate, ne uităm la Heroic cu Vitality. Chiar sunt curios cum joacă echipa asta nouă al Heroic, plus că e ultimul concurs al lui Cadian, deci, na. De fapt nu e ultimul concurs, e mai au un concurs, dar e primul... Da, o să dau și reclama după. Oricum are, nu știu ce avem pe care 4 secunde, 8 secunde reclama, e ok. It's ok. I like giving the other teams a head start. We've picked Heroic in the next matchup. So, what were we thinking, Henry? I'm not sure. Nu, e primul meci din grupă. Dacă pierde meciul ăsta, o să joace mâine la ora 11. Mâine la ora 11 o să joace NaVi cu NIP. Dacă nu întorc aici, fac clean return. Mâine cu NIP. Da, la 11 cu NIP. Cu NIP. NIP care nu mi-a zis cum i-au bătut face, că ziceați la un moment dat că... We'll see. Okay, well, Boomich wants to make sure they close this one out in style. Doesn't want it to get close, doesn't want it to be uncomfortable. They've had a dream run here on 13-6, 13-9. Destul de lejer. Haven't given up a single round yet. They're up 4-0. One more will do it. It's going to take something unbelievable now from NaVi. 8 rounds in a row required. Au făcut vreun kill de când sunt pe CT? Nu știu. The debut of Wonderful. It's been a great showing for him individually. Like, he top fragged both maps. 25 on Anubis to kick things off. 20 plus on Ancient, the map they managed to bring right back. But a Teamspeak here. It's time for a comeback. Guys. What was that? Ce-a zis că n-am auzit? Time for a comeback. Bă, azi top runde, nu sunt 13, adică nu e 15-2. E 12-4, sunt top runde, dar la ce se joacă e greu rău de tot. E greu rău de tot. E foarte mult element de random de ăsta, randomness, cum a zis și Alexi ba aici, cu nade-urile astea și e greu să faci full comeback, dar nu e imposibil. Hai să vedem. Bă, măcar să mai ia niște runde, nici știu, ori să piardă aici direcție, păcălească pe ăia că nu se joace Inferno, ori... Hai să vedem, primul bai mai sănătos. Alexi, careful. That's like a classic kind of spray, but now in CS2, sitting down and just spraying through the smoke could be very, very dangerous if the T's blow it up. Sure. You're already spraying. You're just in the middle of nowhere. Might not be worth it anymore. Jail is lucky to be alive, but they did get a kill on Exile, so. Opening frag has been found. Eu ceva după, bă, nu știu să ne jucăm un match până repede, să dăm match repede la clan până începe match-ul ăla. Nici nu știu. Dacă apucăm să jucăm. Dar cred că apucăm-o și dacă îi pierdem un pic din Heroic cu Vitality. Decât să stăm degeaba. Dăm direct, aia e insta-Q, dăm un match și aia e, nu? Hai că vă pun
is coming through. Hai zis runda asta. Hai că stau bine In acum. defensive position, it's fine to hold them at bay, but I don't think we'll be finding many kills here. There's the first. Okay, it's something to work with. Jiggling around, trying to dance here. Running out of bullets as well. Hard to find a reload in the middle of all of the chaos here. Molotov burning wonderful. He's not necessarily loving life at that moment, but overall, it's looking fine. He's going to get the kill in the end. Remontada, băi. Hai că vă pun acum să votați dacă e. Ce vreți să facem după. Un match fast și după Vitality Heroic. Terminăm vlogul și ne uităm la meci. That's all they can do. Take it round by round. They got the opening frag, solid crossfire, pushing back Cloud9. Ce zici de România, primul loc în grupă? Bă, unexpected, but nice. Și păcălite niște rezultate, dar overall deserved. Ce mai contează? Ce mai contează? Bine, ești bun. Doamne. Molotov to push them back towards the car. Good grenade. Da, Valera, da. E bună. Da, Valera, da, i-ai băgat în buzunar acum, frumos. Spam coming on over, but grenades are thrown in return and they put Boomage down. Vezi că i-a băgat la balamul cu nade-urile până acum. Da, mă, nu puteau să iei și pistoale să înceapă așa solid. Uite ce runde bune până acum. Mă rog, runda bună. Asta încă nu s-a terminat. Oh, it's costing them a lot here. Cloud9 don't really have any control and giving up most of their utility. They're going to boost behind the smoke though. Never know. It's an interesting idea. I don't think it's enough to spawn boost, frate. Bă, sau dacă vreți chat, putem să ne jucăm o liap până începe meciul. Nu știu, e derby. Votați acolo, mă, că e 50-50. Mă. Yeah, I was going to say that's how it has to work out, but he's really swift on this one. Throws down the grenade, ready in case they want to come on through. Uite cât de mare foc. Parcă la 5 secunde nu era așa mare. Arde foarte mult, da. Round should be secured. 25 seconds. Flashbang wall pushing back to a different line. Good smoke being dropped as well. S-au făcut update la un layup sau ce? Nu, s-a băgat... Mamă. Nu. S-a băgat o liapă, ce să dai. Ia uitați-vă ce se întâmplă aici. Dumnezeu român, mă. Ce a zis Alexi? De ce trage ăsta mine, bă, frate? That's it. Perfecto running away with the bomb on his back. Da, mai că ne jucăm o liap dacă eu. Și așa am zis că ne jucăm pe alt timp. Ne jucăm o liap până începe meciul, că n-avem timp să ne jucăm un meci. Și după ne grăbim, ne jucăm repede, prost, așa n-are sens. Ne jucăm o liap, că și n-am mai jucat. Vreau să mă joc. Hai că e bine. Încă 6. Hai, rundă cu rundă, băi. Hai, norășel, joacă-te FIFA Jaxy. Ce se joace, că e mort? Ia că dau drumul la brațe. Păstine. Oricând accept provocarea. Tu că nu-mi dai mie gol pe FIFA și eu că ți-au ție 3 runde pe CS2. Nu crezi, nu? La jocul ăsta am înțeles că trebuie să știi un meta ca să dai gol, cum ar veni. Nu folosesc meta ăla. Da, dar nu e fair, că tu te joci cu mine CS2. Eu nu m-am mișcat fa deloc anul ăsta. Ce mă m-am mișcat? Eu cred că am 15 meciuri de CS2. Ei, 15 pe stream cu mine. Hai și cu runda asta, mă, uite câți bani au ăștia, ei au atâția 2 runde, încă mai au un bani în spate, incredibil. Cu bonusul, 2-4, cumpără 4 oameni runda următoare. Smoke on one side, Molotov on the other. Clearing a lot out, but the Molotov doesn't go deep enough. They're still going to get the trade, but Alexi and Immer on the other side. So they get rid of the AWP, but they still are down a man. Bravo, bă, Mihai, lol, PWT. Pup, Adrian Gheorghe, mersi frumos de un gifted. Ia păcălit George acolo la 8-a lună. To close the round out, of course, but it looks like they are completely locked out on the Cloud9 side of things. Hoping a CT will offer themselves up. Time is ticking away. They do have a smoke from Moto. E gros aici la bit. First, he's playing a lovely position here. Guaranteeing himself at least 1 kill. There's a smoke down. Like I said, this position, I just don't think they flush him out, but the flashbang is very impressive. The fact they even have the presence of mind to be aware of that spot, that's beautiful stuff. And now they actually have a fighting chance here in the 3 versus 2. Can they close things out here?
A bit of a shock if it works out. Yeah, 2 versus 4. Now into a 2 versus 3. Nu știu pe unul site. There's the first engagement in the afterplant. A lot of damage onto JL. They're really soft on that NaVi side, trying to go for the retake here. It's JL with a good shot. Bravo, excelent. E greu, bă. Bravo, bă, frate. Bravo, bă, frate. Ce băi am bătut pe mine, băi, Alexon? Am mișcat eu cu un băiat, a venit la un... Am avut un meet and greet ăsta pe un băneasa pe un Carrefour Cold Spice și am dat un PlayStation 5, nu mai știu, random. Practic, trebuie să scria lumea în tombola dacă știa cum e. Și a venit un băiat care m-a bătut acolo la și a zicea, făcea 20 0 la weekend, nu știu cum îl cheamă, dar chiar juca bine. Și ce m-a bătut pe mine? Stai să spună, frate, cu subiect ridicat. E bine pus alerta. Nu știu, frate, că alea de donații sunt bine, astea nu spuse bine, nu mai înțeleg nimic. Mamă, nu mai e unghii bumbici mâncați. Băi, frate. Hai că e ușor, ușor, ești nebun, e greu, dar nu e imposibil, corect. The AWP in the hands of Wonderful. Their mid setups looking very good. Yeah. They're fending off the banana area beautifully. And maybe, just maybe, they can bring this one back to life. The 8th round recovery. Right when CS2 sort of came out, we didn't see almost any Inferno played. It started to get, a little bit more into the mix. But something that even when we see it, cum arăta mă ăsta cu o rundă de pistoale, bă, frate, bă. CS2 as well. Hai runda asta să facă și o rundă de eco ceva. There's like a plethora of new lineups, like and different teams and debuts of rosters. I think we're still getting information each and every event. This one is no different. Like we said, this is a debut of 2 new rosters here. We've got 8 teams at the event, 5 of which are here with new squads. So we're still finding our footing in CS2. Every map, get a bit more information. And for now, it's Cloud9. Ăștia mai au decât un molotov, ceea ce e bine. Un molotov și un hair, rest au flash-uri și smoke-uri, ok? Banana e la NaVi. A rămas Jill ăsta singur. Slowly but surely grappling their way back into this one. 4 nada, ăștia n-au treabă, ăștia vor doar să facă B. Another buy coming out. Se ia banana momentan. Also, the round loss bonus for Cloud9 is starting to sort of pick up a little bit more. So I guess if they can keep finding bomb plants, they can make this more interesting. That's a good point, but I think at this stage, this full buy, that they're hoping they can really just close things out right now. This is. Și a zis el ăsta, da ceva informație. Find that opening kill that gives them the advantage. This time it's going to be wonderful position towards the arch. He's completely smoked off. There's a bit more pressure towards him up. Trying on that quad side now. You can get Molotov in this position. Here comes a flash as well. He dodges it nicely. Electronic, they're waiting for him. On the other side, once again, Wonderful kind of put out a position. Imma, he's sticking around and he's going to get the shot. Oh, beautiful, good double headshot. And Bit swings in for it. He nearly had a double of his own. I can't believe he didn't get that kill on Perfecto. 18 seconds on the clock here. And Axal and Perfecto left on the Cloud9 side. Bravo, wonderful. Wonderful. Perfecto left. He's got 10 seconds. Is that plant? Yeah, the bomb plant at the very least, just get a extra bit of extra cash on the board. But winning the round, very, very difficult at this point in time. Gonna smoke off behind him just to try and keep the focus here. Now they're running him down and they should be able to land a ball on him indeed. The headshot there, but JL will get him in return. It's a really close round. Yes, with the bomb being planted. Băi, chat, pa, ne vedem tocmai mâine la ora 2, nu la 11. Wonderful momentan, bă, mi s-a urcat și că foarte bine pentru primul concurs. Foarte, foarte bine, ai avut 20. Dar nu știu, stai că văd și zic ce rating are până acum. A făcut 25 pe Anubis, 20 pe a doua hartă, bine rău ce aveți până acum. Are 45 cu 26, 1.35 rating. E tare rău, ce aveți? Mă rog, Electronic a fost mai bun, care 1.44 rating, dar a făcut fraguri mai de impact. Dar așa, a făcut 45 cu 26, n-ai ce să e impecabil, ești impecabil. Eu zic că a jucat mai bine decât ar fi jucat Simple. Nu știu dacă e o părere neapărat foarte populară, dar mondial. Mondial. Bare bones, Galil's and fast pace up towards middle. Boomich has scored for a bit of a Hail Mary. I do like it. Oh, and Hobbit actually gets the kill. I was going to say they only halfway followed through. It was only Electronic that really wanted to follow through on that one. Bravo, Mihai. Bravo, Mihai. Last time. 3 kills. And Alexi will close it out now. The fist bumps are coming out here on the NaVi side. Hai că era 8, mai puține acum. Oh, it absolutely is.
And Emma, he's turning up the heat towards that quad side. Eu zic să fim fericiți, trebuie pe live și fix ea. Da, George, acum toată lumea se bucură fix pentru tine, băi, frate, băi. Cum e, George? Că stai să fim fericiți. Ți-a prins membru, moră. Mersi frumos, Andrei, Pane, Andrei, Casisi și Omi. Mersi de follow. Dacă sunteți noi chat, nu uitați să dați subscribe. Săptămâna asta avem stream-uri la acest Blast plus un weekend o să avem battle-ul de Kiev seara. Atenție mare la rândul ăsta. Oh, it's uncomfortable. Jail, the next one up. You got to be real careful. If you go down, this could be the map and the series over. Oh, it's not looking good at all. The CTs need to hold on here, and Jail will be dropped as well. Not like this. The Tech9 rush of Banana, it could be enough to topple NaVi. As we go into a 5 versus 2, they're incredibly low. And now Bip, he launches himself in towards the ruins. I don't think it's enough, Anders. As wonderful is left with the AK-47. All on his own, already getting tagged up for the smoke. I can't believe this is what it took. Cloud9, they tried to rush A the previous round. This time they go B, and it works. The flashbang around the corner. Alexei couldn't see anything. And JL couldn't make up for it either. Now, cum e mă posibil, you already know what's coming. There's nothing to salvage this one. They know that he's out here. And with the bomb planted already, it's a matter of time. Here it's Perfecto to get the last one. And it's Cloud9 to take the victory over NaVi. Oh, what a great series it was. And it comes. Dar de ce asta, mă? A stat AFK, mă, sau ce s-a întâmplat? De ce nu era în bază? Ia. Already getting Ce s-a întâmplat? Nu, asta că aici a omorât Mihai pe 3, mama. Nu era AFK, mă, făcea ceva prin bază, nu știu ce naiba făcea. A luat flash-uri, lua utilități. Ah, loli, s-a blocat jocul, mă. Cred că i s-a blocat jocul, mă, incredibil. Băi, cred că i s-a blocat jocul, uite, uitați-vă pe radar aici. Se mișcă și la un moment dat, uite. Gen, se uita spre ea așa, adică la modul... Da, prost, oricum, bine, nu știu dacă se aștepta să mai aibă ăștia text sau ceva runda asta, dar da, n-a fost cea mai bună idee să joace close acolo versus tech-uri și versus astea. Incredibil, mă. Nu, mă, n-a dat niciun smoke, ce ai? Sau ea? Ba da, mă, a dat un... It feels like that. We're heading in that direction, are we? Smoke is down and NaVi looking to see if they can make. Și-a cumpărat molotov, a aruncat un flash. Oh, it's uncomfortable. Jail, the next one up. You got to be real careful. If you go down, this could be the map and the series over. Oh, it's not looking good at all. The CTs need to hold on here and JL will be. Da, uite și tu, niciun duel câștigat. Câștiga aici JL duelul era altceva. Câștiga IM duelul aici era altceva. Gen, erau bine NaVi orice ar fi aici, dacă orice duel câștigau, dar... Aoleu. I guess all the clash situations and it's hard to say that the Makar game was bad, but I think we just didn't play like for 100%, and that's it. But you definitely did coming into this map, though. Towards the end, you did, in the first half, all the work you needed to do. It looked like this was going to be a very clear win. Were you starting to feel like, okay, maybe this is slipping away? Did you need to refocus a bit? I think on Teamspeak, everyone was calm, and everyone was confident that we're going to win, and the score was pretty good for us. And you know, it's still CS2 is not city-sided, and we knew that we're gonna win, and that's why we didn't show some stuff. Okay. Yeah. So of course, if you're leading with such a big score like we did, you need to try to save something. You can hold back just a little bit. I respect that. That's fair enough. Now, for you, Hobbit, right? As this Cloud9 has been. A zis că au condus atât de mult încât n-au avut nevoie să-și arate schemele. Ești nebun, au salvat scheme. Gata, nu mai pot să mă uit la acest interviu. Mi-a făcut nervi. Bun. Hai să vedem la cât s-a pus meciul ăsta, chat. Vitality cu Heroic. Uite, în 10 minute pus meciul. Oare chiar începe acum în 10 minute? Hai să vedem. Mamă, vedeți? Bine că nu ne-am băgat să... Da, să intrăm pe Steam, să căutăm un liap.
până începe meciul. Băgăm stream-ul aici la... Bă, chat, cred că o hartă prind la Vitality cu Heroic. Chiar că o hartă prind. 1.22 a avut Mihai pe Inferno. LOL a fost ce a avut cel mai bun rating pe Inferno, LOL. Sau că de fapt a avut ceva fraguri importante și holduri și de-alea, double kill-uri. Da, pana mea, și că bine Mihai overall, 1-8-0, nu pot să te sper pe el. Deci, mai departe, NaVi joacă mâine la ora 11, punem aici stream-ul, da, mâine la 11. Iar dacă e dacă bat mai departe, ei luând locul 3, să zicem că îi bat pe NIP, iau locul 3. Locul 3 din grupa A o să joace cu locul 2 vineri la 19:30 cu locul 2 din grupa B. Locul 2 din grupa B care o să fie, zic eu, una dintre heroi complexite astea. Ceea ce nu zic, eu nu cred că e rău. Nu cred că e rău. Au dat 5 gifted-uri puternice și n-am văzut eu. Dacă mi s-a blocat aici asta. Te pup, Ștefane, mersi frumos. Ai zis că dai la win, dar ai dat și la los. Mersi mult de tot de gifted-uri, să rămână. Te pup. Te pup, să rămână mult. Bă, dar ce se întâmplă mă cu alertele astea? Că nu mai înțeleg, jur. Am pus așa, dar... Te pup, te pup, te pup. Only up CS2 workshop. Asta e chat, harta? Updated pe 19 noiembrie, asta pare harta, a? Asta e chat, harta, aveți idee? Da, un subscribe, cred că asta e, mă. Fapt, eu cred că aveți unde să știți că n-am văzut să se joace foarte multă lume. Asta îmi dă mare validating jocul. Aia e bun. A plecat. Am 8 luni păcălite la goșar, dar să nu-i spui. Da, nu, aș bă. Repet, mi se pare că aș ca bine, Mihai. Aș ca bine două hărți, gen Ancient și Anubis și cu Ancient. Astea două pierdute. Iar asta pe care au câștigat-o ei, aș ca prost, dar și-a revenit foarte bine la sfârșit. Gen, a făcut un fragul alea 3 important în ultima rundă, care a decis meciul aici la... Când s-a... Ultima rundă, la 13-9, la... Deci eu zic că overall e bine, ești de bun. Overall e bine. Overall e bine. 1-0 evenimentul ăsta momentan. Alex a jucat rău, beat, overall, n-am... Fost bine harta asta, mai bine harta asta. Și aici 14 cu 8 uite per total, avem minus 14 beat. Dacă juca și Valera era bine. Dar n-are nimic. N-are nimic. Hai să intrăm să ne jucăm only up. NaVi cât de curând o să ajungă o echipă de rând ca oricare alta. Vom vedea, frate, vom vedea. Vom vedea. Așa a spus toată lumea și de Maus, că o să ajungă o echipă de rând. Și au ajuns cu niște copii de ăștia de acum un an, nu știați cum îi cheamă, să fie top 5 mondial. Nu e chiar așa. Nu este chiar așa. Bun. Workshop map. Only up. Go. Eu nu sunt de părere că o să ajungă o echipă de rând. Eu sunt de părere că în momentul în care o să găsească așa o formă o să joace foarte bine. Dar o părere gen ca lumea aia, adică despre NaVi o să o avem la Major. În mod normal ar fi trebuit să o avem acum la final, nu la Blast ăsta la următorul, dar având în vedere că și-a schimbat echipa, ce să mai faci? Mamă, cât o să mă enervez la jocul ăsta, vai de capul meu. O să mă enervez la jocul ăsta. Cu movementul ăsta. Bă, stai. Iau patul și unde mă duc? Aha. Nu merge. Ok. Credibil. Ok. Mai am un pat și unde mă duc cu patul ăsta? Unde mă duc, doamne, cu patul ăsta? Bă, chat! Aici, mă. Hai un pic. Da. Nu, mamă. Bă, frate, dar ce e momentul ăsta în aer? În sfârșit.
Unde mă duc la culcare? Ușor, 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 ușor. Ușor că mă nenorocești. Mamă, ce am zis că pic aici. De aici, de pe ăsta, bă, da, pierd mă pe paturile astea, că nu știu să mă mișc pe ele. Regele, băi. Mamă, cum e harta asta, bă, frate, bă. Păi și de unde știu eu, mă, aici unde să mă duc? Ok. Bun. Ok, hai că până acum apare destul de ușor așa, gen, ca și construcție. Ia aici cea de aici, dreapta sau stânga? Dreapta să sări, să murg după de aici pe scara asta și mai departe sau stânga de aici și pe astea? Te duci pe țeavă de tot. Ziceți ce unde e mai bine acum? Pe scară, cred, în dreapta? Îmi crește pulsul la jocul ăsta și mie când mă gândesc că dacă pic. S-a mai updatat ceva la meci? Mamă, dacă am ratat săritul aici am dus direct jos. Bine că n-am ratat-o, nu? E și de aici? Stai mă, deci eu am venit de aici. Deci eu am venit de aici, am sărit pe scară. Aș putea să săr aici, nu? E bine, mă, ce am făcut? E bine, nu? Că e mai sus decât eram. În 4 minute, în 3 minute. Bine, intrăm direct când dăm alt tab, dacă e, mă. Dacă e să ajung undeva să nu pic până atunci, dau alt tab direct și intrăm direct la meci, bine? Ok, ma. Uite cât avem de urcat. Ma. Și acum? Ma. A blocat scara mea, mă, mi-o moții, mă, frate, bă! Mamă, de aici pot să dau cu capul. Să săr aici așa. Ar merge aici. Mamă, și aici acum săr pe partea asta. Așa, bun. Mamă, uite cum mă blochez în astea aici, ești nebun. Asta nu-mi place mie la harta asta. Bun. Și aici aș putea să iau aici. Ok. Perfect, aici nu a fost băuite. Și dacă iau patul, mamă, unde stai, unde sar cu patul ăsta? Sar pe patul ăsta și mă duc, chat. Ce noclifra, unde ești nebun? Sar direct pe pat, dă-te. Cred că aici trebuie să ajung, bun. Vezi că-s mândru de mine până acum, ești nebun. Bun. Nu merge pe aici, e nasol. Ok. Bun, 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 bun. Stânga trebuie să te duci cu patul. Nu mă las că e bine și pe aici. E bine, mă, uite, am terminat țevile. Bă, ce aveți, mă, sunt rege. Am terminat țevile, mamă, vezi că a fost derby. Dacă mai pun o dată traseul ăsta, nu știu să mai fac. Bun. A, pe aici e, mă, nu e pe aici, a? Nu e pe aici, e pe partea cealaltă, nu? Ai ajuns pe insula Mako. Le-am cu țevile? Da, mă, rege pe țevi. Pe aici, mă, pe aici, pe aici, pe aici. Bun. Nu dau seama dacă... Bun, da. Iau pe geamuri, Jaxy. Mi-aduc aminte sfaturile astea de mine azi data trecută. Iau pe geamuri, frate, iau pe geamuri, că e bine pe geamuri. Bun. Și aici? Unde e mai bine? Pe aici, pe acolo sau pe aici, pe acolo? O luăm pe aici, pe ana mea. Ce poate să fie rău. Ai noroc că așteptăm să ne uităm la Vitality cu heroic. Bun. Mamă, cum e. Sunt 3 gemă la only up. Calmați-vă. E jocul meu. Dacă îl termin din prima. Pe insula asta e un pat în spate. Urcă-te să... Mamă, stai că mă uitam pe chat și să mă răjean. Era să... Mamă, stop aici. Și de aici... Ah, ok.
Aici așa apare. Oh, mă, ce pat, că o luăm așa. Cel mai bun album tăi pe care l-ai ascultat? Ăla, nu știu cum se numește, al lui Drake cu... Mamă! Dar de ce m-am blocat în ceva aici? E incredibil. Bă, frate, bă! Hai că m-am dus, dar de ce m-am blocat în ăsta? Nu se poate! Cum îi zice, mă? Penultimul album al lui Drake, mă. Penultimul. Cred că scapă. Ăla de are Girls Want Girls, No Friends in the Industry, are multe melodii pe el, dar nu scapă numele, cum se numește. Începe? Bine. Bine. Ah, da, mă, cred că Certified Lover, bă, e albumul. Cred. Nu, mă, For the Dogs ăsta e ultimul, dar nu știu cum să ajung aici mai sus. Cum ajung mai aici mai sus? Începe, gata, dau alt tab și continuăm după, da? Continuăm la pauză, bine? 2 secunde să mă pun pe full să iau link-ul de la Patscara, ok, hai că gata, că începe meciul și ne uităm după, bine? Chill. Începe meciul și ne uităm după. Bă, am pus reclama după meci, mă? Chat, am pus reclama după meci? We've seen kind of struggle maybe through the start Iar n-a of început CS2 meciul, iar m-a and then there was a spăcălit, mersi. conversation around opping with CS2 and Nu, hai că punem acum. Punem acum. 15 secunde are chat, 15 secunde, bine? Dropskin. Skin-uri scumpe, fără limite. Gata. Gata. Ai o scară pe silos? Ok, hai că am dat alt tab, nu se întâmplă nimic la joc. Am dat alt tab și hai. Continuăm de acolo. Zi numele la hartă only up, dă-i în spate ca să vezi cum am... Dă-i în spate când m-am apucat să mă joc ca să vezi... Ca să vezi cum... Cum îi zice... Cum am făcut rost de hartă. That we didn't really get an extra run from. You know, everybody benefited from the Copenhagen Flames run back in Antwerp, kind of barring Zyphon. He was the piece that got left behind in comparison to the rest of that lineup. Well, here's your chance. Play for that Danish arena, play for the Danish crowd, play for a little glory. They'll do the rest for you. Ia să vedem că începe meciul. You just got to get there. So that's why these first 2 days matter so much. Let's kick it off on Nuke. Am încheiat sondajul. Vă dau începe sondaj și vreau să-mi spuneți ce părere aveți despre cine câștigă aici. Cine câștigă? Hai să vedem ce părere aveți. Ok. Magisk and Spinks alongside ZywOo. That was the winning formula for Vitality. And obviously without him, more of that pressure falls on Spinks. Clean 2 kills to kick it off. Man advantage Vitality. Cadian slips out through the squeaky door and then just sulks back in. They group up and try to hit Hut instead. Flames traded out. Dupree's got himself a double. And Dupree in this position within Heroic, the stand-in, you know, getting cut from Vitality after the major. He's looked solid. We get a Spinks versus Cadian clutch to kick off the map. Heroic pe chat. A plecat pe bul, las că îl fac acum. And Cadian knew he dropped down. Scrie heroic pe chat unul, așa, bun, perfect. Ca să copiez să pot să pun sondaj doar din mouse. He might be assuming that Cadian goes heaven in this spot. And meanwhile, Cadian has decided not to overthink it. He's dropped lower already out of the ramp, and Spinks will chill. Good situation for Cadian.
At least Spinks does have the vent control, so it's an easy drop down. Gata, mă. Has to do it silent. Be back. Jump up and play clock, or does he go back to Be dark? back. Robine, bagă-te la meciuri aici, frățiorul meu, ca să fii pregătit pentru weekend. Didn't catch him. Doors Bagă-te să fii pregătit. Cadian tucked in. Will he peek before the tap? Doesn't need to. Ce bine You might know it's a no-kit situation. He's calling it out. Yeah, first one's a fake. Cadian doesn't bite. Cool as ice. Comes back at it. Spink's going to have to desperately stick this all the way from 10. Cadian knows still 4 seconds to spare. Wait, he'll get tapped out. Yeah. N-are timp, mă, n-are timp. Nice shot. We'll give him that. That's why Cadian plays it so patiently. Nobody wants to take a duel versus Spinks. 3 kills in the round, but not the clutch. Yeah, they won't grab that. That was actually Chiar sunt curios cum se joace Cadian ăsta pe scenă. Mi-aș dori să ajungă să prindă scena, sincer. În Danemarca. Ar merita să prindă scena, dar să vedem. Vitality had people in all the right spots, and they got the kills they needed, that even though 2 were spotted in the ramp, they weren't going to get punished for it later. But as we can see, there was a kid involved. Spinks only needed 1 bullet to be able to pull out that 1v1 in the end. Să nu jucăm Anubis, asta îmi doresc. E bine de știut, nu o să te aleg în echipă Robine, ci o să aleg Anubis împotriva ta. And e bine de știut. is such a good map for both of these teams to go head to head on, of course. Unde pleacă Cadian? La Liquid, din câte am înțeles. L-au pus pe bancă pe OC ăla, o să rămână NaVi, o să rămână NaV. S-ar putea să vină și Twist, e Cândar, Cadian și mai au încă unul și e super strong. Așa se vorbea la un moment dat, dar Face partea să rămână împreună, având în vedere că câștigă tot, deci nu știu ce să zic. I actually hadn't thought about that angle. This is Dupree versus Vitality. I always think about the one guy who got to leave with the playbook, right, as opposed to the team that gets to play against him. Da, ar părea o echipă foarte bună pentru Liquid, no joke. Foarte, foarte bună. Yeah, and you know I'm selling it to the highest bidder. Hai să vedem. Heroic opening match versus Vitality. Așa, au forțat toți, dar Zivu și-a păstrat mai mulți bani ca să-și ia AWP în cazul în care nu merge forță, bă. Și-au luat că avea asta, avea bani de 4, mă, Sphinx, incredibil. De fapt, da, a omorât 3, a păstrat armura. Și-a luat direct S, că... Single M4A1S for Spinks. Interesting buy coming out from Vitality. They kick it off with 3 kills, and the M4 hasn't even been unraveled. Cadian thinks he can slip out through Squeaky again. Will catch him on the reload. Spinks kind of offering that one up. Cadian's trying to recover, and he's doing so nicely. Flamesy low health, but gets away from the nade. Cadian peeks out, and ZywYY hidden in Mamă, vezi că dacă dădea nade-ul ăsta bine, l-a omorat și pe ăsta erau bine după. Dar n-a dat, din păcate, au câștigat Cloud9. Cadian nearly saved that entire situation by himself, even with Flamesy being as close as he can now. Arsenie Boca cu barba aia. ZywYY is thinking about Tessus. Tessus pre-aim a little bit too wide. Oh my god! He survives, 9 health. And instantly into walking again, not knowing exactly where Flamesy could be playing from, and with 5 HP, you know. Și zice merge pe pistol aici? Damn. Okay. Întrebare mică, și zice merge pe pistol Tessus aici? Things are confirmed here. And I think I like Flamesy's position, how he's playing it, and I think he just got audio. Wow, but he gives the timing back. Maybe TSS could slip through. Maybe he didn't. Maybe he didn't get audio. Flamesy still flirting with it. Smoke grenade goes ahead. TSS. Oh, he's making sound. But Flamesy has the element of surprise. TSS gets back in through vent down to B, putting as much distance as possible between him and Flamesy. And with that Molotov, the chase cannot come through. He's got to wait it out. Now, again, comes down to a bullet. But still no kit, just like in the pistol. Mamă, ce rundă incredibil. And Tessus plays it 1 step safer. Still doesn't know that Flamesy was there inside a lobby. Yeah, but he had that hunch, right? All the utility usage. But still, TSS has escaped. Now, the door's never open, so he couldn't have gone back through the control side. He's either backside or all the way ramp or here in dark. And Flamesy knows there's those 3 options. He clears backside first. Now he's honing in on dark. Oh! It gets weird with the shadows, but Flamesy picks up the kill with enough time to boot, and Vitality bounce back after pistol. It's a bit of an awkward play here for TSS, because the bomb is planted backside, and as you just pointed out, he had the door open. Control side wasn't heard open. There's nowhere else for him to hide, and he could have made it back. He wouldn't have played in the ramp with the bomb planted there. Sincer, asta e o rundă la care chiar se scrie nice try aici de mult. A fost o încercare ușoară. Te prai de Wonder a jucat foarte bine Wonder. M-am uitat cât a avut per total la eveniment. A jucat bine un Wonderful, ce aveți bine rău de tot. Position that he could have caught
flames you out from was playing up on clock. If he had jumped up and flames cleared it. 1.30, 62 cu 41. Hai mă, n-ai ce să reproșezi, impecabil. Cea mai bună schimbare post făcută ever, să mor. Prea că cel mai bun jucător din istoria jocului este un jucător să faci 1.30 pe un meci, nu poți să te superi. Așa că bine reușit, mi se pare că e vorba că n-a jucat neapărat, că s-a poziționat foarte bine, adică a citit jocul, s-a pus în poziții bune în care să-și obțină, în care se bată bine cu ei. Are 18 ani. You know, my expectation coming into this match is that it wasn't Da, going to be too bun. competitive. Unfortunately, I just think Urmează ceva eveniment seara asta la mega mult, da, Gaming Video Awards la 7. Live la Mădălin pe canal, ceva de genul. Cred. I don't really see Da, la Mădălin. teams outside of phase and complexity making finals. That's sort of just that's all I've got to work with in terms of data. And yeah, like you're saying, with all the roster changes, it's hard to predict almost anything else. But you know there is going to be a story that we don't anticipate to happen. Like that's without a doubt, there is going to be some miracle run. Plantul ăla a salvat mult pe Heroic, sincer. Magic way in which the chemistry just lines up de ce mergea perfectly pe on pistol? the debut. Spune-ne și răspunsul. Pentru că îl știau acolo sub scară, iar ca să facă rotație mai repede, a mers pe pistol. În cazul în care apărea în față să tragă, ideea e că ai viteză mai mică, mai mare pe pistol când mergi pe shift decât în momentul în care mergi pe armă. Și atunci el a mers pe pistol ca să ajungă un pic mai repede. Când ai și o fracțiune de secundă, dacă îl surprinzi pe adversar, el de-aia mers acolo pe pistol. Dacă ieșea în față, trăgea, poate îl omora cu un clonz dacă îi dădea în cap, dacă nu, dar scopul, teoretic n-ar trebui să fie nimeni acolo. Și atunci de-aia a mers pe pistol. Erau și niște șanse să fie acolo și de-aia n-a mers pe cuțit, adică, na. De-aia sunt unor jucătorii pro că stau pe cuțit în mijlocul hărții, că încearcă să repezeze fără să fie auziți mai repede. Contează, ajungi mai repede un pic, că efectiv contează orice mic spațiu pe care îl obții. De la care ai și cu ținta unde se gândea că o să fii, tu știi deja trecut de ținta lui, l-ai spart, nu? Ex-teammates as well, those two, Mezzi and Floppy. Salut, Alex, bine ai venit. Oddly enough. A bit late, but never late. Everyone's back. Te pup, Ștefane, mersi de gifted-uri încă o dată. Zi frumoasă să ai, te pup. Te aștept mâine la 11. Ne spunem, acum le zoom, ne spunem un info mic aici. NaVi. Dar nu merge tastatura, bă, mi s-a băguit. ZywYY finds its mark. Also saw the players crossing, but can't stop them. Ooh, but the bomb did get dropped. Cadian dropped it. Oh, that makes things so weird. They've got a smoke grenade on Dupree, but it's not enough to actually fully cross. Now you know there's a player on the rooftop of T-side as well, so Spinks is able to lock in. ZywYY still has his angle from outer. Mezzi supporting from hell. They can't use their one smoke to get this bomb back. They need that for lower, so they're in a very tough spot where they're barely just thinking about, can we even survive this round? Let alone win it. They'll go and try to grab it, but yeah. Felt like someone was going to have to pay the piper. Did the bomb? Okay, no, it got picked up. Excuse me. Este după cel mai mare jucător din istorie. Are cele mai multe major, dar mi se pare că cel mai mare jucător din istorie. Adică, pur și simplu s-a nimerit să-i facă transfer și să joace și, adică să joace și cu Vitality, nu că s-a nimerit, că nu pot zic că are o gura neapărat la major. El în speță sau ceva. Dar nu mi se pare că e mai ceva mai presus decât, de exemplu, Device. Device mi se pare overall mult mai bun decât Dupree și a avut un impact mult mai mare, chiar dacă și Dupree era al doilea star player din echipă. E cu Floppy, mersi de abonare, bine venit. În 3 meciuri, 2 banați pentru Smurf și 1 de hacking, respect Face It. Mai să vă și cați pe Face It, frate, că oamenii chiar se implică pe o parte de Smurf și de astea. Și tot, adică chiar încearcă să găsească să dați dacă faceți reporturi. That actually incentivizes what we saw just now, which is not using smokes at all. Not elicit a reaction to take open fights outside, but then it leaves you open to ops, which means you might see ops start hell more often. Pariez de obicei merge și nu. Am spus ultimul meu pariu. N-a mers bine, n-am mai pariat din 2020 era, nu? Sau 2021. Am pariat atunci pe All Stars cu Quantum Prodigy, parcă. Rejihi. Un pariu de 200 de euro, never again. In the first 20 seconds, never again, just because they work and there's no way to counter them, and now people have to come up with new ways to use them. Also, just less smoke spamming in general. I think that's one of the changes that I'm still super happy with. Either A, giving away your tracers and positioning. It's so much easier to fire back through smoke, but Vertigo, maybe it does have a chance. The smoke spam's also an angle dominance privilege, right? If you're spamming from far away, then you're fine. Like, you don't have to worry about the people who are inside the smoke. But
If you're close up, it's way more risky. Oof, what about inside the flames? Getting torn apart within Hut. Cadian's got a team kill in the middle of it all. This one just, again, falls flat, but not equipped really for a chance. They just try to pick up a tempo in upper. Everybody's ready to hold this one back. So Vitality, so far so good. Sort of a tough veto to have to pick nuke or feel like this is your best chance when you're going up against Vitality. Feels like Cadian's got his tie on, but not sure everybody's on the same page right now. The rest of them have those wooden bow ties. Yeah. Yeah. I wouldn't recommend. No. Te revin în 2 secunde înapoi. All exchange towards ramp. Heroic not following through just yet. Toying forward. Flash comes down. Mezzi's not going to take a risk, and neither will ZywYY. Straight up into heaven. Let them have it. Lets Mezzi lock into lower sight. Flames to support, but they're trying to juggernaut into these positions early, but they're always losing material along the way. We're not coming out with heroic 5v4 plus map control. Only the latter. 4v5 and a few nades. Cadian's full belt now starting to get chucked out. Mezzi has lost his support over towards single door. It's a fast rotation from flames to double instead. Great to draw attention away from Mezzi, but no way. Zyphon's double kill with TeSeS on a single frag. This starts to bring it back. Where's Apex? They're going to hear the rotation back, but there's no CTs up here to stop them. No, instead we've got both of Vitality's players over towards Secret. Out of audio range, but Dupree's already posted on main, so beautiful little rotation there from Cadian, calling it back from ramp through lobby. We didn't get to see the Zyphon double, but damn, is that ever instrumental. Yeah, that's nice from a 4v5 position. Interesting with Zyphon, TeSeS, and Dupree, and Cadian, the amount of potential entry potential you have. Department of Redundancy Department. And associates. Looking to punish the escape, but they're going to go save it in secret instead. And there we have it. Heroic second round on the board in this T side. I remember being in it was a bus to the after party from some event with all the Copenhagen Flames players, and I was like, Jabby's got the best aim on your team. And everyone in unison said, no, it's Zyphon. Really? Yeah. Ooh. Who says sprays are broken? Ce marf, am lăsat mașina reprezentanță să răspundere la telefon. Frumos, frumos frate, frumos. Apex frustrated probably Asta îmi because he place died să to the văd. bomb. Cum s-a descurcat timea, a jucat bine două hărți, una a jucat prost, dar a făcut ultimele 3 fraguri cum ar veni, adică a câștigat ultima rundă singur. Ceea ce a fost important. Overall, eu zic că a fost un meci bun, 1-0, mi se pare bun. Da, mai bine, dacă ar fi jucat bine pe ei și cu siguranță avea un rating mai bun, dar overall a fost bine. Versus un Cloud9 care, repet, mie mi s-a părut că a jucat bine, nu știu ce lumea zice, domne, că nu mișcă versus alte echipe, că de-alea. Care mi se pare că a fost strong. Ca puțin așa, la inspecție. We've still got Spink's backside. Flames triple doing I-am pus să-mi fac un plastic, să nu mai păre. Is here to offer a helping hand, but Squeaky Door is Dar shut. nu au chef să răspundă. Shuts them out of the A site. No chance. Try again next round. I don't know. No problem there. I don't know, nu știu ce se întâmplă. I mean, as long as someone backside shows presence, like we saw that, extinguishing the molly, it takes some attention away from Tetris, where Flames is playing from. L-am sunat pe băiatul ăla, același număr pe care m-a sunat. Nimic. Opa. We don't know if that's accounted for the CT side or if he's running out with his teammates, but that helped. We got the hype coming in from X-Taz. The clean one from Vitality. The quick upper hit falls. And now we're on a low util buy for Heroic. Low guns, low util. Zai was not having any of that. Op is indeed outside of main. Deep frag and a smoke. Mezzi's gonna have his hands full. It's majority pistols. Ooh, but they get through. Dupree and Shush. All you need's that one. AK-47, double headshot off the play. It's the Israeli duo versus the 3 Heroic players as they just bombard into the B site, and Spinks is met by a molly, so he has to hold off.
but they're going to double up on double doors. Dupree's still limited. 3 health at a Desert Eagle. No more util here for Heroic either. But the counter-terrorist looking to block off one side. Flames a second through the door. That one bullet needed to drop Dupree's enough. And it comes down to TeSeS. He lost his last clutch versus 1. This time, it's against 2. Sees a sliver of Spinks, and Flames is back on the bomb. It could have been. It could have been the lineup, but instead it's the retake. That was 2v3. That was such a classy flash out of Flamesy. You see it lands on the opposite side of the door, so he can swing all the way through without having to turn or worrying about it whatsoever. And that's because the T's try to set up one of those good post plants where they have the control door open and they're playing on both sides of it just to try to maximize the fact that they've got one guy on a pistol, one guy on a rifle. Look at that. No chance for Shush to fight back. I think he closed the door with the flash. Yes, he did. Insane. Insane stuff. Yep. Yeah. ZywYY, stamp of approval. Very sick indeed. Spinks, 12 frags. Flamesy, 11 frags. That's the kind of creativity that they wanted Flamesy for, 100%. And the door wallbang, just, you know, the cherry on top. Through the box, 26 damage. And a warning. They're going to try to pick up that pace. Only Shush gets ahead of it. There was a chance. Single bullet rings out, but off the mark. Apex smoked. Wait, there's somebody in decon at the moment. Yes, there is. Yes. Oh, Apex, you let him by already. He should have known. Definitely saw him. Gets a little weird. Mezzy sliding down to double doors, catching TeSeS as he tries to push around to smoke. A few gaps in awareness. Didn't know that the doors were open at all, but should have. Late lurk from Zyphon outdoors confirms that Flames is still upstairs. Retakes on. Mezzy's got positioning. Bomb nears the halfway point. And as every second passes by, the odds swing to the favor of Heroic, but that damage is big. Shush is barely standing. Still, he's able to take down ZywYY. Dupree offers up a frag. Mezzy's gonna have to close, and it's Shush from the back of the site. Instrumental. 1, punishing Apex as he kind of haphazardly walks around the site, and then 2 kills from his anchor in the back of the bomb site to close out the post plant. Yeah, we'll call that a small mistake from Apex, and a weird one just because he saw that Shush, you know, got let through. And then also took a spray battle with these guys behind the smoke, but, you know, I'm sure he had an inventory of somebody that was going around the other side. So opened himself up to a little bit of trouble, got punished for it, and then Shush closes the round as his nemesis. So at least allows the half to get interesting. Ooh, it's a vent drop. At least that's the intended target, but TeSeS isn't going to get anywhere. Dupree's stuck behind the vent as well. Whoa! Managed to get down. He called it, I think. It's the bomb at least. And Cadian just caught ZywYY, so things get a little more interesting. I think Mezzy has to be pretty careful here. If he plays a rotator spot, they're definitely going lower. He missed a chance maybe to get into a really cozy spot in the back of the site. Otherwise, you know, he's going to get the molly and smoke on both sides of the ramp, and then he won't be able to fight. Could be a chance if Heroic figure this out, but no tells just yet. And the bomb's just lower by itself. No one's dropped down, and the bomb gets dropped. I think Dupree was going to head back into the vent. Nobody was there to help him. No, it really felt like Heroic wanted ramp first, but then that's just left Dupree on an island on his own for as long as it did. Yeah, it's quite a perilous journey to be over there when ramp hadn't even been established. Situations like that happen. M-auziți? But now it's full control for Vitality. As he back turned to all those dangerous spots. Remember, you know, he was the one with the bomb as well, so poor Heroic. It's a recovery mission that's not going to happen. Mezzy and Apex pinch on the 2 ramp players. Ramp is all for naught, and Cadian saves the op. So it is Vitality right back to winning ways. 3 times on this map. We've had Heroic win a round, instantly answered by Vitality. Total control of the CT half. Am pus să iau mâncarea și sună la reprezentanță. Bineînțeles, mâine voi afla mai multe. Quick round win, but overall, it's looking much more healthy and sustainable. Și aș vrea dacă nu cumva câștigă NaVi să câștige Heroic, ar fi frumos pentru Cadian, to be honest, să câștige la el în fața propriului public, să zic așa, chiar ar fi frumos. We're getting close to rounding up the half, and
you want to hold your breath for half number 2. But it's been a good start for Spinks at 14 kills already. Everybody getting caught walking around. I did 250. I spun 250 degrees. Yeah. Losing that one in the mid round. I remember having Katie and Dupree both on the Launder Show season 1, and they both put up times on the leaderboard, and both just wanted to know what the other one got. Oh, that's all they cared about? 2 different episodes. Ooh. The only thing they cared about was beating each other. Man, the inter-Denmark rivalries are real. Yeah. It's the incestuous revolving door of Denmark. And it just keeps getting more and more dramatic, you know? And exciting, yeah. Yeah. Gotta love Counter-Strike for the roster moves and drama. It's so good. It doesn't end. Yeah, most sitcoms usually fall off, but ours just keeps on giving. Nade for outer. Yeah. Finds its mark in Tesses. Zywoo's been putting himself in good spot. Oh, Apex goes down. What? Jumped up, I think? Yeah, I think he was up on the... Wait, yeah, I think he was jumped up. Looks like a smoke frag, but... All right. Knowing Apex, he was probably yelling at them outside. Shoot me, you bastards. Here comes Spinks' challenge. Ooh, ahead of the flash. Sorry, boys, main's closed. That's Cadian with an AWP, dropping off of main to try and go close combat. That's the one weapon that they were looking to bank on, barring pistols. Ambitious, to say the least. ZywOo makes sure to be the second stepping stone in the attack onto that A play. It's Spinks with a double, ZywOo with a double, and Heroic with another round loss. Yeah, vedeți că nici zivul nu rupe momentan. Want to try to go, and I mean, I guess abia 47 înainte de runda asta. Massive element to this where it's not heroic with everyone who knows all the plans. Chiar sunt curios cum o să joace și zivul, sincer, la turnele astea mari. They're trying to keep the same chaos, obviously, but with an interim roster, so with the simplicity comes Vitality's experience shining through and just very stable on all their setups where these kills just look too easy. Did you know that ZywOo has been practicing with the follow recoil crosshair? He must have learned that from Steel. He's been using that. Apparently it's good. If ZywOo becomes a world-class rifler, if he wasn't already, then you know why. But no crosshairs needed with the big green. Very impactful kills from ZywOo this half. Like all the openings outside. Won this round with one hand. Oh, nade getting thrown. Oh, they're coming out. Luckily, Spinks can handle his own. Gonna get burned out from the vent, but just the remnants of round 12. Final round of the half heroic. They want that fourth one, but it's a 2 versus 5. So, you know, a flash in the pan 3 times and heroic get burnt in response each of those 3 times. Their map pick. But like we started this match by saying, you know, feels so pinned against the wall if you're taking Îi văd bine pe Heroic, au nevoie neapărat de pistole, altfel e groasă. Cadian's going to try to hope to get something done towards ramp. They're giving him a lot of space to do so. His teammate gets caught out. Mage, în schimb, văd că debutează bine, au 4. Decent. But I don't know about with 25 seconds. Apex at bat. It's going to close the show for the first half. It is a 9-3 scoreline for Vitality, starting off the fall finals with ease. Cine ar place nou? Electronic. Electronic și la NaVi cel mai bine a jucat Wonderful. Deci, nice. Rup israelienii măcar aici dacă pe teren nu se poate. Băi frate, băi ce bully. Ce bully facem. Voi story că mănânc, dar ați dus că am venit de la sală direct pe live și n-am apucat să mănânc nimic. După pauza asta, când începe meciul, să nu vă las așa să vă uitați la ecranul ăsta și să nu vorbesc un pic cu voi. O să termin și eu să mai mănânc niște felii de asta din pizza.
Because this is what we got. Se mișcă vezi bine, dar ridică un pic și echipa. Dai seama că o să ridice un pic echipa. Ce ai? Trag bine rău și Flamesy și Sphinx, amândoi buni. Uite, la fel, Flamesy și Sphinx jucători care, pana mea, când au fost aduși în echipă, gen când erau Magic și cu Dupri, mă rog, n-au fost amândoi când a venit fiecare, dar așa nu te așteptai, zic, domne, vine ăsta. Da, uite, vezi, vin niște jucători de ăștia și te aruncă în aer. Dacă ți-aș fi zis că asta, echipa asta lui Vitality e bună cu Zivu, Sphinx, Flamesy, Mezi și Apex, ai fi râs, zic, aia, echipă irelevantă, da, uite, e între cele mai bune echipe. Vezi? Poate și o să fie și cu NaVi. Dar momentan, cred că la problemele la NaVi momentan sunt de meta, în punctul meu de vedere, cel puțin pe... Adică nu neapărat, acolo au fost de pistoale, câteva detalii de-astea, că pe Inferno zic că puteau să-i bată pe Inferno. Pe Anubis a fost super close. Na, a fost un derby corect. Deci tu, cadrele astea cu Electronic stat de vechi încă juca la NaVi, incredibil. Ia uite, și cadrele astea, vedeți, cu Vitality erau cu Magisk încă. Erau cu Magisk. Îmi place atât de mult la Blast că începe mereu, că încep meciurile mereu repede, poate implementează PG-le la Major, asta ar fi tare rău. Să nu stai gen la începutul meciului și pe începe următorul, să ai activitate, să nu stai gen, stai așa, mai aștept, mai... Să n-ai ore de alea pauză, cum ar veni. Este finală Vitality cu FaZe, ziceți voi? Da, teoretic par cel mai strong echipe, dar vom vedea. Să vedem, eu zic că dacă Heroic iau pistoalele aici pe counter pe nuke, nu știu ce să zic. Deci la clanul, după harta asta o să mă retrag pentru că trebuie să mă pregătesc să merg la GVA. Trebuie să ajung până la 7 acolo să fac și o baie pe cap, că am fost asta la baie de capul meu. Ba da, să zic, după harta asta plec. Never any dominance, hell, even one of those rounds by way of 4v5. So this has just been Vitality proving that Mezi is Magisk. That they didn't need him anyways. Hell, they don't even need ZywOo today. Or at least they haven't yet. A T-side pistol to try and follow through. It's an ambitious outer to hell wrap, which Zyphon, Shush, and Cadian shut down quick with a kill apiece. Spinks and Mezi make it just Spinks. Atenție mare. This is heroic with a chance early on. Kick off your CT side with the pistol. Atenție mare că nu e gata. Really cast that one fast enough. Every time someone dies, someone else dies. It's over and over again. Yeah. Like a snake, basically. And that was an equally good setup from Heroic, as we saw from Vitality in the first round of the game. So they tried to do something tricky too. Like in the first round, it was a combination of Hut and Ramp. And this one, it was a combination of Secret and Hell at the same time. But because they were watching it and they were listening, they were ready for both. And we see 2 players from Heroic in both choke points ready to stop the rush. We'll see if it matters here. And Heroic can build some momentum off this. Maybe CT side is going to be a little easier for them, for sure. I'm curious to find out, you know, because we talk about heroic and like CT side aggression, and you touched on it super lightly. Tipul ăștia joacă nuke și prima rundă de eco stau în bază ca să discute schema pentru runda următoare. Bună pregătire pentru meci. Thrived and grown. Think about how long it took Jabby to kind of slot into Cadian's system. Took like 4 or 5 months. Yeah. It worked in the end, but it doesn't come easily, which makes sense because there's no other sparring partners you could have had. It's like, yeah. You know, CT side may be easier. You're trying to find practice partners to, you know, fight against Lyoto Machida back in the day. You know what I'm saying? Yeah. Not everybody's a black belt in karate. Exactly. Or John Jones or something who's throwing that many elbows. And so that's heroic. But they have heard about him. SS leaning back, and this one's going to go down nice and smooth. We do get the vent dive. Nu ajung, dă-mă sau ajung la 6:30, cred, nu știu, depinde cum... Oh, who put that there? Why? Was that there? You don't need that.
One less support beam. Valve. Unlucky. We're going to find out it was there. The whole time. No, the whole time. Yeah. You know, he could have just also not jumped. Is that there? Yes, I think it's always been there. Timing. I know someone is opening CSGO right now to find out for sure. I know someone is checking for us. That happened to me. Tweet it at us. The other day I was playing Overpass. I'm in Connector, and at the bottom of the stairs, there's like a big spool in the corner. Yeah. And I swear that was not there. I swear it was new. I keep gaslighting Spool myself. inside a con? Yeah. But you would get, that's how you get on the pipes normally. No, but over in the bottom left corner. Not the one by the pipes. Oh, okay. All All right. right. See what I mean. Come Opening over. kills, ZywOo. He's 9-9, but we had opening outdoor kills with the op. Washed throughout CTs. So the opping's back already. That's the question you had. Yes. Yeah. Yeah, we've seen, there was just like some uncharacteristic missed shots. Back at Sydney, it was the flicks that looked weird. And, you know, we find out that there is a, new mechanic for exactly that. Turns out it is a different game. And turns out he's getting better at it already. Yeah, I've heard a lot of oppers say they're just in a better place right now. Much better place. Degeaba, mă, experiența aia mare nu prea mai contează acum când e un joc nou. Adică, la nivelul ăsta e vorba doar de intuiție. Maybe you should have stuck around, actually. We would have seen... Cadian, loving it? Not exactly sure. Flamesy is. Mamă, ce frag ratează Cadian aici. Rifler in CS2. That's 2 down for Heroic. As Vitality look to touch 10, which is where it gets scary, and Spinks just keeps mowing them down. It's just so controlled. Wow. 2 players downstairs. Nice wide swing. Deletes Cadian. Pause. You know, this is Vitality not sweating in the middle of it, knowing Heroic are going to get aggressive somewhere, reading Heroic as they have faced off versus the core of this team so many times. Apex Ba da, l-au dat afară, după l-au luat înapoi. A fost show de pe lume cu Cadian, știi? Show de pe lume. Agnostic of the game itself, he's just becoming so good over every single month. You know, since there was a period late 2022, he came on, he was good, then he dropped off, and ZywOo was alone again. And then we had IEM Rio in the spring of 23, and from there, for the few months around before the major and during the major, Spinks was right there. ZywOo's right-hand man, stats leader, owning, becoming a better lurker, not going too slowly, all this stuff. And from there has just been continuously getting better and better. Okay. What? Ce faci, băi? Has that always been there? The ground? The ground, yeah. Yeah, I didn't even know you could die from that height, actually. He slipped off the building, he didn't touch it. No, s-au înțeles până la urmă, ea și Stavan, o să plece până la urmă. Au fost șteri din câte am înțeles, dar cumva, nu știu ce să zic. Că și ei, eu cred că au partea lor de poveste, adică, na. Lol. S-a întâmplat cu magii sau la Falcons? It's funny how, like, adică cred că, nu știu, adevărul cred că e undeva la mijloc, real vorbind. Cred că e la mijloc adevărul. Așa simt eu, nu știu. We get 2 players leaning back into the garage. Gun rounds are going to be few and far between here for Heroic if they don't win this one. As is the length of this nuke opening map. Curios care e scopul acest smoke pe main. Heroic aren't really doing anything about these smokes, but they are shooting. Yeah, you take those. Apex will get the trade, but a ton cred of că e damage. ca să pună presiune pe ăștia, cum ar veni. With the tempo, because Apex gets the kill, makes it 4v4, and takes secret at the same time. Would have been denied completely otherwise with the smokes coming up. I feel like also you've lost control of outside if you're Heroic, that far back lane. So now what do these 2 garage players do? Sit here for the rest of the round? Exactly. There's a lot dependent on that setup. The only guys really watching. It's hard to rotate out, especially if someone's top silo or on mini. Like Flames is. Yeah. Dacă iau Vitality-ul ăsta, cred că iau bătut. Harta asta, dacă o iau Heroic, se joacă. Mai ales că mai au bani Vitality. He can actually transition into being part of the attack. That's fine. That's a nice deep smoke, actually. Oh, Apex catching him off with the position. Now V becomes a possibility if the Heaven player da, Sphinx ăsta nu iartă, bă, frate, bă. Headshots after head, 24 kills. Oh, he's on a steamer. Bro, we're 16 rounds into this map. 24-6. Nu iartă Sphinx ăsta, incredibil. Echiparea cum Falcons. Magis. Sphinx is just not stop. Wow. Magis cu Boros momentan sunt singurii care au firmat. Overall from Vitality, identifying all the pieces in place,
taking the right site. Neoficial și And even Snappy. the deep mini smoke that allowed Mă rog, nici Magis nu e Flamesy to oficial drop in teoretic. without being Snappy, even Magis, smoke blind for a Boros second. That was nice. și încă doi. Could just throw one Posibil Lau și încă unul sau when he drops in, but just to make sure to give him extra space, they did that. Ce să fie greșit heroic de nu au vrut să rămână Yabi și Stavon? Păi nu știu, că ideea e că Yabi și Stavon au vrut să-l dea afară pe Cadian. După care l-au dat afară pe Cadian și au început după să negocieze cu Astralis. Și că asta ar fi povestea. Acum... Na. Mai știi. Mai știi cine are dreptate. And that boils down to the level of CS they put up versus their opening 2 games, and honestly, dispatch of Heroic like this, to me it's just the nature of these T rounds. They look so collected, not stressed. Obviously with Spinks being 24-6, I wouldn't be stressed if I was his teammate either. But it's just the tempo of the rounds. There's no rush. All the protocols that they've been establishing over the months of playing together clearly still just intact and doing fine. Cadian ce legătură cu asta? Nu știu că a avut vreo declarație oficială, sincer. To upset this vitality hype train. Nu știu dacă a avut, nu cred. A zis Cadian ceva oficial? Nu cred că a zis. Hope maybe he can put it in position to stop something elsewhere, but it's vitality with good map control already and more of the same. That patience looks good on them. Ce să faci, mă, când are Sphinx 24/6? Ce poți să faci? Cred că e rating 2 direct harta asta. Ți-ai zis la OCA că ar fi șanse să rămână la Falcon? Sunt discuții sunt discuții deschise, poate să se întâmple orice în punctul ăsta. N-am mai vorbit cu el de săptămână, dar... Ready to follow kills, but DIM, uite, scrie acolo meciul următor pe care l-are NaVi. Mâine e de eliminare. Dacă bat. E bine, dacă nu. Băi, zice, dacă ia locul 3 din grupa asta, mie mi se pare că ar avea adversar ok în sferturi, în ideea în care dacă pică cu iterația asta de Heroic sau cu Complexity sau cu Astralis. Mi se pare mai bine decât dacă ar fi picat cu Cloud9 sau cu FaZe în sferturi. They see some moving pieces, but it's really about that M4. Dupree's going to shave one off the back of the play. Big scalp as well, and Spinks down. Then the 2 in the pocket. Still Cadian right where he needs to be. But Mezzi gets away with 11 health and can comfortably plant because there's no challenge to come through main. Dupree does get his hands on a rifle, the one he earned back in lobby. I got canceled. They can push a little bit. Mauling the doorway just keeps Dupree at bay. Zyphon naded down to 17 health. That gets cleaned up by ZywYY, and all is good here for Vitality. Ok, GG Heroic. Yes, Dupree finds a nice timing on the lobby Dacă nu bat pe asta kill. după pe harta lui Vitality, nu știu ce să zic. Try and hold it back, but it's still just too many weapons from Vitality and in the hands of some pretty sharp riflemen at the moment. Hai să vedem. Yeah, they hung on to some clues there. At least they maybe knew that unless they were going for some kind of vent drop and there was no noise at ramp. Okay, they haven't crossed outside. They're going to try to take upstairs. Nici măcar un cuvânt despre faptul că Zivoare 10 cu 10. Dacă avea Mihai 10 cu 10 era... E mediocru Mihai. Dupree can go run away and keep the fruits of his labor. 2 alive for Vitality, 7 map points. Dacă fac ce schimbări ar trebui să facă Falcon, o să fie echipă de tier 1 fără discuții. Dacă mai e încă un jucător, un sniper ăsta de tier 1, dacă e de exemplu pe Shiro, dau un exemplu, Shiro Magis Snappy, deja e echipă de tier 1, direct tens 2 ce ai. Mai ai și 2 copii care trage, dar nu știu ce să zic de Shiro ăsta, care e faza cu el, ce se întâmplă, de nu știu. 10 cu 10 dacă câștigă. I've never seen him yell at his teammates though, or like even have you? Fac care aveți de aceste ce vrem, frate. Maybe it's easier. Maybe it's easier. You know? I only yell at people I understand. That's fair. Bă, da, există asta, parcă e din ce în ce mai skinny. I actually have a photo of you guys watching a video together and laughing that I'm going to use. What? Because you guys always pretend to hate each other, but I know you're great friends. That'll be on Twitter. Că stavăm să acolo ca unuia din M80. No idea. Come on, Heroic. No op on Cadian, but at least there's rifles in everybody's hands and grenades in abundance. Da, wonderful. Top, ești nebun. 10 and 10. Mergem seara asta la gala de primire? Da, Mario. I will be there. While Spinks is stalled out at 24 kills, he is the tip of the spear towards that ramp room.
It's Apex and ZywYY to trade outside. Again, we're getting this, you know, unannounced cross, or at least the challenge. No smokes up. Secret players coming to look for a piece of the action, but they do pull back. This is making ramp room a little more liable, and Zyphin's going to have to be cautious. Nade goes a little deep. Ca tu la Nex ai fost main upper? Am fost și main upper o perioadă, la început. Am fost secondary. Fost și gâlâi și lurker și entry și jucător în pachet și trader și... fizzles out, so we get Heroic moving back more so into the A site. Comfortably on top of the silos and the hut. Cadian towards Secret is helping TeSeS, so it is still Zyphin on his own. We hit 40 seconds. Vitality grouped up in lobby, looking and rearing their heads to go. But where and when? Where and when? Let's see it, Zyphin. Am singur zifonul ăsta, oh. Dat în cablu Flames oricum. Got to get out of there. And this slows down Vitality in a massive way. They have 25 seconds. Ce variație so ai fost aia când am câștigat Adria. So this is a very awkward situation for them. I mean, unless there was some kind of fake, but Blitz. Yeah, perfect rotations from Heroic. Imei și cu Blitz în aia am fost Eagle. Gen bătână Xelo, eu imei și Blitz. Ăștia anul la Serbia, dar am făcut bani atunci. Ce le faci, băi, Dupre? No chance on this one. They get their pieces in the right position, and Vitality feeling like they have la G2, bă, nu mi se pare neapărat cea mai bună idee, dar somehow, adică eu în ce băieții au decis să facă asta. That was very good from Zyphin. He knew they were too slow. S-ar pus să-mi spui, te rog, dacă retragea niște locuri pe pare este ok, poate și n-ar fi ok. Fia Covaci, bă, am văzut și eu că toți zici că și-a făcut, și-a adus rudele, dar nu știu să zic, dacă le au și pe Madden ăla e prea așa, dar că n-are niciun sens. Way more frag than yeah. That's crazy. Thanks, I'm moving. You took I wish it was only the damage, not the frags. It's just comparing numbers. That's what Apex is all about these days. Cred că se referă că are mult damage Apex sau Zivu, cred. Ooh, that's a nade frag plus an upper lurk. Olele. Ce le faci, băi? Se scrie GG pe chat, vă rog eu frumos, că răbăiat 27 to win the game. Oh, dude. Shreds him like deli meat. Just like that. Spinks has decided enough's enough. And with that surplus of utility, there's no chance here. I mean, Apex has another smoke if needed. I love that TeSeS tries to blow it open, commits to the spray and catches Spinks, but it is nothing but desperation now. 9 health. Felt like a matter of time, and it didn't take much time to get here. Vitality open up this series. Attempted knife to close. Bad manners on full display. It's nice to see that Mezi slots right into this Vitality team. It's nice to see the individual coming out of Spinks. Flamesy not far off. Incredibil, a încercat să dea cuțit. Hai să vedem și niște staturi și după voi părăsi chat. Bă, trebuie să ne aducem aminte unde a rămas la only up și să bag nou clip ca să ajung în poziția aia, că nu mai am timp să mă joc acum. Trebuie să mă pregătesc până ajungem acolo, până vine Uber-ul, că, na, dacă mașina e AFK. Ia să vedem ce s-a întâmplat aici. Mă, 114 ADR. Uite mă, Apex se referă că avea 80 ADR. Apex a avut ADR mai mare decât toți în afară de Sphinx. A fost al doilea la ADR, dar și avea doar 9 fraguri. Asta se referă, cred că de asta zicea de ADR. S-au pus stațiunea aia. Mamă, 2 în cap. 2 în cap Sphinx, zici, mă, 2 în cap. 2 în cap, ia uite, zi, vă zice cum ești pe 104. Dat impresiv, ești nebun. Băi, vă pup, mulțumesc frumos că ați alături de mine. Mâine, nu uitați, meciul este la ora 11, NaVi cu... NaVi cu NIP, da? Deci câștigătorul avansează în sferturi care se joacă vineri, pierzătoarea este eliminată, da? Ăsta este traseul, deci dacă NaVi bate mâine, o să joace cu locul 2 din grupa B. Locul 2 din grupa B, care va fi probabil Vitality sau, mă rog, eu cred că una din astea două, de fapt una dintre Complexi sau Astralis, zic eu că o să fie, adică cred că ba Vitality și Complexi și Astralis. Dar vom vedea, bine? Vă pup, ne vedem la GV la Megamall într-o oră jumate. Și
mâine de la ora 11. Cred că într-o la 10:45 mâine să avem așa o cafeluță scurtă înainte să înceapă. V-am pupat. Seara frumoasă, aveți mulțumesc frumos pentru toate like-urile și redonațiile, pentru faptul că ați stat alături de mine pe live și pentru că sunteți aici în fiecare zi, fiecare cum poate, cât poate.